Ia să vedem, oare merge acum? Stai să pun aici găulul. Gata, cred că ar trebui să meargă acum. Nu cred că ar mai fi vreo problemă, ceva de genul ăsta. Cred că o să meargă totul bine și frumos. Pornește live-ul, l-am pornit deja, bro. L-am pornit, e totul regulă. Bă, bine că n-am lăsat muzica asta de pe fundal, pentru că avea copyright. Gen, ăștia au băgat o melodie copyright pe fundal și nu înțeleg din ce cauză. În fine, haideți să vă arăt în mare parte care sunt echipele și ce trebuie să votați voi. Imediat, ca să șterg live-ul de mai devreme, că probabil multe o să mai intre pe live-ul de mai devreme. Îl șterg pe acela. Deci, ok, bam, am șters. E perfect. Like-urile, bă, dar like-urile nu merg? Sau care e faza? Nu cred că am pus eu. Da, trebuie să iau neapărat ăsta de la live. O secundă, numai puțin. Așa, îl luăm de aici. Și să punem linkul. Deci avem așa, băieți. Deci fiți atenți aici. Bun, perfect, tăticu, au început? Gata, mă. Ia vezi, mă. Ia vezi talent. Bă, da, cât de bine se vede, nu vine să credeți ceva, cât de clar. În prima fază, aici, avem așa, Zeta Division, TTMN, STMN, Tinqueso, Tribes. Bine, înțeles că dacă n-ați votat până acum, probabil mai mult ca sigur o să votați în timpul meciului, adică așa va fi de fiecare dată. Eu votez pentru prima, aici e o bătaie, bă, e foarte tare bătaia asta de aici, gen, între Zeta Division și TTM, adică Replitotem. Replitotem mi se pare foarte bună, dar eu consider că Zeta Division se duce până în finală și fac și la finala, eu așa consider treaba asta. Deci pot spune faptul că Zeta Division aș vota prima echipă, uite, hai să încerc să votez să văd care este procentajul. Deci 60% Zeta Division și TTM-ul 40%. Ceea ce sincer e destul de mare procentajul pentru Zeta Division, eu zice să votăm Zeta Division. Pentru că mi se pare foarte, foarte bună echipa. Oricum asta e ca și cum ar fi o finală, frate. Consider faptul că în finală se va duce Zeta Division împreună cu... cred că cu SK-ul, frate. Ori SK, ori Tribe-ul. Una dintre Tribe. Ori EU, ori pe America. Da, mi se pare extraordinar de bun. Deci chinezii de la Zeta Division sunt prea buni, frate. Sunt prea buni, sunt roboți, efectiv. Nu știu cum să vă zic, sunt geniali, sunt geniali. Copilașii. Cred că o să încerc eu să dau puțin mai tare. Ok, și cred că și la voi ar trebui. Ia să vedem. Să dau mai pun... Ok, cred că așa. Sperăm că e bine. Și în regulă. Poate eu n-am niciun chat pe aici, nu am nimic. Mama, n-ai de frate să face faptul că nu am chat pe ecran. Nu punem și noi chat-ul așa frumos ca să-i vedem pe băieți? Bă, da, 400.000 locul 1. Bine, dacă stai să te gândești, banii ăștia se mai duc și la antrenori, se împart și între ei. 400 împărțit la, să zicem, dacă sunt 4 în echipă, iau 100.000 de căciulă. Dar mai sunt și taxele. Ia, fii atent, deci ăștia chestării au votat Zeta Division, TTM. După aia în a doua este STM, nu așa am votat și eu pe contul mare. După aia Tribe-ul și SK-ul, da, cam astea sunt. Cam astea sunt echipele pe care și eu mizez, sincer, astăzi. De Zeta Division, după aceea STMN-ul, după aceea Tribe Gaming EU, după aia SK-ul, dar e bătaie mare de tot și aici, și ăștia de pe America sunt foarte buni în Tribe. Gen cele mai tari meciuri și cele mai tari echipe din lume. La momentul de față, Tribe. Acum nu știu ce să zic, nu mai puțin că nu aveam chat-ul până acum, să vă văd și chat-ul. Băi, deci așa singur mă simt dacă nu am chat-ul aici, bro, și nu pot să citesc din comentariile. Bun, tăticu. Mă duiam la skin-ul, că am dat predict și eu l-am luat. Trebuia să fie price pool de 2 milioane de dolari, dar au schimbat. Cum jocul a murit în februarie, a anunțat 2 milioane de dolari, da. Zeta 1 vs Zeta 0 finala, merg mai words modă. Da, mă, zici tu, Swarm, treaba asta? Nu cred. Eu zic că Zeta Division, nu, 0, nu cred că se va duce, bro. În finală. N-are cum să fie finală de asiatici, n-are șansă. S-a licuit tematica sezonul 15, că va fi un sezon de Candyland, adică bomboane, dulciuri din astea și va fi un brawler legendar. S-ar putea să bagi un brawler legendar, că n-am mai băgat de foarte mult timp, dar s-ar putea să
S-ar putea să avem și un brawler gratis, unul legendar și unul gratis. Știi că vin sărbătorile și așa au făcut în fiecare an. Eu zic Z1 vs Z0, dar țin și cu SK-ul. Bă, vedem ce și cum se va întâmpla. Se vadă și ele? Dați un like acolo, poate reușim și noi să facem la loc 1000 dacă se poate, că am dat drumul la un alt live. Uite, după ce l-am șters, ia să văd. Unde votez? Ah, ok, să vă dau link-ul, boys. Acesta este linkul. Intrați pe site, vă conectați și voi trebuie să votați echipele. Odată ce votați echipele, voi puteți să câștigați. Dacă ați ajuns la 1000 de puncte, o să iau web-ul de aici. Dacă ați ajuns la 1000 de puncte, ați primit skin-ul gratis pe Tara. Eu l-am luat deja pe toate cele 3 conturi. Vedeți că am 1000 de puncte, deci am reușit. Dar gândiți-vă doar puțin că ultima zi asta, dacă votați MVP-urile și dați predicții la echipe, voi puteți lejer ca să luați skin-ul gratis. Ia vezi, mă, vine la care seamănă cu fetița. Uite la din mijloc, frate. Bă, frate, deci e așa ciudat copilașul ăsta, nici nu... Adică e băiat, clar, dar... Bă, zici că e fetiță, bro. Cum arată? Să vedeți cum stau, deci stau oamenii pe margine așa, uite așa stau cu tableta. Așa stau cu tableta, bro, și joacă pe margine. Cu degetele, uite așa. Sau se pare că au schimbat model. Mamă! A, nu, n-are telefon, nu, tot tableta, ok. Uite, deci fiți atenți aici cum pun tableta, bro. Eu nu știu cum poate să stea așa cu capul jos și nu amețesc. Să stea așa în jos, bro. Uitați-vă cum țin tableta. E gen eu tableta când mă joc, o țin așa, frate, gen spre mine, știi? Uite, stau așa. Pune pin cu likes. Ah, da, o să pun după aceea, bro, imediat. Că iau ăsta pe ecran aici. Și pune imediat. Ce vrem să mai fac, e întrebarea. Eu nu pot să joc din picioare, ăștia cum naiba pot? Ah, da, și asta trebuia într-oameni ca să joci din picioare, asta e clar. Ai luat pinul exclusiv legendar de creator de conținut? Nu. Deci în momentul să votez, să și băgui site-ul. Mersi pentru 600 de like-uri, uitați de butonul de like acolo, boy, să faceți și 1000 la loc dacă se poate. Că am făcut 1000 de like-uri și uite, bă, că a trebuit să șterg live-ul. Ia! Repli totem! Mamă, foarte bun și ăștia de la repli totem, man. Mauri, Joker și Maro. S-a tuns, bă, ăla e nebun din dreapta. Cum se cheamă, Maru sau Mauri? Că tot timpul e în corp. Bă, s-a tuns ăsta, frate, că avea părul mai lung. Wow, Mauri ăsta. Ok, tot timpul e în corp. Îi stătea mai bine înainte cu părul lung. Așa stai eu pe telefon, ca așa de la Zeta. Pinul ăla luai dacă mergeai la Paris. Da, cred, posibil. Ăla e Mauri, da. Poți să mai dai link-ul? Ăsta este link-ul de la site. Aici trebuie să votați. O să fie nebunie, bro. Deci astăzi o să fie nebunie. Cele mai bune echipe, finala cea mare. E băguit. Da, mă, uite royale, bro. Nu știu de ce m-a să scriu. Bro, n-ai avut bani, n-ai avut hype pe canal, bro. Că m-am uitat eu personal și nu s-a întâmplat nimic legat de treaba asta. Da, ok, deci live-ul ăla s-a șters de pe canal, e bine. Am votat TM-ul. Bă, eu zic că chinezii ăștia o să câștige și o să rupă topurile. Ascultați-mă ce zic. Nu i-ați văzut cum joacă. Sau poate că i-ați văzut cei care încă vă uitați la brosa și v-ați uitat zilele astea și ați mai votat și pana mea. Dar voi nu i-ați văzut, bro, cât de robot sunt. Dar preconizez că o să fie un 3-2, gen în runda asta. Sunt sponsorizați, da. Uite, au degetare exact. Bro, boys. Ia uite. Sunt cele mai bune, bro, dar trebuie să te obișnuiești cu ele că se alunecă prea tare degetele. Deci, efectiv, ori îți iei degetare, ori dai cu făină pe telefon sau pe tabletă ca să-ți alunece degetele, ești nebun la cap. Altfel n-ai cum să ai movement, bro. Deci, altfel nu ai cum să ai movement-ul astora. Să-i vedeți cum se mișcă și cum se feresc de hit-uri. Efectiv nu ai cum, uite și ăștia au degetare. Bro, toți au început să aibă, bro? Vorbesc serios? Uite-l. Uite-l, bro. Dar se vede aici foarte, foarte bine.
Deci toți au început să poarte. Camera să se vadă puțin mai, că acum nu mai sunt pe joc. O dau default să mă văd și mai luminat. Ok, e mai bine așa. Deci 61 Zeta Division și TTM-ul 39%. Eu de-aș avea 120 de Hz ar fi momentul genial. Da, contează foarte mult 120 de Hz, ai dreptate. Mulțumesc pentru aproape 700 de like-uri. Nu uitați de butonul de like să faci noi 1000. Vă rog mult de tot dacă se poate. Să revenim cu 1000 de like-uri, boys. Stai să pun aici. First big bonus from reply totem. That's an interesting way to go. And I think it's also a little bit less unusual when you see that they've also gotten rid of Stu. Stu at land, he's very, very powerful and definitely a favorite for reply totem, but they didn't feel like going for the first pick. Ia uite ce efecte speciale le-a făcut, gen când iau ăștia brawlerii. And with B, you have to be breaking open these walls. Not as popular the pick double swoosh in particular. Mersi mult pentru abonare, bă, dar nu am și eu ăsta la aici. I think it might be quite straightforward for reply totem to go ahead and pick those out, but this could be a trap late in the draft so that reply totem is forced to run some of these short range and more wall breaky types and then Zeta. Că vreau să citesc numele abonaților, gen cum am pus în descriere acolo, cum am pus în ăsta al live-ului, că citesc numele tuturor. Vreau să citesc numele tuturor, bă. But if you can double down and take the chicken snap flavor on the lane, make it happen, and we'll see that Buster as a final pick, which is a brawler that's still a little bit of a question mark. It's rated quite highly as of now, but to be fair, most teams haven't quite had the chance to see the full extent of the full potential of that brawler just yet. And he's going to rely, I think, a lot on those bushes. This is one where I might expect to see a Colonel Reps or something like that. It's definitely an mai putem lua skin-ul dacă nu am votat în primele zile? Sigur că da, bro, ce ai? Păi 1000 de puncte și mi se pare că dacă tu votezi MVP-ul îți dă 100, da? Deci doar dacă vii și votezi MVP-ul e 700 de puncte și doar trebuie să dai predict la vreo... Să răspunzi la întrebări, să dai predict la vreo 2-3 echipe, sincer. Brutal că va fi pe 10 decembrie, că așa a fost în fiecare an. În jur de 10, 11, 12 și pe 17 prea târziu să fie. Și dacă nu-i pe 10? Dacă nu-i pe 10, bro? Dai un like și un subscribe. Ia, a început meciul deja? Hai, bro, să-i vedem pe băieți. Deci doar să vă uitați pe Zeta Division, ok? Doar pe Zeta Division să vă uitați și analizați. Da, cum să fac eu? Se ducă să de pe ecran gen brawlerii? Sper că da. Ok, perfect, nice, ca să se vadă cum trebuie. E regulă, bro. Deci ei iau Buster-ul, ăștia joacă Colet și cu Penny. Mamă, ce am vrut să zic că e double Colet, dar pe bune de nu seamănă cu skin-ul ăsta lui Penny cu Colet. Marui pe bush, fii atent aici, tactică. Mamă, zi de bucur! Bro, nici zici că nici n-a fost, ești nebun? Câte momente și rapiditate să ai vede? Pe hit. Nici ce să-l mesur pentru abonare. Și acum gata. Deja sunt acolo, pune tureta, îi încurcă. Natalin, dacă sunt acolo pe mijloc să... Deci fiți atent, uitați-vă la chinezul din stânga. Din stânga, bro. Nu știu cum să fac ăsta cu like-urile, bro, pe unde să le pun. Dar se văd, e ok. Acum uite să le fac pe ăsta mai bine. Deci uitați-vă la chinezul, frate, cum face. Uite cum face cu degetele, gen. Tremură și aici, bă. Zeta Bilai mi trimite link-ul odată. Ăla cu părul pe față mi se pare cum vede. Nu știu. Așa a avut tot timpul părul mare pe față. Deci voi vedeți cât de bine joacă Zeta Division. Mai trebuie decât un gem. Ce doră mi era, bă, de un Brawl Stars competitiv. Sincer, și eu am deblocat ăsta Buster-ul și aș vrea să fac un live, dacă nu, cred că pe săptămâna viitoare. Vreau să fac un live de a face push pe acest Buster, dar să-l și luăm niște persoane cu care să jucăm. Bine acolo, aoleu, ce l-a omorât Maro. Bine acolo, ați văzut cum se dublează la perete acolo, să-l scoată pe Maro? Ok, a luat gemul? Nu, a luat echipa adversă, tătămău, bro, așa de agresiv a fost. Încât le-a luat gemul, trebuie să vină acum ca să ia și ceilalți gemul. Se duce acolo, nu l-a omorât, are ăsta super încărcat.
A pus tureta de degeaba, 10 gemuri, se duce în bază? Mamă, ce meciuri, bro, gândiți-vă că asta nici măcar nu este în final sau ceva de genul. L-a tras acolo, o să-l omoare, nu, a pus tureta și a rezistat, fiți atenți movement pe Maio Goku. Maio Gaku, bro, Goku, anime și de abonare. Deci doar un gem, acum vine și echipa adversă și ia gemul. Uai, de capul meu de unde l-a tras! Vai, din n-ai cum! E meciul, bro, tătămâului, nu te cred așa ceva! Băi, ce pulbroci! Și ții pe ăia în public. Uite, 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 bro! Cred că din cauza gearului pentru care e gearul de distanță, bă! Incredibil, frate, vreau să dau puțin mentare cu poate totul să din chat. Bun, hai să vedem. Buster pe Brawl e ca și cum mancul pe câră, practic am aceleași abilități. Da, dar scutul ăla e ușor de contrat. Cei mai buni gin Mauri. Dar totuși, bă, Bo încă e foarte jucat, se pare. Eu nu înțeleg, au avut atâta avantaj. Oh, fii atent cum se duce cu scutul și pușează. Pușează acolo ca să vină Joker, frate, să dea damage. Mamă, ce tactică șmecheră, bro. Cum se joacă în adevăratul sens al cuvântului Buster. Bine, acolo l-a omorât. Dar e super încărcat Mauri. Slightly in favor of reply totem, Tree now in their advantage. Mari has a poke. Probabil să-l atragă, mamă, ce pol din partea lui Mauri. Cred că doar din cauza care Mauri Gino o să câștige, frate. I'm surprised to see some of these pulls hitting as well because Z1 they're playing two gene counters here as far as să votez meciul ăsta, bro, nu cred că mai pot să mai votez meciul ăsta. Următorul meci, dacă cumva nu l-ai prins pe ăsta, trebuie să votezi următorul meci. Care s-a vorbit cu câte abonare. Vine acolo. Ține tempo acolo, se duce și l-o omoară, mamă, ce meci! Ăsta stă mai bine Zeta Division, mamă, se duce acolo și mai face un kill! Ține tempo, bro! Mi se pare că Ține tempo e ăla de seamănă ca o fetiță, gen. Cred că ăla e, nu? Nu cred că e Ken. Nu, Ține tempo e ăla. Dă carry mare de tot Ține tempo, bro, ăsta e la echipă. Iar au 9 gemuri și vine ea în push, bă, băiatule. Fii atent că așteaptă scutul, așteaptă să se termine scutul. Se duce acolo și l-o... a murit, bă. A murit și Ține tempo e mai mult la risc. 9 gemuri, frate, fii atent că iară vin pe final, tătămău. Mamă, Ține tempo să ia... Mira, se duce? Gemul? L-a primit? Ok. 10 la 10 din nou. Nu știu dacă intră pe ăsta puțin mai târziu. Că și la ce oră se bagă curcanul ăsta mare, dar nu se bagă astăzi, mâine sigur se bagă. Că pe 27 se scot curcanii, dar nu știu dacă și astăzi ziua de azi. Ce-a fost super la Ține tempo? Dau 2 gemuri și nu cred că apucă ea ca să ia încă un gem, nu cred că mai iese. Sau se duc acolo și păstrează distanța și folosesc scutul. A fost omorât! Bă, 1 la 1, what? 12 la 11 la gemuri, bă, ce spectacol, bă! N-ai cum, man. Bro, și de-abia primul meci, ești nebun la caz, că e finală. Alexia, mersi de abonare. Și mersi fain pentru 868 de like-uri, poate faceți noi 1000 de like-uri la loc. Wow, what an incredible first set already. But let's see. Ce derby? Cum votezi MVP-ul, MVP-ul tot timpul apare la sfârșit de meci. Mari will be playing his gene onto the lane so far and with great results against Kenji. Ce predică a dat acolo Moia Goku. N-aș cu bușul ăsta, frate, că nu știi pe unde se ascunde. Vine acolo, uite Ține tempo, mamă ce bine s-a dus în scut. Ați văzut? N-a stat la distanță ca să-l aștepte pe ăla să vină să-l pușeze cu scot. S-a dus și s-a băgat în el, mamă, Ține tempo ce face acolo și mai
dă un hit. Chin și el agresiv cu Penny. Ustureta îi bagă în bază acolo ca să nu mai vină peste ei și Moia Goku ăla să ia toate gemurile. 8 din nou! Nu e bine că sunt prea agresiv ăștia de la Zeta. Acum iar răspuși în dificultate până nu vine să depăși și Ken. Nu! Ce greșeală! De ce ai fi așa agresiv acolo pe gemuri? Era logic o să stea. S-au dus, s-au dus. Mare greșeală, Moia Goku, bro. Bro, greșeală imensă. De ce își face asta? Things might get turned around, but a beautiful Buster Shield here to tank the left side. He knows as well that he can afford to take a couple of shots from Kenji. Is it gonna be enough? Oh! The tempo nearly shuts them down. Bro. Reply totem. They get away with that first set. I need like a million 2-1 scorul. Am pierdut mulți line, nu bro, de-abia început. This is a grand finals in disguise. Bă, Iago nu știu dacă o să joc, bro, sincer. Am spus, mă, dă, mamă, 1-0 repli totem, băieți, 1-0 repli totem, no way, no way. E de-abia începutul, asta e clar, nu putem spune că deja câștigă repli totemul. A greșit-o, frate, greșeli imense. Greșeli imense, bro. Eu zic că pe gen grab ăștia au avut noroc din cauza genului, atât. Relix, mersi de abonare. Deci dacă ăștia nu aveau genul, vă pun la pare pe cât vreți că le dau. Clar, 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 clar. Pe departe, bro. Dacă n-aveau genul, că au dat la niște puluri geniale, bro. Deci geniale. Dacă nu era ăla cu Gino, salut. No, o să, bro, repli totem. O să vă tremure chiloții în următoarele meciuri. Dați-mi un click. Bă, da, bă, uite cum arată, bro, copilul ăsta. Și pe bune, dacă l-ați vedea, adică dacă n-aș ști că e băiat, n-a zice că e fată. E drăguțic așa. Dacă stai să vedești. Te gemul costă curcanul un gem. Mamă, ia să vedem, bradere. Asta e hozonul. Ia să-i vedem, bro, aici. Pe zona hozonului. Mersi ca și pentru 935 de like. Nu uitați acolo de butonul de like să facem 1000. Cine a apăsat butonul de like să-l apese chiar. Cine mă a luat ăla? A luat Lu? Da, un singur gem o să fie curcanul. Dar nu știu dacă va veni astăzi sau va veni mâine. Îl așteptăm, dacă vine astăzi e la fix. Dar nu cred că nu lucrează ăștia în weekend. Aia e chestia. Pă, mă dai pe invers? E drăguțel așa dacă stai să te gândești. E frumușel. E bun Lu. Deci la Curtus și vedem, o să fie turneul de 1 decembrie solo. Păi vreți să fac turneu de solo pe 1 decembrie? Încă nu știu dacă să fac de echipă sau de solo. Sincer. Pe cine ai votat? Eu am votat pe Zeta Division, dar nu e ca și cum am deja 1000 de puncte și nu mai am nevoie. După cum observi. Să nu dea vreo întrebare aici să o ratăm. Că vă ajut eu dacă mă sacrific și vă zic răspunsul. Cine l-o fi căprit pe Sit în Tempo? Oricum pe 1 decembrie o să pun ca emote banana. Și eu știu dacă să pun solo, că mie că e foarte incorect. Incorectă banana. Fă unul de 2v2, asta zic, bro, că dacă fac de solo e cam incorect. Eu vreau să bag banana. Și cred că cel mai bine ar fi să bag de 2v2. Sau poate de 3v2. Hai, da, MVP-ul se votează tot timpul la final de meci. Nu puteți să votați acum deocamdată. Nu știu, Nicola, că n-am echipă. La 6 parcă și la 5 înscrierea, nu? Really fast once she gets that super that Meg is going to be difficult to face. Here's a crow as well that's going to be good for diminishing some of that health that Buster has to offer. It also can fire over his shield with the super, but I don't really know how much of a valuable strategy that's going to be. This one's a tough one to call because we don't often see Buster in competitive and we don't often see Meg in competitive either. This is like a World Finals exclusive. Yeah, both teams
Ce se aude, păi a intrat o reclamă abuzivă peste mine pe live. Da, fix de la live-ul meu, gen. Pe live de la live-ul meu. Mă, să vedem, mamă, cât de fain arată cioara. Dar Max Default, n-are schimb pe Max, vorbesc serios? Moia Goku, ce se întâmplă? Fiți atenți movementul Maxului. Neapărat, uitați-vă la movement, doar la movement să vă uitați. Deci, eu zic că Zeta Division doar pe movement îi face. Bă, dar disperat sunt ăia, frate, de bastard. Bă, e insane rău de tot bastardul, fără Caterinca. E meta. This is Zeta Division! Vamonos! Foarte bună și acea mega momentul de față. Uitați-vă, broadere, dominanță, ești nebun! A sărit acolo și l-a omorât. Ken destul de agresiv, dar a omorât un om. Asta e cel mai important. Să nu rămână ea 3 în viață și să fie 2. Și tempo acolo a reușit să-și dea. Ce bine s-au dublat acolo pe lângă scutul aceluia. Tempo a rezistat. Joker vine și el pe zona. Acum trebuie să aștepte puțin să dispară zona lui Lu. Uitați-vă la Max, uitați-vă la Max, boys. That star power to get his shield back, but it's been a bit of a challenge so far for Totem. Not really able to find much of their groove in this game. Well, now they do have that loose super down. It's going to be forcing people off the point, but they still got to deal with Kenji on the left side. Maru also has produced a very low health. Really can't compete with the range of Shetapo in the final push in. It looks like Zeta Division 1, they have to stay alive here. 1-2 destruction. Maru dacă pe Gengra băia nu aveau Gino, erau de multări. Nu se pun cu ăștia pe movement și pe atac, frate. Nu știu, sunt roboți. Zeta Division, sunt roboți. Am făcut 1000 de like-uri, vă mulțumesc din suflet pentru 1000 de like-uri, vamos! Vă mulțumesc mult de tot pentru 1000 de like-uri. I think in double swoosh it was doing fantastic, but here it's been struggling a lot more. The shields are very useful for sure, but they only last for so long and just don't really have the range to dread them. Au schimbat tactica, vezi că s-a dus pe partea dreaptă. Nu vor să mai stea drept pentru că știu că au de pierdut dacă vor sta pe drept. Așa s-au dus pe bush. Dar tot e degeaba, pentru că ăștia stau pe centru și uitați-vă ce movement au. Ce movement, mamă, ce bine se dublează. Păi i-a dat spartafa aici, nebun că s-a băgat în scut, după scut. N-ai cum, bro. Deci, Brostaxul, din punct de vedere al competitivului, chiar e ceea ce trebuie, frate, te ține tensiune. Nu știu, uite, aș fi foarte interesat de un competitiv pe Stumble Guys, dar spun eu că nu cred că ar fi atât de tensionat. Stumble Guys e fine, dar nu e atât de tensiune, bro. Decât pe anumite mape, cum ar fi Block Dash. Sau pe ce ar fi. Poate Bot Dash acolo, dacă gotta love the Wiggles. That's an East Asia Max exclusive. Here comes the little pushback on Shetapo. He stays alive. Yeah, must be spinning because that was a bit of a waste. He's also collecting any extra damage. Se duc acolo cu agresivitate, n-are scutul Maru. 48, 49, 50. Deja i-a pușat foarte mult. Mauri acolo se duce, Chinul îl omoară, nu și-a dat scutul la același timp, Mauri. Rezistă, se dă acolo peste el, îi dă mare capa lui Joker, îl omoară. And he's now gonna become a creature of the bushes on the left side, lurking here for as long as he can. 76, 77. Chin are viață foarte multă pentru că e cu Crow, dar Maru va muri, asta e cel mai important. Gata, salut! Salut, bro, asta a fost 1-1. Nicio șansă, v-am zis? Bă, da, v-am zis că nicio șansă. Nicio șansă, bro. Deci, ce sunt celelalte mape, îi dezghină pe oameni, îi dezghină. Singurul lucru unde ar putea ăștia să piardă e de punct de vedere al tacticilor, cum ar veni Gengrabu. Și pe knockout poate să facă vreo greșeală. Sau poate pe bounty. Nu, cred că knockout-ul. Dacă vor avea ghinion să piardă. Dar eu zic că pe bounty se vor descurca bine. Pe Brawl Ball, bă, s-ar putea mult să fie bun pe Brawl Ball. Nu e primul la 2, e primul la... E best of 5, nu best of 3. Nu, best of 5, best of 5, da, primul care ajunge la 3. Aoleu, după mine se văd cum e să încrepe și
Da, așa că ne-a spart urechile, că am dat ăsta la maxim, bro. Mi-a zis fain de tot, da, bro, o să mă uit și o să văd despre ce este vorba. De ce nu susții europenii, mă dă? Pentru că... Știi de ce nu susține europenii? I-aș susține. Dar v-am zis că Zeta Division e foarte bună echipă și la majoritatea v-am zis ca să votați Zeta Division și mai simt și eu după aia prost ca să piardă. De asta nu susțin. Dacă știți ce zic. Adică gândiți-vă doar puțin, uitați-vă cât de bun sunt. Astfel încât în cele 2 zile alaltă și ieri am votat și am dat predict la 7 echipe din 8. Vreau să vă ajut să luați skin-ul și pătara gratis. Dacă cumva nu aveți, că odată ce luați skin-ul, vă dă și pătara gratis pe cont. De asta vreau să vă ajut. Să aveți voi pătara. Deci o să fie miercuri solo 2v2 sau 3v3, nu știu. Joi o să fac turneu, că joi 1 decembrie. Nu avem bralbol, bro. Pare că au luat maxul ăștia de la replică. Eu am luat skin-ul, da, am luat pe toate cele 3 conturi. E ultima șansă astăzi. Dacă vă uitați de la început până la final și votați MVP-urile și răspundeți la întrebări, tot ce trebuie, luați skin-ul doar dintr-o singură zi. Cei care n-ați știut din celelalte zile, știi? Ca să puteți. Azi e mare finală, da, azi e mare finală. Aflăm câștigătorii. Cele mai bune echipe rămase din lume. De asta nici n-am mai făcut live-uri cu mondialele cu astea de Brawl Stars, că aici s-au întâlnit toate echipele bune din toate regiunile. Când ne uitam noi la finale și reacționam, erau doar pe regiuni, pe Europa, pe America, pe Asia și erau aceleași echipe gen care câștigau de fiecare dată. Pe Europa se mai schimbau echipele. Zeta e prea OP. Mă, da, apăsă și pe față și îți dă 10 puncte. Da, dar nu, eu nu mai trebuie să mai apăs. Cam 1000. Voi da, că e să apăsați pe fața aceea de pe ecran. Poco! Poco, Max și erau Jin, pardon, Otis și cu Crow. Ok, mersi mai pentru 1100 de like-uri, frumos. Nu că ne-am întors. Ne-am întors la cât aveam pe primul like, dar știi ce vreau să mă uit? Să mai fi trimis notificare încă una. Ah, ok, deci s-a mai trimis o notificare, vamos. Is it possible? Okay. There's a Carl. He's not the tankiest tank. He's not like the quintessential tank, but he does have a lot of health. He has great damage in close range with his super and good mobility with his gadget. Zeta rupe, da. Eu zic că Zeta o să rupă topurile. A Carl or maybe even a Gene. Were more likely to come true just because I think it's too dangerous. Nu știu, Alexandra, nu știu sigur dacă o să am cum să joc. Da, turneul ăsta. Pentru că o să dureze ceva finalele astea și dacă cred că o să fie semifinalele pe când o să înceapă cortul. Hira nu joacă nouă. Defines the pace of the game with her max speed and slows it down in her own way with her supers. So I think they have a decent amount of stuff to work with in the side of Zeta Division 1. Much more defensive, obviously, compared to Reply's Totem that is all about. Am mai pus o întrebare ceva pe aici, nu? La final de meci trebuie neapărat să fiți atenți la MVP să votați. Ia să vedem, Site Tempo a luat Enzo lor. Carlo e foarte bun, îmi place și mie extraordinar de mult. S-ar putea Tetemul va să-i facă pe Bralbol. Depinde de Zeta Division. Moia Goku ce agresiv acolo. Hai mă, luați ăia Brawler de pe ecran. Bine acolo, l-a omorât pe Maori. Bro. A ratat Goku. Bine acolo, Site Tempo, fii atent ce face Site Tempo! Bro! Hai Site Tempo, ce faci, tată? Du-te, bă! Bă, frate, cum i-au omorât pe toți trei, mă, mâncați! Bă, dar n-a reușit să dea gol, bă, că dacă te dea și gol, bă, e insane copilul ăsta, bă, de fetița asta aici, nebun. Deci e incredibil, bro. Dar ăla de încărcat viață ca super. Fii atent, mă, că se ducă și dau gol acum. N-a talent, bă!
Mă face la kill și tot ăștia și-au gol. Bă, ce slab sunt aici ceilalți, frate, din echipa lui Este. Cum aș oftica. And Carl, he's equipped. Here comes the speed as well. Immediately denied by Stetampo, but he's on very low health. A little jump in. Oh, then the ball sneaks through. Maori's got the goal. And Reply Totem takes game one. V-am zis că pe Bravo e posibil să-i ardă rău de tot? Te pedepsește Bravo, degeaba faci tu kill-uri dacă nu înscrii. E ca la fotbal, man, ca la fotbal în viața reală. Degeaba ai tu ocazii dacă nu înscrii. If this next game is going to be similar, or if Zeta Division 1 can find a solution to what Reply Totem have been throwing at them. It's close call after close call with these guys. Reply Totem, they're really only getting these goals by a close call. However, now he's in position to get this one again. Little kill. Wow. With the gadget as well. Joker slots it in, and this is a completely different narrative from what we've seen in game number 1. So much more dominant for Reply Totem, and already a speed in. Joker, he's got some nasty ideas. He's going to be denied by Kenji and Stetampo. Now it's a 3v1, but two very low brawlers on either side of Kenji. It's not going to be enough. A pass to the left side. Foarte smart, foarte smart. So far, and it's already tied up. Some hesitation from Maru whether he should gadget there or not, but in the end, that is going to be the goal for Zeta Division 1 that ties. Bun acolo, mamă, deci Grau are gadgetul de încetinire, dar fii atent că Poco are cel de anulare. Și cum i-a dat încetinire, cum și-a anulat încetinirea lui Grau. Frate, ce tehnici. Stetampo also, he can slow down one of those supers from Joker if he pops a super at the right moment. Here it comes, and they're not really intending to push Stetampo, but he is on very low health. They can sneak around the side. Not a whole lot of value gain there from Reply Totem off that super. Meanwhile, on the left side, Maori's getting good damage. Mamă, Joker o să moară. Bine acolo. Du-te, mă! Du-te, Stetampo! To Kenji from downtown. 1 la 1! And Zeta Division 1 to take game number 2. Hai să vedem, bro. Mamă, bine au stat aici. They still managed to turn things around and tie things up here in Brawlable, and now we are all even 1-1 in sets and 1-1 here for Super Beach. Where Goku is playing aggressive against Maori. Joker takes a lot of damage, still goes for the pass. Maru as an advanced position. Asta bine, chiar? Asta bine? But Kenji shuts him down. Joker still finds the kill, lines up the shot and gets it deep into the net as Reply Totem. Hai mă că se bat la egal la egal. E agresiv maxul, bă, foarte agresiv maxul. Da, și Mara acolo, gata, GG, GG, bro, GG. Nu! Nu! Mamă! Bă, n-ai cum, bro, n-ai cum să se moare acești. Deci dacă rezistau acolo, le dădea gol. Ce, bă, gândiți-vă doar puțin cât de bun trebuie să fii și să ai răbdarea asta și fai de cap și momentul ăsta să nu te pierzi, să n-ai emoții, bă, un moment, că dacă ai emoții te-ai dus. Să fii acolo, ești nebun, să fii în locul lor. Doar puțin un moment de ezitare dacă ai. Fii atent că e gol! Wow! Wow, ce gol! Sneaky stuff there. Doar că le-a dat încetinire cu superul și de tempo. Using an M's attack right after is not something that we see very often, and maybe something that's not completely intentional, but still looking clean. Little kill there in close range as well as Maru falls. A 3v2, now a 3v1. It's up to Joker to clutch this one, or at least buy his team some time to respawn. And back comes Maru, but no gadgets left. He doesn't have the mobility that he needs so badly. Stetampo also has a super. Things are closing in. It's not looking good. Pass to the right. Joker clutches it, but Goku picks it back up. And Zeta, dacă ia bătul pe Bravo, salut. Campion mondial să știa de. Eu aia sunt efectiv roboți. Eu asta văd în finală. Zeta Division 1 versus SK sau Tribe. Eu asta văd finala. Dacă cumva nu o să fie Zeta Division 1 versus Zeta Division 0. Sincer. Că și ăia sunt buni. Că mai au o Zeta Division. Tot chinezoi. Bro, no, sunt efectiv, bă, au o mobilitate în degete, au un movement genial, dar și atac în același timp. Nu știu ce să zic, parcă suntem zestrați cu asta. Problema e că trebuie să ai și reflex, trebuie să ai și, uite, să nu greșești absolut deloc.
Că tu când dai cu degetul, gen, când dai cu degetul se pune imediat hitul rapid, astfel încât să fie foarte optimizat pe traiectoria de dai tu. Că dacă acolo greșea puțin și dădeam perete, s-a gen, era... Deci fii perfect din toate punctele de vedere, Alb. Absolut. Andreea Lecu margine de misiuni pentru abonare, bine zis. Da, azi e finala mare pentru 2022, exact. It was a draft in set number 2, right? We've gotten that out of the way. However, every other draft has been so impressive on both sides. It's been so close. In reply Totem, I think they actually put up a very good effort versus Zeta Division 1 on Zeta's strongest mode. However, the stats, they tell a bit of a different story. Shitamba with a whole lot of damage and kills, but Moya Goku also has been stealing the spotlight a little today. Cum pula skin-ul ăla pe Tara cu Istara, trebuie să votezi echipele. Deci intri pe link, te conectezi aici cu contul tău de Supercell ID, votezi echipele și primești skin-ul. La 1000 de astea, la 1000 de astea primești eu skin-ul. Stai așa că nu se vede de web-ul meu. Deci la 1000 ai primit skin-ul și dacă nu ai pe Tara ți-o și deblochează. La urmă e o mitică gratis. Green, da, vedem. Dacă-i facem. Ținte, Tempo a fost considerat cel mai bun jucător din lume, așa e. Așa e, bro. From Zeta Division 1. They've also gotten rid of Penny, Bonnie, and Surge on their side. Vezi că Bubuie afară? N-a mai intrat pe Dar ce tactici am făcut cu banana de pe Stumble Guys, bro. Adică pe bune, să nu-ți dacă prin banana să nu dea grăgărița în tine e incredibil. Sau cum poți să o folosești, gen ca și cum ar fi un fel de undiță, să dai banana într-un om, să lovești în cap și să-și ia knockback. Pe laser o să fie șmecher, să primești bananele din nicăieri. Marian Truța, mersi mult pentru membru, bine ai venit, Mariane, mersi fain de tot. Mă dă tu ții cu asiatici în loc să ții cu europenii, da, bro. Pentru că eu le-am spus abonaților mei să voteze Zeta Division. Și nu ne interesează cu ce echipă ținem, să câștige cea mai bună, dar vreau să câștige cea pe care o spunem noi, ca să o votați. Da, am fost ieri în Craiova, bro. Brostasun nu e mort, doar că n-are conținut. Din punct de vedere al competitivului, Brostasun încă mai e ok. Dar lor le trebuie mai mult content, mai mult conținut, nu doar un brawler la câteva luni. Cum nici pe Stumble Guys nu ne ajută numai skin-urile, trebuie să bage și măcar la luna un imo nou în Stumble Pass. Și s-ar putea să fie treaba asta. Sincer. Să fie un imo nou. Că după aia dacă le vin iar cu piciorul, cu pumnul, cu alunecarea, nu știu ce să zic. E o lume minunată în care veți găsi numai Shelly. O lume cu mulți boscheți, plin de jucării, Otis Buzz pentru Shelly. But they will be the ones facing it this time around as Zeta Division 1 bring it. Dacă iei pe ăștia la push, toți brawlerii faci rank 35, bro. Dacă iau pe ăștia la push, îl iau pe Sinte în Tempo și pe încă unul de la echipa celorlalți, de la ăștia de la Zeta Division, nu ne bate nimeni nici de bun. Face rank 35 easy. Îți dai seama. Dacă ăștia sunt aici și joacă în halul ăsta cu cele mai bune echipe din lume, da barem să iei la push. Going to be the main counterplay to Barley. The faster he can get those supers out, the worse Barley is going to be. However, what do you do versus a Barley that has speed? That allows him much better mobility to get in versus your safe. Zeta Division 1 though, already giving mid a solid shot, but taking serious damage, especially onto Kenji. Meanwhile, Shetapo, he goes for the super, no value. And here's a speed onto Barley. Maru and Mary plan on playing into the safe. Un damage foarte mare. Barley e bun. Going in with a gadget this time around, nearly falls actually, is very low HP now. And Bine acolo l-a dublat. not quite able to get the connection, instead goes down, still a little bit of a lead in favor of Reply Totem. Joker was a super, finds some connections here and there, but nothing too substantial. As the pull from Tempo connects onto Maru, secures the elimination, and Da, Maru is foarte next multă muncă in în spate. line. Tempo takes him out.
and he's low HP, but he's still alive, and that's pretty much the name of the game for Tempo. Mary, he's got the aggressive super and clearing out some areas. Tempo though has bad intentions around the right side. It's gonna be denied for now. Mamă, ce stans în tempo, ești prea nebun. Boys, dacă Zeta Division de acum 3-1 au câștigat. Și cred că se duc în semifinală. Reply Totem, however, are operating at a heist safe damage deficit. And Tempo and Kenji are both forced back. A good connection of the silence on a Joker, and in fact, it's going to cause him to fall. The super, yeah, it's not going to do much to Joker, though. However, Mary, he still gets some damage in, immediately denied by Tempo. No damage lead for Reply Totem as they now have to fall on defense. Yeah, a very small lead now still for Zeta Division 1, but they got better positioning. Tempo has a super as well, and we saw earlier. Deci stă în avantaj Zeta Division. How much value he finds with them. Kenji could go for a Mewtwo that would Bărliu are cam spart pereții. Se va duce acum agresiv, mamă, suntem în tempo. Suntem în tempo. Cum s-a ratizat atâta, copilul meu? Fetița mea. Mamă, acum e jale. Dar nu pot, că n-au spart pereții, decât Bărliu poate da peste pereți. Tempo nu cred că mai are gadget-ul, mai are un gadget. Și l-a folosit acolo, l-a omorât 31% la 11. Cine acolo l omoară? Nu l omoară? Se duce pe Maru? Cea mai simplă țintă. De tempo nu reușește? 31%, Mauri nu stare să dea damage. Not enough value though, a 5% differential there towards the end is going to give the victory to Zeta Division 1. And it's a match point in coming. Distanță de a câștiga Zeta Division. My goodness. Reply Totem gonna be regretting some of those mistakes, whether it was the draft in Ring of Fire or in Brawl. Le presidente pe Hira și faci propor. Nu știu, bro, Hira e om așa mai de spectacol. Mamă, ce l-a omorât tempo acolo. Șmecher bază, bro. Da, într-adevăr, bază e șmecher pentru că e mapa apropiată. Poți să zicați super foarte rapid. Dar spart perete la gol, se duce, tempo agresiv, dar l-a omorât pe Mauri. Here comes the speed in. Joker has to run it up mid. Not a whole lot of angles to shoot there. Kenji is avoiding a lot of damage along the way. Maru's trying to get something versus Shetampo. And on the right side, Maru falls. Maru's going to commit to this safe. He's got to get a lot of damage bumped out. 91, se duce tempo, l-a omorât. A rămas singur pe defensivă Maru. Se poate să dea un damage foarte mare acolo. Foarte mare. Sunt 3 oameni în bază la ei, dar uite că au rezistat ăia. Că vin pe spawn. Dar cât damage a dat și Mauri singur, frate, doar cu un Burley. Incredibil Burley. Se duce, ocolește peretele, trebuie să lase singur, că pierde timp acolo. Ăla o să stea numai după perete. Se duc mai în atac. Site Tempo e și el acolo, se duc, dau damage. Trebuie movement, trebuie movement, Site Tempo, vamos! Sunt în semifinală! Bine, bro, cei care ați votat pe Zeta Division, nu v-am, cum să spunem, dezamăgit. V-am zis că sunt prea buni, efectiv. Prea bun, bă, copiii ăștia, prea buni. Ăștia-s campionii mondiali. Eu zic că 2 ani la rând, că și anul trecut au câștigat tot ăștia, 2 ani la rând vor câștiga. N-ai ce să, bro, n-ai ce să le faci. Repli totemul, după părerea mea, cred că dacă nu pica cu Zeta Division ei se duceau până în finală. Doar că greșeala cea mai mare este că nu știu prin ce ghinion i-a pus. Opa, ia uite, 125, lol, asta îți dă 125 de puncte? Păi bro, câștiga skin-ul lejer, în zilele trecute parcă erau 100. Sau nu, 25 pentru că ai votat o echipă și 100 e pentru că a câștigat. Bine! Ia să vedem acum. Să așteptați MVP-ul să-l votați. Uite, votați MVP-ul acum, a apărut MVP-ul, deci dacă votați vă dă 100 de puncte, boys. Uite, MVP-ul nu contează cine e, dar eu consider că e Mauri. Ce prost. Sunt Tempo, scuze, sunt Tempo, băieți, sunt Tempo, stai așa că m-am uitat în partea dreaptă. Sunt Tempo este MVP-ul, ok? Votați sunt Tempo. Dar oricum, indiferent de ce votați sau nu vă dă puncte, deci nu contează. Că votați și la echipa adversă și că votați în stânga și în dreapta, punctele le luați, ok? Deci le luați și de una și de alta. Degeaba. Deci dacă votați astăzi 7, că sunt 7 meciuri, luați 700 de puncte, dați predit la 2 echipe și aia a fost.
I feel like, you know, some different respect. game modes, some Mersi different fain și pentru additions here 1300 and de there, it like-uri. could have been a different story. Z0 a fost prima generație, Z1 este a doua, Z0 a fost dată trecută câștigătorii mondiale, Z0 sunt mai buni, mai ales Tensei pe max. Da, bă? Da, suntem tempo în Bro, Z Division 0 a fost cei care au câștigat mondialele, nu ăștia? No hesitation, he had highest skills, highest damage, pretty much in every single set and by far. I mean, this is one of those instances where I Păi say nu, cred, there's, you know, a Alexandra, correct că n-am answer, cum. right? Just like all the other questions on event.brawlstars.com, it's a multiple choice. Okay, Da, you glitch state top, bă, ești you win, have your nebun. points, have your this and that, and you know, get a Hai, little păi bit s-ar closer to putea, that bă. skin. Well, an awesome, S-ar putea awesome să fie first Zeta match Division of 1 the versus day Zeta Division for 0, our ora. quarterfinals. It has been exhilarating so Tensei far. în With that, Zeta Zeta cealaltă, Division 1, they vai. head on to the semifinals. Bro, That places păi them cred că one ei vor match și away cred că au avut from dreptate what we și consider Swarm. inevitable. Zeta Division cu 1 Eddie. in the finals. It's one of those things that we say is inevitable about Brawl Stars. Ia. Acum avem dintre săptămână și Team Queso. Sincer, votez pe săptămână aici. Ar fi și o mare, da. Deci eu zic aici că votăm săptămână. Dar lăsați-mă pe mine ca să văd care este procentajul de vot. Adică cât la cât votează oamenii în echipe, ca să vă zic. It's really hard to tell which one I'm the most excited to watch out of the tree. Am bro, dar ce echipe puternice au fost și ieri. Naviu, salut, a ieșit din prima. 3-0 le-a dat, vai. Who will win this match? Ok, hai să pun săptămână eu. 61 la 39%. Deci procentajul este 61% săptămână, 39% Team Queso. Nu bro, uite, chiar dau 125 de puncte pentru win pe echipă, lol, ce mult. 20 că votezi și îți mai dau 125 cât dai la predict. Iar pică SK cu Zeta Division 0. Da chiar, bro! SK Gaming? Zeta Division, hai, try Gaming EU cu Zeta Division 0. Dacă n-ai Tara, îți dă Tara și skin-ul, exact. Îți deblochează și skin-ul și pe Tara. Săptămână 62%. Nu, aia, hai să mergem pe săptămână. Team Queso iar a fost o echipă foarte bună, dar săptămână mi se pare mai bună. Știi ce e nașpa aici? Team Queso mi se pare că era pe Europa, nu? Și săptămânul e pe America. Ele nu s-au întâlnit niciodată, decât acum la finala mondială. Nu știi, adică e cam cu du-te vino, sincer. Ok, green. Zeta 0 și Zeta 1 vor rupe turneul ăsta? Cred că se vor duce în finală. S-ar putea ca în meciul cu Try Gaming EU vs Zeta Division 0 să votăm Zeta Division 0, băieți. Mi-e teamă rău de Zeta-urile astea, sunt prea buni chinezoi ăștia. Asiatici, japonezi și naiba or fi. Prea buni. Et oui, en effet, on est prêt, on allait voir la foule. Est-ce qu'on est chaud ici? Du-te pe tataie, bă, mâncați-și, Début de la bă. journée, le premier match était Caută bon. tataie, On bă, va lancer le mâncați-și, deuxième bă. match. Et un petit NA contre EU. On aime bien un peu la rivalité outre-Atlantique entre l'Amérique et l'Europe. Et on va commencer par accueillir les représentants américains. Un max de bruit, s'il vous plaît, pour STMN! A venit bunicul cu nepotul. Ia uite-i pe ăștia, bă. Mă arată Zar, ce slab e, frate. Le-au luat picioare și cu el. Îl iau de picioare și mă tur pe jos, care pămătuf în cap. Gangsterii, bă. S-au îmbrăcat ca basketbaliștii, bă. E în Paris logic că sunt francezi și la vorbește și în franceză, da. Chestia tare e că trebuia și eu să fiu aici. Adică m-au invitat, dar problema e că nu știu chiar atât de bine engleză, nu era nimeni din stafful românesc acolo și trebuia neapărat să mă duc pe cont propriu, să mă descurc și cu avionul și cu toate cele, chiar dacă totul era plătit de ei. Gabriel, mersi de abonare. Dar nu am putut, bro, adică nu pot. Dacă nu e cineva, un staff, cineva din România,
E șmecher, frate, uite, dacă aș fi fost în Spania, în țările astea mari, mi-era mai ușor. Sau, bro, voi vă gândiți doar puțin cât ghinion am avut eu. Cât ghinion am avut anul trecut că s-a ținut în România și a fost cu pandemia. Și n-au fost deloc... n-au fost spectatori. What's team quest sau best game mode? Mă sacrific eu pentru voi. Hozon, votați Hozon. Pentru 50 de puncte votați Hozonul. Deci tot timpul când apare o întrebare, mă sacrific eu și vă spun răspunsul, ok? Ca voi să votați și să luați puncte. Deci Hozon. Votați Hozonul, băi. Vreți să faci pentru 1400 de like-uri? Deci dacă joacă Z1, Z0, în final va fi spectacol imens, da. Most people rather know them for is the 0-7 they had in the Snapdragon Pro Series Season 2, where e Hozonul game mode românilor. against every single top team in the EU. Including their former teammates as well, which had been released playing for FA Panafresh 2, which can never be a great feeling for Team Poate se K. va mai ține o finală și în România, nu prea cred. Anul trecut, frate, dar a fost pandemia, era tare că mă duceam și eu. Am văzut și pe Sparks acolo, da, păi și Sparks a dus. El era susținător al TTM-ului, că de la ei din Italia. Da, i-a bătut chinezoii de Arup. Am vorbit cu el. M-a întrebat dacă vin și eu. Pe că pariu că se ține iar în România, în Oradea, la ce scenă superbă avem. Mi-e greu, nin să cred, mi-e greu. Nu cred că sunt de atâtea ori consecutive, știi? Sunt de pentru abonare, să se ține la fel. Ți-a dat întrebare și eu eram la baie. Nu mai trebuie să te mai duci la baie, bro. Yeah, this is a tough one to call, but I feel like most of you guys at home will be siding with STMN. We'll see actually in just a little bit, but on the casting desk, we were pretty unanimous. We all sided with STMN. Much love for Team Queso, don't get me wrong, and they are a team with a lot of potential, some great mechanics and ideas, but they've still struggled. Adică mie îmi place să joc așa de jos, de pe ceva. Nu să stea în aer. Team Queso, they're facing a very confident team, one that is Uite cum are ăsta Bobby din stânga. Nu Bobby, ăsta e OG. I think really my focus here for STMN, it's got to be OG. Usually he plays on, you know, not the greatest of poate și în Italia la ONU, dacă vii, îți traduc eu. Drage încă nu și-a ras mustața lui Madalin? Nu și-a ras mustața, mă, Drage, îl vedem în carne și oase. I think he might be the strongest LAN player on the STMN roster. He had a great performance. Uite-l pe Frank. Pe Cory. Cory filmează. Nu Cory, mă, ăsta Alex, pardon. Și Mickey Lex, așa ce bătrân. Eldest players in the competitive scene, and not saying that as in, you know, too old to play, but he has a lot of experience, and it is incredibly valuable to own that stage, have that confidence, reassure your teammates, and you know, make them feel like they're in a safe place, because the nerves cred că 0.43.1 o să vină pe luni. Luni, marți, că joi va veni Stumble, cred. Sau poate chiar de joi, dar mi-e greu să cred. Mulțumesc pentru 1000 de like, uitați butonul ăsta, cine 1500, cine nu a apăsat acolo. Probabil că va fi ultimul live de Brawl Stars, mai ales de a reacționa la o finală. Live-ul de Brawl Stars probabil o să mai facem, sau dacă nu, probabil la jumătatea live-ului să mai jucăm, să mai jucăm. Deci, dați like acolo, e gratis. Dacă vreți să mai vedeți Brawl Stars. Câte puncte ai, bro? Eu am luat deja în primele 2 zile skin-ul. Am 1000 de puncte. Eu stau pe spate, nici nu mai îmi bat capul. Doar vreau acum să vă ajut pe voi să puteți lua skin-ul și brawler-ul Tara. Yeah, it's not been too glorious in LAN for Team Queso, but they've worked hard this entire year to get to this point. I'm sure. Oricum o să vină Brawl Stars cu luna asta, clar o să vină Brawl Stars cu. Ia să mă uit eu puțin pe calendar. Ah, mă, nu pot, trebuie de ia pe monitorul ăsta să... am calendar, cred că am calendarul pe telefon.
Deci 27 duminică, după aceea weekendul următor ar fi 3, n-are cum să vină pe 3. Pe 10 n-are cum să vină, sau poate că da. Ori pe 10, ori pe 17 trebuie să vină Brawl Talk-ul. Până atunci e bine că avem update pe Summer. Ori pe 10, ori pe 17. Și voi când luați vacanță, cred că doar de Crăciun atunci înainte, nu veți lua vacanță. Pe ce dată? Adevărat, bro. Deci voi să înțeleg că o să luați vacanță pe data de 23? Pe 23 luați vacanță? Pe 24 e ajunul, 25, 26 e Crăciunul sau cum era? 24, 23. Păi da, că 23 pică vineri. Mamă, ce iurea, bro. Era fain măcar cu o săptămână înainte să vă dea vacanță. Așa să primești fix înainte de Crăciun. Andrei, mergi de abonare. Eu pe 21 și pe 22. Ok, și până pe cât aveți vacanță? 2 săptămâni? Sau 3? Trebuie și pe trecut Achimu erau roboți? Avem 2 săptămâni de vacanță până pe 9. 2 săptămâni? Da, 3? Nu cred. Până pe 8 ianuarie. A, păi e bine, bro, e bine 2 săptămâni. Likely no intentions of breaking open walls here, especially with Brock out of the mix. They could still pick up a Piper, which is a fairly popular pick for the ST main roster. However, they have to be very careful about breaking open the walls, right? They would be... E ok, oh my 2 God, săptămâni. NA, bro, NA. Here's the Ash, and how is he gonna make it into the enemy spawn? It's not like he really has like the wind back deci with Brawl Max or Talk-ul vine anything, pe but 10. Team Queso, they must have known this was coming too, because they picked up 2 brawlers that are very good versus tanks, especially Boss. OG, maybe his plan is to always have that super at the ready when he decides he wants to push Boss in particular, but SSJ will still be able to handily take out those rats with a lot of penetrating damage from his main attack. Bă, vedem dacă facem turneu de solo. Of course, that's going to be fantastic versus Tick in close range, but it all comes down to the aggro plays, and Bobby has switched onto the Ash. We really are in for a ride inside of STMN, and TK, so they have to respond effectively. Nu știu dacă va fi foarte spectaculos meciul ăsta. Săptămână foarte agresiv. Ce ciudat arată skin-ul ăsta pe tip. Nu-mi plac minelele, parcă sunt mici, nu le observ pe mapă. Da, bro, joacă Bobby, joacă Ash. Ash, Janet și cu Tick. Penny deja are tureta pusă jos. Oh, cum se vede, bro. Se vede faptul că, uite, timpul ăsta nu se compară, man. Cu Zeta Division, adică voi ați văzut la Zeta Division și TTM cum au jucat, orice moment, orice era o tensiune. Aici, uite, știu, procentaj de 10 la 1, diferență imensă. Of the North American roster, Bobby going aggressive, has no more gadgets, so can't quite heal up like he used to. Nu se joacă așa, știi, la apropiat. Mamă, 86, bro. For Team Queso, they find another, and suddenly the gap is not quite as wide as it used to be. It's only 5 stars. Let's also observe the way that STM is playing here. They're playing extremely defensively, but that also means that Team Queso pretty much always has them on the back foot. There is an extremely important differential here, though, which is that Team Queso, they're behind by 5 stars plus the blue star. They need to get a kill onto OG and someone else because simply Bobby and Czar won't cut it. And that turret's also going to be stuffing them into the back lines. 15 seconds to go. Bobby takes the aggro. He's determined to push the back line back, but he can't get to the turret in time. Javi's also very low on health. A little explosion there on the left side as Boss continues to be pushed back. Bobby also silenced. Javi goes down. LSSJ, Boss also try to get a push up the left side. Bă, nu știu cum să vă zic, dar voi doar dacă și de data asta avem dreptate și câștigăm din 3 echipe, votați MVP-urile, v-ați luat skin-ul și brawlerul 100%. Deci stați pe spate. Dacă și de data asta dăm predict la echipa asta săptămână, o că va câștiga.
Well, unlike the last game, STMN, they don't immediately go for mid, and it's going to give Nu o să that avem early vreo game lead to surpriză. Team Queso. Now we get to see this game from a different perspective, with Team Queso primarily playing defense. Well, that didn't last for Bun, long. și Okay, Eșua. SSJ Nu prea goes îmi down. place Bobby Eșua. claims a kill. Yeah. A little correction there from Bobby too. STMN, La ce though, echipă e they Linei? still La Tribe have the lead. EU, mi se pare. Boss on the left side, unfortunately not able to get that kill. OG on the right as well, now swapping lanes with Zar, and things are getting a little bit more stalematey as STMN don't intend on falling back to the back lines, back to their respawn as quickly as in the last one. Yeah, here's the thing. Bobby keeps Nice, somehow getting Bobby. into 1v1s, which there's pretty much no brawl here on the side of Team Queso that is going to win those. Bobby single-handedly just secured already 8 stars for his team, and that's a problem. Team Queso, they need to stop giving him those freebies and play together against him, play the team fights, and so far have been way too spread 24 de out ăștia and dorm pe play Brawl, locally. visează Brawl, mănâncă Brawl, lucrează Brawl. Logic, bro, e ca și cum e un job pentru ei. Că știu dacă ai avea un job, te duci în fiecare zi la muncă, nu așa și ei. Fac același lucru zilnic, că e jobul lor. Gândește locul 1 câștigă $400.000 de dolari. În cât timp face România $400 de dolari? Ai nebunit? Că poate un om nu face într-o viață. Bine, e clar că se împarte premiul, asta e clar, că sunt 3 în echipă și mai e antrenorul și... Da, bine, oricum știi care e faza? Ca au sponsori. Și sponsorii ăia pe tricou și... gen la echipă nu sunt degeaba și sponsorii ăia vin cu bani din spate, înțelegeți voi ce vreau să zic? Adică premiul ăsta e ceva de genul așa, să aibă de șmecherie. Își poată gagica la sub. Bro. A revenit Team Queso incredibil și ceva, nu cu vorba ce se întâmplă. Cool, calm, collected gameplay from Team Queso this time. They, I think, picked up on the issue, which is that Bobby, he's allowed to get in these 1v1s repeatedly. I think we also saw Bobby go needlessly Nu înțeleg rostul antrenorului, sincer. Poate doar ca să fie un om așa să vadă meciul și greșelile, să spună, bă, uite, trebuie să faci asta, trebuie să nu faci asta. Că tu ești concentrat doar ce faci tu în meci, nu mai ești concentrat la coleg sau... Ce poți să vină să zică? Bă, dă-i hit-ul mai la dreapta cu tic, ești nebun, că l-ai dat, dar mai la stânga, ești nebun. La tic ăla dai hit-ul acolo să fie, ești nebun, mă prins eu, nu prins. Să-i motiveze? Deci nu prinzi reloadele pe joc, o să le primești, dar e posibil să aibă delay. Zar probabil să moară. Bobby are... Mamă, ce prost jucat, găsită mănăule. Cum e posibil? Brilliantly played here from Team Queso as well. They knew exactly how to pair those abilities and get them timed perfectly. OG is going to try and close off Boss though, going towards the back lines, trying to take that last bomb on the guy, but cannot land in a safe position. Here comes the tick super, goes right for SSJ's turret. Bobby also is getting kept back pretty effectively on the left side. Boss trying to eliminate the turret, popped down by OG. STMN, they're at a serious deficit here in Team Queso. 5 la 8, 5 la 8 se joacă dacă se duce peste ei. He'll be responding in just a moment here to keep up the defense, and he has a super at the ready to deny any possible aggression from Bobby. They're not looking to switch up the lanes though, because they would have to forfeit a little bit of positioning here to do so. Here comes the tick super and baits a lot of shots out of the enemies, but still not going to bait out that super, not going to bait out that silence from Bobby. Only 20 seconds left to act for STMN. They're waiting for the last moment. They still only need 3 stars. Yeah, that is actually quite a big ask, because Boss is the only player that 14. will provide them unless they get a double kill. Ali SSJ is low HP, he's still alive though. V gets pushed but goes for the mute. Bobby's gonna go down. Wow, what a shutdown. Wow, Bobby, ești cârnat. Uscat, ești nebun. A venit și ăla cu sacoșa, a venit de la piață. Tureta lui Penny al 4-lea om din echipa lor, da, și Ticu până bătea tureta îi venea foame. 400.000 îți bani de buzunar pentru ei? Da, bro, ce ai? Păi la că sponsori au? Au un salariu, bro. Eu consider că ăștia pro, jucătorii ăștia de Brawl pro, toți aici care sunt,
sunt la echipe profesioniste au un salariu de cel puțin 10.000 pe lună. Eu așa zic. Eu aș cel puțin 10.000. Poate mă credeți, poate nu mă credeți, dar gândiți-vă doar puțin că sunt echipe de afară. Sunt echipe de afară și ăștia nu se joacă pe 1000, 2, 3 ca la noi, ești nebun. Bani mulți afară, frate, și mai ales de la sponsor. Deci fără doar și poate pot spune. Cel puțin 10.000, chiar mai mult dacă nu mă înșel. Radu Liliana, mesiuni pentru abonare. Clar, fără doar și poate, băieți, fără doar și poate. He's already giving us a great show. On the side of STMN though, some respectable kills and some respectable damage as well. Of course, they did 10k de unde? De la sponsor, gen. The creative NA picks, they worked for a little bit. Team Queso, they figured out how to adapt to it and were ultimately able to pull it back. Yeah, the stats on the side of Sama are a bit 10.000 de lei sau de euro? De euro, bro. That first game was. The next M-am two gândit că were antrenorul de much Brawl Stars closer, oare cât aș teams câștiga. fighting. Cred că și antrenorul de Brawl Stars are undeva la vreo 3.000, 3-5.000, ceva de genul. Bro, păi, gândiți-vă doar puțin, Brawl Stars nu e un sport de gaming foarte popular, doar ce dau ăștia premii la competiții și ce au ei sponsorii ăștia mari, știi, ca să fie reprezentați la turnee și la evenimente. Da, sunt alte jocuri, de dau exemplu, unde la noi nu e popular absolut deloc League of Legends-ul. Liliana, mă pentru abonare. Și la League of Legends dau ăia salariu de 50.000 sau cât naiba. Sunt unii care au salariu de 50.000 pe lună. Nu e popular deloc la noi, dar în alte țări e rupere. Așa și cu Brawl Stars ăsta, la noi nu mai e popular, dar afară, frate, păi au ăștia cred că 200.000 pe live Brawl Stars. Deci să se uite 200.000, e clar că sponsorii vor să apară. Să apară Zeta Division cu nu știu ce sponsor, e logică. Dacă n-ai șmecheria. Mi-a căzut casca pe Iogla ăla de la timp că s-a bucurat că a câștigat. OG gonna be locking in the Buster for STMN, a brawler that we've seen, well, actually successful at times, even very dominant, but also kind of imposibil. Mi-a unit de la Spro ce se goare 10.000 de euro și CSU este peste Brawl Stars la primit competiții. Bro, nu știu sigur, dar eu cred că au un salariu. At times it's gone great, at other times it's gone terrible. Here's Ash, and that's basically the next best thing to what OG has to offer here. But it's not really that common of a pick on this map. I imagine the idea is going to be lock yourself in the enemy's backlines. STMN, they might even opt to just blow them up with Griff's gadget. Dacă nu apare astăzi curcanul, înseamnă că va apărea mâine. Și astăzi este ultima zi în care să mai fie curcan pe mapă. V-ați jucat Stumble Guys, gen? Mai sunt curcan pe mapă? Înseamnă că 23-27, inclusiv 27 ultima zi de curcani, fiind duminică. Și mâine fiind luni, o nouă săptămână o să se scoată. Da, au salariu câteva mii de euro pe lună, pe lângă că ce fac ei din turnee. Da, uite, vezi că și Eddie zice. Și Eddie e tot la fel cu Brawl Stars. Fabrizio, mersi mult pentru abonare. Da, mai sunt? Ok, deci dacă nu s-au scos curcanii, asta înseamnă că mâine se scot. Și 27 înseamnă că nu pe 27 se scot, 27 ultima zi. Both on range and also just on brawlers in general. Bo is going to be the last selection from them. Of course, you can get some good upsets on your. Bine, are logică că ăștia nu lucrează duminică, sâmbătă și duminică. Și are logică că luni va veni skin-ul gratis. Bine, de fapt va fi un gen. Se mișcă mai rapid finala asta decât cea de anul trecut? Da, probabil prin semifinală, finală o să fie mai... Yeah, this is gonna be a wild one. Let's find out how things go down. Nu știu, bro, nu prea e spectacol așa mare, nu mă bucură echipele astea. Eu vreau să văd Zeta Division-ul cu Tribe-ul, cu SK-ul, acolo spectacol, bro. Să vedeți acolo spectacol. Deci se bate așa. Meciul următor, Tribe Gaming EU cu Zeta Division 0. Ăla meci, mâncați-și.
Și trebuie know-how cu SK-ul, frate, aia care sunt cu Coach Corey, cu Tyrant, cu nebunia aia pe America se bat cu SK-ul. Ăla meciul ăsta aici nu prea îmi place așa mult. Niciodată nu prea mi-a plăcut săptămâna o, sincer. Team Case-ul la fel, a fost pe acolo și... S-a spus pe Discord că au modificat și pe 28 dispar curcanii, nu 27. Ah, deci au modificat și pe Discord, ok. Da, bine, avea logică că e luni. Nu mă așteptam eu ca duminică să fac update. Probabil când vor scoate curcanii, fiind mâine luni, o să bage și update-ul 0.31.1. Odată ce-i scot și poate revine și pumnul înapoi, că nu mai pot, frate. Pe voi nu vă enervează pe Stumble Guys că pumnul a primit nerf și când dai pumnul nou, mai efectiv îl oprește pe loc? Nu mai e bun deloc, frate, alunecarea acum e bună, nu mai e bun deloc pumnul. Toți de afară se plâng. Bă, se pare că nu mă așteptam să fie atât de slab ăștia de la săptămână. Fără Caterinca. Ne-am luat mărețeacă aici. Bine, noi și încă 61%. Am zis 0.31.1, scuze, 0.41.1, scuze. Bro, nu mă așteptam să fie așa de slab săptămână, fără Caterinca. B has been an absolute powerhouse on this map, and I can only Mă expect that to figurile ce zici continue la săptămână. unless STMN are somehow able to hang on to those bushes for longer, but it's just an inevitability when you have Colonel Russ on the enemy team. Those walls, they're gonna be coming down. Am zis 0.4. He's not gonna double up with anyone on the right side this time. He's gonna be looking to push in versus Ala SSJ. Can people around the walls pretty effectively, but already Acesta va fi update. so many walls lost. Clanatul de față avem Bobby trying to get some 0.43. damage in. A victory also for Boss as he takes down Zar, and the left side is broken open too. It's gonna be a runaway for Javi if the wall breaks keep coming. 0.43. Team Case se numește clanul de pe Stumble. I'm not sure if opening up Clanul those tot de walls pe is Stumble, something ok. that is in favor of stamina. No. Because the B is just gonna have such wide angles to shoot at. And so far, I mean, at least in the previous game, that was a massive advantage, I would say, for Team K. So now as well, OG low HP, but still they do manage to clear things up on the side of SC. Mulțumesc pentru 1600 de like, nu uitați de butonul să facem noi acolo 2K, cine n-a apăsat. Filmul meu preferat este de curcan, de am întrebat, dar o să fie în alun. To pick that one up, still a 3-gem lead in favor of Team Keizo as Zar does find a big pickup onto Boss on the left-hand side. We're seeing some pretty good dodges also by STMN. I guess that's the counterplay to B when she has so Bă, e bine că i-a băgat în damage. bază. There's a super thrown in as well. Dacă au grijă la Bea, Some lane switch ups attempted La on Bea. Team Keizo, but STMN reacted just as well. Smangle's found by Ala SSJ to Bobby. He has no shield left. Gets dominated on the left side by Javi. Boss likewise falls, but it's still really more or less just a tie on the gem count. Javi is stau looking bine, for a hai left săptămână, side ule. angle. It's not looking Faceți too și voi ceva, successful că nu so degeaba far. v-au OG votat. snatches that Hărnați, eighth gem. cocliți ce Places some sunteți. mines down as well. Now Boss is going to look to bait these out as well. Zar around the right side looking to pinch in from the top side too. It's going to come down to whether Javi can connect some of these bees, but it's just not coming out of here. Bobby so incredibly low, but he's still alive, and that shield is Bine, big. bă, Turnaround as bravo. well as he shuts down Ali Bravo, SSJ, mă, în and sfârșit. Javi is just next in line. Boss Trebuie falls să ia to Connie Max Zar sau Hermes and Max. Stamina. Băi, nu știu ce să zic. Cred că Hermes arată bine ca Max. Not at all what I expected, but it's Connie like, Max, I cred guess că e you can skinul just la dodge mare, out nu? B when you have zero ping E cam versus nașpa, the sincer, other, skinul and ăla. great baits as well from STMN. It all came down to Pare că e counterplay. It prea all came mare down to așa. counter mechanics because the draft, no, it Te did not supăra convince OG-ul? me even a little bit from STMN. Wall break here, outrange here, B just existing, I guess. But that's the genius, I think, of Team Keizo's comp, right? Or at least Bine, mă, big acolo, plus bravo. side of the Bravo, big mă, comp. asta vreau să văd de la voi. Dominating the right, but that's the thing. If Zar opens up the map, Chiar dacă cred că și timpul să iei pe Europa și pe America săptămâna nouă. Că tot am votat și de data asta măcar să luăm puncte. Better playing field too, so it's challenging to find a bit of a compromise between the two, and you need to be very selective with which walls and when you decide to take them down. Zar will open up the right side. Dar Naviu, frate, cum mă să-și ia 3-0 și să fie eliminată din prima zi? La bră de tot. S-a făcut de cacao.
He will fall to Harvey instead. It's 2-on-2, but la skin-ul ăla pe care mă poți ajuta, intră pe link, pe site, votezi echipa și MVP-ul și primești skin-ul și brawler. N-am cum să ți dai o gratis. Hai, Bobby! George Vitila, mersi pentru membru, bine veni, George, mersi fain de tot. Și la turneu nu cred că avem timp să jucăm la turneu, și mai ales că e bloc, deci full și de 3v3. E ca să doar ne uităm la finala de Brawl Stars pentru că o să fie spectaculoasă. Îți înceapă semifinalele și e păcat să le ratăm dacă am stat la tot. E o lume minunată în care veți găsi. Na, nu joc, Alexandru, n-am cum. O lume cu mulți boscheți și plin de jucării. N-am cum, și bloc de aici, nu știu, până nu aduc pumnul înapoi, dacă cumva o să-l aducă mâine în update. E cam degeaba, sincer. Te chinui mult de tot pe bloc de și momentul de față. 2-0 Team Queso. E posibil să ne luăm în brațe. Merg super pancile, dar mai greu, Alexandra. Leading into set number 3 with a massive advantage for the underdog. This is unbelievable because yes, pare rău, nu m-aș fi așteptat. Poate reușesc ăștia să revină aici, aici mi-e greu să cred săptămâna nouă. Da, na. Terrible performances at times. Încă sunt slab, but they do have that pop-off potential, and in the past they have popped off at important moments. There's no more important moment than now. Se vede că vin de pe America și pe America nu sunt echipe așa bune. Nu e competiție așa mare. Pe Europa e altceva. Team Queso, I think, really stole that sort of attention for me, especially cele mai bune echipe din lume pe Europa. Wall breaks too, and we'll see how it comes to fruition with the stats. Ala SSJ 314 damage per second and 10 kills as well. Pretty good stuff on both sides, but one really takes the cake. Yeah, absolutely so, and it's good to see different players as well from one set to the other, pumping off on the side of Team Queso, as they are a very united team and they are playing very well as a team so far today. Copilul fantomă. Ce se oftică acum nenea francezul? De chemă Team Quest ăsta? Echipa e franceză? Cum a bătut AQM-ul dacă acum nu câștigă cu ăștia? Da, frate, adevărat, Scorpion, ai dreptate. Ieri au bătut AQM-ul și acum se chinuie cu Team Quest. Bine, de fapt și de drept, AC Clash Milano a fost echipă slabă cu jucătorii, adică nu erau cei reali. Sunt spanioli, ok. Vede că azi turneu cu locul 50 de gemuri direct la el se bagă. Păi logic, e numai bloc, deși numai la turnee de să se bagă, bro. AQM nu era așa buni, erau, da, erau ăia de pe Brazilia, că mi-am luat și o mare ceacă cu ei. Că nu le știam jucătorii, credeam că e AQM-ul aia cea reală. Eu am uitat faptul că Will Vegix și cu ăștia sunt la SK, după aia Linane cu Drake și cu aia sunt la Try Gaming EU și AQM au rămas decât aia pe America. Gata, mă, dar eu ok, Tibi. Hai cu butonul, trebuie să facem 1700 bunzi. Vă rog din suflet, dacă se poate, cine a apăsat butonul de like. La ce echipe e Will la SK? După la skin-ul pe Tara, intri pe linkul acesta, te conectezi cu Supercell ID-ul, intri, votezi echipele bam bam bam, după fiecare match apare un din ăsta MVP și trebuie să-l votezi, uite cum e aici, mai primești 100 de puncte, dacă dai cu predict la echipă primești 125 de puncte și la 1000 ai câștigat skin-ul. Skin-ul cu tot cu brawler dacă nu l-ai.
Queso, however, and this is a strong one pretty much always. Fat Splatter is great for locking off a lane. He's going to be great for denying a potential. Bă, George, nu știu, dă-i pe chat dacă e să intre cineva să joace cu tine. Acum prins skin-ul e bine, Alexuță. Cu cine joacă Navi? Navi e salut, nu mai joacă, a ieșit de ieri. A pierdut cu 3-0. Salut, Andrei. Ce echipă bună făceau Icaos, Guilvegei și Linei acum un an sau doi și acum sunt buni, bro. De fapt, Linei nu mai e cu ei. I mean, they would have loved, to be fair, to go for Eugene, even though it was one of their own bands. But there are other ways that they can go around it. They could. Eu nu cred că joc, o să fie semifinal, o să înceapă semifinalele și o să fie fix pe pix. Pe lângă faptul că la corturi niciodată n-am câștigat. Niciodată n-am avut la Cortus și la... La cine, bro? Că parcă mai era cineva sâmbătă care făcea turnee și nu câștigam, tot la fel de block dash. Cortus ăla e disperat pe viață, pe copilul meu, e disperat de block dash și în viață e disperat. Nu, la Sam am mai câștigat gemuri bune. Cortus și cred că doar atât, sau la cine n-am mai câștigat noi gemuri și... La Sparks la fel. Revo House, da, cred că și la Revo House. La Sparks iar e dezastru. La turneele Sparks niciodată n-am câștigat ceva bun. Bro, avem knockout. Comes back to the action after a couple of seconds of healing. Zarn on the right lane also having a bit of trouble. Da, la Sam am luat și locul 6, exact. Nu, la Cortus niciodată, bro, nu mi-a plăcut turneele lui Cortus, că le face full de bloc, deși e plictisitor. Să bagi un turneu în momentul de față numai de un game mode e foarte plictisitor. Mamă, ce s-a descurcat Alex, dar... 1v1 OG cu Bell, bro. Can deal with that thick head, and now they need to find up close. OG needs a miracle, and that Asura is not going to do anything. This is dangerous. Team Queso on the verge of match point. That looked like a surefire victory for STMN when they had ASJ completely locked into that right corner, but no. ASJ clutched up, and I think the bag was kind of fumbled there by STMN. We keep on seeing these blunders. Hai că mi-a venit skin-ul după vreo jumătate de oră. Da, bro, că sunt foarte mulți care votează și nu vine skin-ul din prima. Dar o să vină. Ok, suntem în 9 care avantaj aici. Cum ar fi ales să le dea 2-0? Hai că... STMN not out just yet, have a max speed now to use as well, and against those sharpshooters, I already said how strong they can be. And a little way to start things off with Zar getting that speed, getting aggressive as well, tries to close things in versus ASJ, but Brock always is going to know on that matchup you have to keep your opponents at max range. Bobby also keeping things at range effectively versus Javi on the left side. Bobby's all out of gadgets as well, so he has to tap up these kills the good old-fashioned way. OG also looks to get some area control, but in spite of this, Team Queso are just trouncing the mid-fight. Yeah, Zar will get tanked out by the Bell, but isn't really in danger just yet. Mamă, vezi că îi bate acum. Takes a huge burst of damage, but survives with 400 HP. He is marked up too, so this late game is going to be complicated in this round. OG does have a thick head. Max bine acolo Zar, no, salut. Săptămânăule să slăbuți, frățiorii, mai învățați. Mai învățați, bro, no, Bobby. To the back line to take care of him, but the gas will do the job for him. Meciul decisiv. Mamă, le dă 3-0, bro. E rușine mare de tot. Rușine mare de tot, bro, 3-0. Am nevoie de 400 de puncte, le faci, bro. Numai din MVP-uri le faci. Deci e meciul decisiv, dacă Team Queso a câștigat. Well, let's see if Stamina still have anything in them, enough energy, enough will
to keep the fight up. The homemade recipe from Bobby does connect, but Uite ce hituri dă Bobby. and even though it creates a little bit of space for a couple of seconds, Kilometri, ce that's about frate. all they get from it. As Javi's in an awkward spot, Bobby really wants to go for the peak on the 260 side. de puncte mai reușesc? Da, Da, reușești dacă dai predii la echipe. Da. Salut, săptămână. Mare greșeală am făcut că v-am votat, mâncați. How do they turn those around on Team Keizo? OG falls Salut! away from Plecați, brodere, acasă. from the semifinals. The composure from Team Keizo is off the charts. Here comes Bobby though with a little wall break that's going to help them fall back quite a bit easier, and they're really going to need an early kill onto Javi with the homemade recipe. But Zar is still taking a whole lot of damage here. Has to fall back, has to look for the dips. Ia vezi, mă. Ia vezi, mă, cum ar fi să revin acum? Doar dintr-un singur meci. Cum ar fi, bro? Că s-au liniștit tăi așa cum vin ăștia peste ei cu agresivitate. Yeah, they did bring 3 supers over to this final Contează mult, bă, round, care e so agresiv, they have vezi tu. everything they could dream of. Vezi, de asta ăia ability-wise. Zeta Boss Division nu gets sunt foarte tapped by buni. Bobby as Că ăia well, sunt so agresivi, frate, și te cași pe tine când vine aia peste tine, în bază. Nici nu mai știi. Te iau cu movement, te iau și cu atac în același timp de nu mai știi de tine. Asta contează, nu trebuie să fii pasiv. În 2022 pe Brawl Stars nu mai trebuie să mai fii pasiv. Trebuie să fii agresiv, man. Nu e ca pe Clash Royale să-l aștepți să facă prima mișcare adversarul, să stai să aștepți la timing. Has that super ready to go. If he can get some shots baited out of enemies, he could throw, but it looks like he's saving it for the last second too. Zar also really needs this speed. Așa a făcut Zeta 0, i-a dat 3-2 de la 0-2. Oh man, that was nasty there from Bobby, but it's not over yet. We've seen how Boss and ASJ can pop off in the final seconds. Here comes the tick super, take down onto ASJ. Boys. Boss goes down, and we're going to yet another match point. Boys! Cum ar fi acum să întoarcă meciurile, ești nebun? Săptămână 8. Vai, tu-ți dai seama? Frate, mai te joci acest joc nebun? Nu m-am mișcat foarte mult, bro, dar când e vorba de finale mondiale de astea e spectacol. Dacă era Bobby. If they manage to at least claim a set in this series. Bine Zara acolo pe moment. Right side once more, trying to back things up. It's much smaller of a choke point on that right side as well, and it's forcing. Da, bro, e cară Bobby, într-adevăr. Dacă prinde hiturile alea bine, e cară rău de tot și Zar e bun pe moment, dar am prea ce să facă cu maxul de aproape de ei. OG ăla e acolo să fie. Uite ce moment pe Zar, frate. A prins superul ăla aia în așa. Forced to back up it as he continues to get tapped by OG. Still no supers yet this game. Zar's going to get the first one, but he's marked up. He's got to be careful. Yeah, he can't overextend a couple. Trebuie să dea niște scartofi, Bobby. Ah, Bobby does find the connection, but himself is very low and eventually. Hai, moare! Am murit! Does fall as well and wow! Wow! Asta avem nevoie, bro, de spectacol de ăsta, e nebun. 2 tap-tap gamerași. That's only round number 1. Still one more to go. Team Keizo, they get 2 rounds in a row. They'll be heading on to the semifinals. No one is out of the woods just yet. OG though will help as Demon have a slight advantage in this round right here. Has that super that he can use for a whole lot of pressure. Bobby though is pushing up very aggressively. Could get punished if he's not very careful. Boss also has his super at the ready to mark up. Zar no gonna hit on Bobby either. S-a ridicat și spectacolul în SSJ is laying down the incendiary shots to keep Bobby at bay. No kills just yet. However, Javi has fallen back quite far, and Boss and Bine Zara acum, bă, frate, uite cum trece hitul pe lângă Zara. Haide, viața mea l-a nimerit. Din punct de vedere al peretelui. Nu, bine. Hai mă, Bobby, mă, du-te în sângeac. Bine, mă! Bine, mă! Tap-tap gameraș! Bă, ești nebun! Băi! Întoarcere de meci oare? Cum ar fi? Băi, erau să piardă săptămâna la un singur meci distanță. Au revenit.
Și acum să le dea o întorsătură de aia. 2-2-3-2. Să revină. A jucat tot bine. Nu știu de ce mai face game box turnee. This is a wild Probabil că nu e cu series streaming-ul as cu well. ăsta. Our quarterfinals have been delivering so far as Team Queso, Da, they are văzut, still Gratis. in a fantastic position, right? But Stamina, they are not all that far behind anymore, just a single set. And we will go to a fifth and final to decide who between În those tot two meciurile teams cum a make fost it Z0 to cu Cashmaker Gaming, nu m-am uitat ieri, Andreea. Doar am votat echipele. Nu joc la corpus, că fac o grămadă de meci. Chiar vreau să mă uit la finala Acest, chiar curios. Următoarele meciuri vor fi mult mai tare. It's gonna be extremely close. And Team Queso, they gotta be feeling proud as well about their Bravo, performance in bravo, knockout. While it wasn't a bine win, jucat. it was still Iată-ți-mi very, very solid. But there's a clear MVP on the side of STMN, okay? It's Foarte bine Bobby, jucat, bro. 9 kills, Numai a puțin, whole să lot of mă uit la DPS, nearly ceva. the most in the entire set. However, Boss, I think, takes that title on the side of Avem Team nevoie de Queso, spectacol, 151 băieți. DPS, and we saw this guy go facă ăștia crazy spectacol on nebun. his matchups. Neither team here are slouches at all. Yeah, absolutely. So, I mean, both players are doing Facem what they tutorial cu nume can invizibil? to Da, dar trebuie să secure văd și eu the victory care sunt for caracterele their alea, teams. care sunt cele potrivite. We are going to be seeing some heist action. This is a mode that for Team Queso traditionally has been a bit of a disaster. In the BSC, they have a 25% win rate compared to SCMN 62. It's nothing like out of the ordinary for STMN on the win rate of Heist. Bun. However, for Team Queso, it's the supreme outlier, right? Like you said, Cum zice aia, de oare 25%, it doesn't Bobby look pe too mână, great. nu știu. However, safe zone, I think they have the Mânecă, right idea habar here. n-am. Nu, chiar nu știu cum It's se definitely a numește personal ăla. favorite of mine. It's definitely an NA favorite as well, and I would not be shocked if STMN thought that they would be able to draft that brawler for themselves. And now it's on Team Queso's Chiar side. nu știu cum se However, numește aia, dacă vă pricepeți, the counters are fairly cum se straightforward. numește You aia simply pe have to mână. outrange him and be able to fall back and get forward, back up again very Team Queso frequently. rupe la Also, wall Hozon, break o is să gonna be fie foarte greu. totally instrumental, and it's a good thing that STMN Manetă. did not ban out the one wall breaker, Voi pe because degete they're vă gonna referiți need sau it pe if it mână? needs those walls up in Treaba order to aia. keep it Pe super safe, because ăla pe really degete se super numesc is the only degetare. thing that makes him good. Yeah, the thing with Gratis Degetare is de he's not going to be gaming. able to take down those walls in the mid as easily. He can if he has the position for it, but the risk as well is that the damage booster is just placed down Îți încalzi, behind it, and you never get încalzi the chance to degetul get cu close enough to drop that piggy bank and open up that ciorapiori. side of the map that you really want to open up, so the damage booster is Și exposed. rupi So that jocul în position două. can't be just a little stronghold for your opponents to sit and poke your safe at. Când mai faci push pe Brawler, cred că pe săptămâna viitoare, să vedem cum vin update-urile pe Stumble. A fost ieri 2-0 pentru KMG versus Zeta și după au luat 3 seturi consecutiv, cum e acum cu săptămână. Hai să vedem. But it really relies on having wide open area because that Dacă shot vor needs to întoarce. move very far out and then close in again on Ai your cu target. Clash, Here bă, aș comes vrea the și să pull, fac Ultimate actually. Champion pe And Clash, we've mă seen this credeți? before from Team Am Queso văzut că e as far foarte as ușor să wall faci break. Ultimate It's not the Champion. most convincing, but I think it's quite slept on. It's one that only appears on this map because wall break, it's essential. Otherwise, you cannot play the right lane from your team's perspective, of course. There are not other options for them. They need the free wall break. It'll be how well will they be able to do well. Dar se bro, acum nu. Nu ne jucăm Brawl Stars, bro, doar ne Madalin, uităm. vrei să jucăm Brawl Stars împreună? Turneul tău doar emote cu banana va fi, Alexandra, să vedem, mă voi gândi. Mă gândesc să văd ce să pun, că emote-ul de banana e foarte tare din punct de vedere al race-urilor, nici de cum pe altceva. Final pick. Aia. For STMN, it's gonna be the call, and I think Știi ce, dacă ar fi să fac un turneu de solo, mi-aș schimba numele, că nu mai suport. Îmi iau target din toate posibilitățile imposibile. Cred că îmi pun nume invizibil și așa voi sta. Fără nume. Că nu mai pot, frate, nu mai pot, îmi iau target de la toți.
really just a well-rounded brawler and a good solid pick for the Că e enemy. Doesn't really 3v3, get că e free 2v2, kills că e in close range, 5v5 but în that's not continuare what Carl tare. is all about anymore. Ce Still gets great numele mobility și... with his gadget and he Da, can să găsiți get un in great caracter position. în If he's episod left dacă alone se on pune top of that invizibil. save, he pumps out massive DPS. Here comes the mid play though. It's going to be OG on the Ia mă, name că mid. avem The wall haste-ul. breaks on their respective sides. Bobby now getting rid of that right side wall. And still being held back pretty effectively by Hobby, who now migrates over to that left lane. And Boss is also taking a beating. He can't really dodge out the shots from OG. It is Bun going to be acolo, taken bine down quite săptămână. early on. STMN continue to push forward, but Hobby Nintu ziceai de col, că a luat-o la coltul? Vezi că e bun, că spargi pereții cu col. Dar și Nani e rupere. Carl, Nani, Grifu, ăia au Biton. Și Obitul îmi place sincer, dar e cam nașpa care viteză mică. George, abri la membru mitic, te pup, fratele George, îți mulțumesc din suflet. Mamă, vezi să-tmă ce rupe topurile. Rup topurile, rup topurile. Boys, cum ar fi să dea ăștia comeback săptămână, bă, frate, bă. Cum ar fi? That's going to let him return to the fight more effectively and make it so that STMN doesn't have to fall back as far. Already half of the save taken down as well, and it's not a great look for Team K. So with that turret being left out in the open, immediately disintegrated. Solid damage coming in from SSJ. Bobby nu poate să dea hit acolo, wow. Asta a dus Zar. Pushing towards the enemy side, opts not to get too close to that save, instead trying to fall back to Bine that pe mid hit. fight a little bit earlier on. An attempted block there from Cum ar fi să câștige tot turneul, n-au șanse. Versus Zeta Division, ascultați-mă ce zic. Zeta Division-ul vin și le dau cu jocul în cap. Team Queso, they put forth a respectable effort, but the 8-pin is just not what it needs to be. Bine, Bobby, bro. Du-te, mă. Dă-mă pe haste. Mă, cărnat. Da, asta bine și pe defenzar, bine că măcar au omorât oameni. Dar merita un damage acolo să dea. Trebuie să facă defensa, acum vine col cu superul. Ok, n-a reușit să dea mult damage. Team Queso, they're really just trying to fling themselves to the safe here and hope. Da, bă, GG, lol, frate. Vezi că au șanse să bată pe Zeta One. But this looks like a clear victory for Zara unless Team Queso get crazy DPS. They haven't even touched the safe. Here comes the first bits of damage in. Bazar takes it down, and STMN got the first game victory. One game away from pushing us to a fifth and final set. One game, that's all it takes for Stamina to bring things back to even things up as they struggled in this Cum ar fi să bagi un brawler care să poată cumva să facă apa să dispară. Mamă, ce urât a spart Ales. Ah, dar probabil n-a vrut să spargă tot acolo la el sau? Nu, că a vrut. N-a reușit. Carlul e foarte bun, mă, mie îmi place, unul dintre brawlerii mei favoriți, Carl. Bine Zar pe moment, frate, îmi place momentul Zar. Chiar e ceea ce trebuie, sincer. 70% versus 100%. 30% damage dealt already with what seemed to be not too much of an effort from Team Queso on that left side. Cât mai e până se termină campionatul, să fie semifinale și după aia finale, bro, dar meciuri foarte tari azi, foarte tari. El merită toate meciurile ca să te uiți. Finala de anul ăsta, de pe 2022. E ca la fotbal, cum ar fi finala mondială de fotbal. Așa e finala asta de aici, de pe Brawl. Emotul de banană se va vedea pe jos când îl pui, că așa toți îl vor ocoli și e degeaba, da. Emotul de banană îl vor vedea toți. Păi nu te-ai uitat pe episodul meu de astăzi? Venea copilul ăla că s-a dat drumul la beta și eu pun banana liniștit acolo ca să fac tactica aia și gărgărița să nu lovească și vine copilul așa, se uită la banana și după aia se bagă în ea. Ca și zis, ce fi zis el în capul lui? Ia, ce e banana asta de jos? Ia să mă bagă puțin în ea. Ce se întâmplă? Îmi dă vitamine? Really defensive positioning of that turret from Boss. Here comes the super in from OG. Not going to be a kill onto SSJ just yet, but he has pushed things back. Era tare ca să nu poți vedea, dar nu, că era și incorect. Așa erau puse peste tot banane pe mapă, nimeni nu bea din nicăieri.
47 la 66%. Bro, trebuie să duc agresiv acum neapărat săptămânău. Săptămânău acum e ultima șansă, săptămânău. Are superul încărcat. Zar, trebuie să duc cu super, ultimul damage, ultimul damage. 47%, 47, 43. 42. Bro, ce comeback din partea săptămânăului. So close there, just 1% trickled in from Colt at the end. Decisiva, bro. Just a split second away from being a Team Queso Decisiva, man. With that behind us though. Deci de la 2-0 au întors la 2-2. And such convincing things from Team Queso as well on the earlier stages. We could have a reverse sweep incoming if Stamina keeps up the momentum here. We have to acknowledge though that it was a respectable response from Team Queso in spite of them only having a 25% win rate on height in the BSC. 3 la 2. That's very low. Doar din simplu fapt că v-am zis să-l votați. They definitely didn't play it bad. I think they took a little bit too long to adjust and make the right decisions, and that first game was pretty much just offered to Stamina. The second one, it was close. Those close encounters, you're going to win some, you're going to lose some, but when you give a free game away at the beginning of the set, well, you don't get the chance to make up for it. Ce înseamnă să nu te dai bătut, da, bro. Never give up. 13 kills. Someone tell OG that it's about getting damage on the safe, not on your enemies. 2 la 2 scoră, bro. O să facă exact ca Zeta cu KMG. To the table on the side of Stamina just because of how you outrange the 8-bit and he can't dodge your shots at a far range, so you can poke him, you get big fat 3k hits at a mid to close range and just so much utility across the board. A wonderful idea of a brawler to bring to the table in such a heated moment. But now, ready, we are all evened out, 2 sets for each team. And this fifth and final will decide who between Stamina Esports and Team Queso will be going to the semifinals. And it's going to be hot zone dueling beetles and definitely a contentious map. Hot zone, what a way to finish things off too at all times. And this is when we sometimes see those 99% clutches. Nu, campionatul nu va mai fi mâine. First pick goes over to Stamina. Azi e ultima zi. Out Stu, Lou and Sprout. On the side of Team Queso, Grip, Penny and Mai Crow întâi, all uite-te la out of the Guil. question. Bă, Guil e ok așa, nu e chiar foarte slab. Cred că cel mai slab e Bobby așa cum arată. Dar din mai de abonare. Și înalt, știi, asta e nașpa. Hai să ia Sprout dacă nu e banat. E banat Sprout, bro. Obviously, Stamina comes into this fifth set with a lot more, just a lot more momentum, right? They just won 2 sets in a row. They are potentially about to reverse sweep Team Queso, but this is arguably Team Queso's best game mode. At least statistically this year, it's Hot Zone where they have found the best results. And I mean, it's, you know, between double and triple the win rates that they had in highs. We saw what they could do in highs. They could definitely do some damage here. Bell is going to be the answer to SCMN's Otis. I don't mind it. I think Bell is a very viable pick here. Not necessarily the flashiest, but one that can have some good value, whether you decide to go for some trick shots here and there, or will place down some nest eggs for a bit more of a defensive stance around that mid zone. I think it's a safe brawler to bring in, and both teams are really trying hard not to get out-drafted. Yeah, well, to stop a double match point and, of course, not get into a am nevoie de 800 de puncte, pot reuși 800 de puncte. Păi chestia e în felul următor. O să fie MVP după fiecare match și tu ai ratat doar un MVP, da? O să poți face 100, 200, 300, 400, 500, 600 de puncte. 1, 2, 3, 4, 5, da, 600 de puncte. Te ajut cu întrebarea, mai faci din întrebări vreo 200 de puncte, să zicem, sau 150. Mai dai un predit la 1-2 echipe, bam, bam, bam. Și ai. Nu se termină Alexandru. I don't hate it, but Brock, he really does struggle in mid-range. Yeah, he kind of does. I think they want to take some. Dacă n-ai Tara, îți dă Tara și skin-ul, da? Da, 10 puncte pe fiecare față dacă apeși exact. Da, poți lejer. Păi și acum, bro, dacă ai 0 puncte și începi, poți lejer ca să iei skin-ul. Mai sunt 4 meciuri, nu e adevărat. Mai sunt încă 2 semifinale, încă 2 și grand finalul 1. Am dat predit la toate echipele și am luat skin-ul din prima zi, da, și tu puteai să le chiar din prima zi.
He's very frustrating to face versus even then, and you know, even if he doesn't end up working Da, out, chiar it's n-am not pus și going to be eu a în pleasant Insta time for story, Team Queso even a little bit. Still, they have abundant options on how to deal with him. He might just be the strongest În tank Insta story at the șmecher. moment, however. Hai să gotta vedem. be thinking Scrieți of acolo this pe chat ce tank. vreți voi. Sau scrieți Don't hai know pe live, if adevărat, Gale's scrieți hai really pe the way to live. go because he struggles on the range Suntem la matchup, chiar but momentul it acesta typically cu is the most ultima straightforward way to zi deal with it. de Him, finală I pe Brawl definitely Stars, așa că dacă vreți să because the câștigați Buster pushes skinul in versus gratis then he împreună is cu going to be taking a Brawlerul lot of Tara damage gratis, and este potentially ultima having șansă his pe care o ammo sucked away puteți by avea. Strapsucker. The boss needs to be careful because if his damage Așa că is haideți și reflected voi, back at him, suntem pe every live single one of chiar his acum, shots is intrați getting reflected pe in canal, the știți deja Madalin, adică nici nu cred că mai trebuie să mai spun treaba asta. E de-abia începutul, încă mai aveți șanse ca să-l puteți lua, băieții vă cheamă, haideți și voi. Este un moldovean în echipa Navi, a fost, că nu mai e în turneu. Zar on the right side is already getting it started versus Boss. A kill already flying across the screen. SSJ falls, and S-Team begins to set themselves up. And Bobby, he got slowed down. Hai pe live pentru skin-ul Tara, mă, de cine crezi că va câștiga Zeta Division? Dar nu știm care, ori 1, ori 0. Ce bine să tămânul, boys. Bă, dar fii atent că Zara a luat brocul, bro, și cât de mult a ratat acolo, în mine să cred. Unde sparge peretele, sunt curios. Trebuie să spargă ăsta de aici. Ah, lol, n-a spart niciun perete. Probabil că n-a spart un perete ca să nu dezavantajeze pe Bobby. Mamă, frate, vă revine să tămânul, vă imaginați treaba asta? Boys de la 2-0? Ce s-a întâmplat cu Team Queso, boys? S-au demoralizat. Bro, mergi distanța avea Team Queso ca să câștige să în etapa în semifinală. Și uite ce revenire are săptămânul, no way. Great pinch there from Javi around the left side. Ala SSJ and Javi are both setting their sights on mid now as OG could get taken down. No, denial from OG. Zar continues to take down the right side. There's no coming back for Team K, so right now, this game, it's done and dusted. It's going to STMN. Deci la un meci distanță acum să câștige săptămânos eu că în semifinală. De la 2-0. Ce triști erau rușii când a pierdut Naviu, da, pe toți rușii erau cu Navi. With a full-on reverse sweep are getting a match point of their own. One game is all it takes to lock in their spot in the semifinals. We saw what happened last time. STMN ran Buster though, especially into a B actually, and it didn't work out so well for them after some time as Team Queso got adapted. And already Team Queso, they pushed up pretty far on the right side, dropping down a nest egg. Zar doesn't look like he's going to be venturing too close to there as he tries to get it done at long range. Little healing turret popped down by Ala SSJ. That's going to be a great early game value. Still though, Team Queso, they're a little bit cautious about moving on to mid. un avantaj imens, bro, la cum sunt hiturile. Față de piulițe. OG on the left side manages to get the kill versus Javi, however, and Ala SSJ is forced to move back. Miss silence as well. Two bags fumbled in a row. Down goes Zar as aici stă mai bine well. Team Queso. Now take back mid control. Stă mai bine Team Queso. Skin-ul e limitat, da, dar puteți să luați cu gema anul viitor. Dacă nu luați acum anul viitor, de-abia o să vină skin-ul pe Terra. Deci o să fie un fel de exclusiv. Și după aia pe lângă faptul că trebuie să dați bani pe el. Bine jucat OG acolo. 66%. Trebuie să stai aici pe centru. Trebuie să stai pe centru. Trebuie să stai pe centru aici, neapărat. Super popped by Bobby around the left side as well, reflecting some solid damage. Ala SSJ tries to take him down. Bobby's on very low health. There's a heal over to OG, but he's still on super low health. Ends up getting tagged up on the corner by Boss. Ala SSJ and Boss are relatively safe here, să aibă un avantaj mare care are și pe multi și boss acolo în viață. OG o să moară. E meciul. Opa, revine Bobby! Revine Bobby cu scutul! Bine Bobby! Bă, ce carry l-a dat Bobby, bă! Bă, ce carry, frate, 3 oameni! Du-te, bă, că n-ai cum. 78, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 87, 89, a murit! Never give up, bro, never give up, bă, incredibil așa ceva, incredibil așa ceva. Ați luat puncte pentru cei care ați votat, frate. Ați luat puncte și de data asta, se pare că Nostradamus Madalin a avut dreptate, bro. Ce combat, bă, ce a demoralizat, ce s-au demoralizat Team Queso, bro. Bă, la un meci distanță să câștige Team Queso și i-a întors meciul.
what a comeback for STMN. In the end, I guess we got our predictions right, but this is the strongest Frate, ever cum showing au that we've picat? seen from Team Queso. Cum a picat, frate, psihic a picat. Especially in the two first sets. Even afterwards, it's not like they got Cine ar mai fi stomped in crezut, the mă? three necks. Bă, They băieți, still mă, were cine ar mai fi crezut că de la 2-0 absolutely la total și 1-0 la set They just built up să revină în așa hal? so Cine? Că eu am zis că gata, poți să pierdeți puncte. Unstoppable. Three sets Vedeți, in nu a văd row for niciodată, the bă, să full-on nu- reverse sweep. Să nu vă That dați has got bătuți. to be one Uite, of MVP, the acum a votat și biggest MVP-ul și vă dă 100 de turnarounds puncte. in PSE history. Bobby, clar, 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 And clar. by a large margin as well, Pe because departe, this bă. was Votați neapărat. insane. Să Just vă dea never puncte. before seen stuff. And Deci, practic, looked a little bit pentru good că a at points câștigat, for STMN, even pentru că a after they câștigat started această getting that echipă, momentum avem going, 125 de following puncte, those bine, eu first deja couple am of sets. maxim. Just look at the reaction 125 cu from the guys as well. MVP-ul, Definitely crowd pleasers, these guys. 225 de puncte. Absolutely, I can Easy, even tell, 225 you know, de without așa. hearing it, that there was some mild swearing. Așa, And bă, de asta eventually, sunt la întrebare, with ca that să vă ajut celebration, neapărat. but you can't blame them. How happy they must be at this stage. Dacă And vine. the stats are absolutely in favor of Stamina. Bobby on that buster at the end, phenomenal performance. But to my eyes, it's OG that really showed his true colors today and came with a phenomenal show. We'll see if you guys agree. You guys go, Bobby. He still had a very good showing too. I mean, whether it was the Piper earlier on or the Buster towards the end, Vezi, acum he trai was cu Zeta, also da? absolutely Acum fantastic este today. It was a team effort. decisivă. Dart absolutely has his moments Pe too. cine And votăm, I think băieți? a special mention to Boss Sincer from să Team fiu, Queso that eu mă duc pe really Zeta. had some games that he E popped ok, off and trebuie pe a Europa, huge amount of hai work for his team. susține-o. This new addition to the roster makes me very optimistic for Team Queso Da, in m-aș the duce next pe year Zeta. because an Zeta addition este to the campioana team, mondială. a huge roster swap and breakup towards the end of the year. That's Da, frate, disastrous, și ăștia se right? întâlnesc That Zeta really Division-urile de-abia în downplays your finală, team dacă e. synergy, and to see them În actually play semifinale so n-au cum să se well on the întâlnească. world stage versus such a stacked Deci o să fie roster Zeta as well Division is cu absolutely săptămână. impressive, and Zeta I want to see Division what 1 these guys clar se va accomplish duce in în the next finală, year fără doar with și that poate. said, Deci vom though, vota STMN clar looked Zeta so Division. impressive today. Now Unde Tribe heading Gaming into EU the și Zeta Division semifinals, 0, they'll be facing ce Team votăm? Division 1. Yeah, Eu that zic is Zeta true. Division. That is gonna be a challenging matchup. Totem couldn't quite do Tribe, it, and Zeta e most, slabă rău, people era that să-și ia thought, bătăie de la you know, that any team that could Kleshmek. beat Zeta, it would be Totem. It wasn't this time Îl băgai around. Stamina, Tribe-ul? maybe later on today we'll Nu be știu able să to vă make the spun. trip Aici happen. e cu du-te We can vină. only wait Tribe and see. Gaming We're EU, only Zeta halfway Division through the 0. quarterfinals. Rather, yes, we're halfway through the quarterfinals with two matches out of the way and two stellar ones as well. Eu nu prea We mizez saw pe some mustață pe upsets that we Dragela. didn't necessarily expect. Dragela când Really joacă, când nu strong joacă și showing cu from Linei la both fel. Zeta Linei 1 and Reply are Totem, momente și as momente, la tot well timpul când e as ceva important, tot STMN timpul and pierde. Team Queso Linei. getting extremely close there. I have expected actually a double match point. Well, guys, we have someone Nu știu, very eu o să votez Zeta special și vă zic here at the procentajul. Brawl Stars World Finals. Dar nu vă luați It is după mine, gonna be ok? our game Deci nu vă lead. luați după mine meciul ăsta Frank, că nu știu. Arc, take it away. Meciul următor, clar. Ia uite-l pe Thank you Frank. very much, Ready, and yes, I'm pleasured to be joined with the game lead of Brawl Stars. Frank is here. Frank, it's an honor and a privilege to have you here. Thank you, man. Let's get stuck in. I've got to say, you know, it's been a phenomenal year for Brawl Esports, and maybe we can just Pe cine ai describe for votat the la al viewers at doilea home meci? the atmosphere of the arena and how Care, you've bro, been că ăsta e al enjoying the treilea acum. show so far. It's been absolutely amazing. I mean, the audience has been amazing and loud and cheerful. Yesterday was just perfect. Let's get stuck into predictions, because I know that you are a competitive man. Ăla din spate e Kairos vere cu părul ăsta. Brawl Esports. How have you been getting on over at event.brawlstars.com? Have you been getting the Vere ăsta din right spate e Kairos, bă, quick ce Tara skin ce and ciudat arată quick în roll? viața Let's reală you, lor. lose out on your predictions. I've got one wrong so Ce far. cu părul ăla, mă, de zici că e Yes, mama that ei? was yesterday, of course, and there was a 50-50 chance. Wow. Okay, let's talk about the year as a whole, as again, it has been the most competitive year for Brawl Esports. Which region has really shone for you, and has there been a particular player that has really stood out for you? Yeah, for me it was EMEA. Am făcut un fel de cosplay ca și Edgar, de arată așa. Ah, e cosplay. Ah, ok, mă It's miram. absolutely insane. For me, the team so far, even though they lost today, was Am Totem. făcut cosplay. This redemption Am arc votat? of having a bad start of the S-a year dat drumul deja la and voturi? then showing up here, you know, it's awesome. Nu, bro, nu s-a dat And drumul along la those voturi. lines, there's definitely Joker as the new rookie of the year. But for example, in the last monthly final in EMEA,
we had Dr. Lobster almost qualifying, which I think is absolutely insane. I, for one, fully agree. Just before we wrap up, recently we've seen a little bit of the Brawl Stars roadmap going into next year, but is there anything that I can squeeze out of you before we finalize things? Any sneak peeks for those Deci watching Frank at ținea cu totem, wow. I personally have no sneak peeks for În you. Repli totem e echipă But bună. if you're viewing this, you should stay tuned until the end. Well, that is an incentive to stick around if there ever was one. Well, 2 quarterfinals down, 2 more still to come. You are not going to want to go anywhere. We will be right back after a quick break. O, zic că ne bagi reclame. People often ask, how can I do become a world championship winner? What must I do to get Abs of Steel and Fist of Fury? Sper să nu mi-au copyright pe asta cu muzica asta. Well, eu am șansa să iau skin-ul cu 290? Eu zic că da, și cu 290. To even the strongest of brawlers. Și reclamă cu el primul. El Pipi este Europa. Nu mă interesează, bro, turneul lui Cortos nu mă interesează. Niciodată n-am putut să câștig ceva gemuri. Și nici n-am echipă. E o echipă foarte, foarte bună. E numai de block dash. M-am plictisit de atâta block dash. Vreau să vină emote turneu de banană, să mai face și noi turnee bune. We could tell you all about Spike Air, our new... Nice. Bine pe reclame. Bine rău de tot. Deci votăm... Yeah! Try Gaming. Deci votăm Zeta Division. Sandolevski, mersi mult pentru abonare. Votez Zeta Division și după aceea o să votez SKU versus Try Gaming ăla. După aia Zeta Division 1 va câștiga versus o săptămână. Și dacă va fi în semifinală Zeta Division 0 împreună cu SKU, cred că o să votez Zeta Division. Dacă cumva va bate și vedem dacă face spectacol cu Tribe Gaming EU. Dacă se va duce Tribe Gaming EU și cu SK în finală, în semifinală, o să votez SK-ul. Bate clar Tribe-ul. Clar, bro, clar. What a matchup. Nothing better than a reverse sweep here. Opa, will win this match. Bun, deci de pun Zeta Division, da? Nici publicul nu știe. Procentajul este de 53% Tribe, Zeta 0, 47%. 53 la 47%. Chiar nu știu ce să vă spun sincer. Nu știu. So we've just seen STMN take down Team Kaizo in a hair-raising reverse sweep. Now we get Nu știu, uite, acum e procentaj de 52 la 48%. Chiar nu știu, votați ce credeți voi de convință. Eu Let's talk about our predictions so far. Tough day to call, indeed. So far, ia să vedem. Deci ăștia au votat Zeta Division, TTM, aici STM, aici Try Gaming EU. Deci ăștia au votat Try Gaming EU și SKU versus Zeta Division. Cred că aș miza sincer pe Tribe, dar fi. Da, mi-e frică de japonezi. What's going to happen with this team? Who has what it takes to take them down? Pentru că sunt campionii mondiali, frățiorii mei, ascultați-mă ce zic. Sunt campionii mondiali de anul trecut. Ia-te-l pe Ryan, bro. Ryan cu Paula. Și ăla-i set de la Clash Royale. Great to have him join us here in the crowd. An incredible nickname as well, just quietly. Perhaps that new was it the penny skin? Yeah, be named after him there. Love to see that. Everyone getting extremely excited. Everyone taking their seats for this next match to come. And I think we should start talking about Tribe EU a little bit there because it was a 3-0. So on paper, the series yesterday against Zest looked fairly good, but in every set. A întrebat tare dacă are Frank ceva snippet pentru următorul update și Frank a spus nu, dar a spus că va fi ceva pe la final. Da, pe bune? Mulțumesc pentru traducere, bro. Dar în ce țară e scena? În Franța, Disneyland. I mean, you're watching the Gus and Amber play, especially on Hot Zone, right? Seeing Tom just walk up there, play with confidence, play aggressively. It seems so crucial. I mean, again, I think Frank pointed it out here, right? 4 different teams winning monthly finals in the EMEA region. This team, Tribe EU, are forged for just an occasion. They've already come
out of the baptism of fire in their own region now. They're ready to take down the very best from East Asia. Let's head to the stage. Let's get them out here. Et on est de retour ici à Paris, au milieu de la foule. Cette fois, il fallait que j'aille au milieu des fans. Est-ce qu'on est chaud? Uite și pe Orange ăsta, ești nebun. Ça, c'est ce qu'on aime. Mă, dar Et comme on a s'est luat jeté au tribe-ul milieu des toți fans de content Tribe, creatorii. on va la faire en anglais, les gars. We're gonna switch to English. Bine, real ce quick. de că Tribe are și cei mai mulți sponsori. Bă, dar ce-a îmbătrânit Tom, mâncați-și. And I mean, you know, Mă, ce s-a întâmplat cu Tom, frățiorul meu? here, right? You know it. Tribe Gaming EU! Mă, ce s-a întâmplat, frățiorul meu, cu Tom de-a îmbătrânit așa tare? A, ăla-i frasul! Ăla-i frasul, mă, și miram, ești de bun că sunt frați care seamănă între ei! Ăla, bro! Ăsta-i Tom de pe Brawl Stars și ăla era de pe Clash Royale, era pro player, dar nu mai știu cum îl chema. Bă, ești nebun, n-ai cum așa ceva, ce mare eroare mi-am luat la creier. Că frasul e aici, gen, ok, on the drive, hai că mă risc eu. Tom. Cred că e Tom. Da, votați Tom, boys. Votați Tom. Dacă vreți. Bro, așa mă, Buvmec, uite că știe Eddie, bă, bravo, mă, respect maxim Eddie, da, bă, frate. Ăla e Buvmec de pe Clash Royale, care e frate-sul lui Tom, dar cred că sunt ceva geme sau habar că seamănă izbitor, bro. Mă, și mira, mă, cum am bătăit ăla, mă, dintr-o dată, dar cred că ori nu sunt gemeni, ori... Da, e ciudat, frate, dar cât de mult seamănă, ești nebun. Nu-i pe create pe Brawl Stars, da, bro. Cât de mult seamănă. Uitați-vă, deci fiți atenți aici, să vedeți în public dacă îl mai arată în spate. Uite-l, aici. Uitați-vă cât de mult seamănă, bro, cu el. Uite-l. N-ai cum, man, n-ai cum. Uite-i, bă, frate, bă, campionii mondiali. Bro, da, bro, voi mai știți pe Nicky Knight? Nu știu, mi se pare că l-am văzut aici în public. Voi știți pe Nicky Knight ăla care făcea cu Molt videoclipuri de Clash Royale? Mă, eu am rămas uimit că m-am uitat pe canalul lui. Omul meu, gen, acum e trans. Gen, nu e bărbat, e femeie, bro, și-a schimbat orientarea, ești nebun? Da, ăla cu Molt și cu Chief Pet. Bă, deci am rămas uimit, frățiorii mei, ține bunii la cap, mi-am luat mare eroare la creier. Omul meu s-a transformat în femeie și acum e gen femeie și are unghi, are gen... Și bă, și cum e că avea familie, avea nevastă, avea copil, cum n-ai dintr-o dată și s-a nuțele? Cum zici și-a schimbat orientarea dintr-o dată? Tot și-am trimis de abonare. You know, I'm sure you love to see your teammates go and succeed, but I'm sure a big part of them wanted to be on a stage like this. And now they're making the most of it. Pentru că a jucat cu Tensai anul trecut și acum s-au despărțit cu echipe diferite. Mulțumim sule pentru 2000 de like-uri, am reușit să facem încă o dată în sfârșit. Nu e pentru vizionar, bro, e modul cel mai real. În modul cel mai real omul și-a schimbat orientarea. Nu e pentru vizionar sau ceva de genul ăsta, că nu mai face vizionar. Da, eu îl știam, frate, că mă făcea videoclipuri cu Molt. Dinainte și cu Chief Pet și dintr-o dată am rămas efectiv, bă, am rămas mască. Bro, Drake cu Tom și cu Linnane. Cei mai buni jucători de pe Europa, unii dintre cei mai buni. Versus unii dintre cei mai buni pe Asia. Da, vezi că e destul de înalt Drake de la mustață. Bă, îl cheamă Nicole Knight acum, doamne ce poză are, da frate, eu v-am zis. Nu vreau să arăt că poate mi-au naiba copyright strike ceva, habar n-am. Da, omul meu și-a schimbat orientarea, bro, Yeah, I mean, for Zeta Division 0,
sometimes it does help to just be there left on your own devices, you know, able to have. Deci vor băga în noul update niște coinsuri cromatice cu care poți cumpăra brawler cromatici, da, am văzut și asta. Nu știu dacă se va scoate PES-ul, dar că vor fi niște coinsuri cromatice. Nu mai spama Ianis atât de mult. Alexander, mersi mult pentru abonare, bine venit. Anul trecut nu a câștigat Zeta Division 1 sau 0. More likely that we underestimated what Chazmat Gaming Brazil would be able to bring. But these are exhausting games. These 5-set series really take it out of you. So this team's going to have to hope that they've had a chance to rest and recoup because the guys that played their first round of 16 matches they had a whole day to sit, to watch, to strategize, to prep. For these guys, for this Zeta Division 0 team, they come in now and say, right, well, we've had the one night, that's all the time we're going to have, and they're going to have to make it count out here on the stage. Nu se scoate niciun PES a EFI decât e modificat un pic. Păi da, nu are cum să se scoată PES-ul, că asta m-am gândit și eu, sincer. System Tempo era anul trecut în Zeta 0. Da, și-au schimbat echipele, asta e problema. Și s-au făcut două. Deci 52% a votat Tribal, 48% a votat Zeta 0. E foarte aproape. Tensai, Aceapi și Kuru. Mamă, îl cheamă până Kuru! Și cine se joacă în echipa Zeta Division? Păi Kuru! Mă, vorbește frumos! Nu, așa îl cheamă Kuru! M-am uitat eu de... Era pe Migmoc o fază tare în care prezenta comentatorul echipa... Nu știu dacă ați văzut sau nu, echipa Japonii sau nu știu ce echipă. Și zicea Kim era Kim și nu mai știu, am mai spus ceva pe acolo, niște nume ciudate. Bro, deci toată echipa Japonii sau echipa, nu știu, cred că Asiei, o echipă anume, era chema pe ea numai Kim. Dar la Japonia, pe lângă faptul că seamănă între ei, mai au și același nume ăștia din Japonia, bro, se pare și efectiv o rază. Coreea de Sud. Erau 5 Kim în apărare. La Coreea de Sud era pe portar și 4 fundași și chemau Kim. Ei și-au băgat tot familionul în echipa națională. Kuru, mă. Eu zic ca să-l susținem pe Kuru. Kuru duru. N-a câștigat Zeta 0, a fost doar un Zeta. Da, a fost Zeta cu ăla, cu System Tempo. Deci a fost Aceapi, Tensai și System Tempo, nu? Și acum e Aceapi cu Tensai și cu Kuru. Kuru pe tot. Da, noi am luat scenă deja. Achimui ieri au fost bozi, a dat poate echipa adversă să le dea golul în ultimele 5 secunde și au 1-1 pe Brawl Ball. Care o fi, mă, Kuru? Ăla din dreapta? E ăsta din dreapta, bro. Ăsta e. Ăsta cred că e Tensai și ăla e Aceapi din stânga. Are față de Kuru, pardon. It's going to be a tough one, but not if they keep that control. But over time, as those sticky syrup gadgets then take their toll on the map, it's going to be something where you can't always lock down that lane. You've got to have a really early good game in that respect. As time goes on, you've got to keep that control. That's going to be a tough thing if they lose control. As expected, flying hook means Aceapi gets to snatch up the blue star to start us off here. Aceapi acolo rezistă. Tom se duce agresiv peste el cu squeak, dar nu de la prete acolo ca să scoată. Dinu Cucu, ia uite, mă, l-avem pe Kuru, l-avem și pe Cucu. Mersi de abonare. Lina Aceapi acolo a murit. Lina acolo a dat super greșit. Lina rezistă. Kuru rezistă. Moare Kuru. Cel mai amuzant nume e nebun. Tom are și cel să moară.
for teams that Zeta Division 0 face, but they are starting to shut it down. But look at this lead, 11 stars and the blue star now with Zeta Division 0. That's like a free elimination there from Tensai as he flies over the map, able to drop one down on Toți iau Tom. pe ăștia când zic Pretty numele punishing Kuro. here. Tom still has some of those Zic gadgets că left, so Kuro. that sort of really high peak of Squeak's efficiency and effectiveness in the early part of these rounds is still available to Tribe. And now we'll see the map split, which is not great for Tribe. They need to find a way to cross the divide, and the range limitation of Squeak here might make this a bit more challenging. Drage hoping for another magic hand. Great residue from Curul eu cam de la Tom. Cur. Off guard now. Can they get the takedown? He's half HP and Lanan coming now Îi in. bate la Curu gol. Că s-ar That's spune. in such a beautiful way. Curu îi bate la Curu gol. To get these kills finalized. Lanan almost overextending there. Mamă, vezi că sunt bine rău de tot Zeta ăștia, mâncava. Mamă, cum le joacă Chapi ăla, vai, l-a omorât și ăla. Is there to assist? A Chapi backs away. Had a package for Kuru there, but they split, so no extra damage. And 13 Voi să râdem, dar Zeta Division îi cam călărește pe ăștia. Nu știu cum să zic. Nu știu cum să vă zic, dar trebuia să-mi dați dreptate, sincer. Kuru? E foarte low HP, Kuru? A câștigat, nu? A câștigat Zeta Division-ul? Bă, du-te de aici. That's mad from Tensai. You see, very low health. Comes across the map with that super, actually drops down. Mamă, bă, japonezii ne domină la Brawl Stars, veri. Nu știu, mă, au un sânge, frate, sunt așa micuți și au dexteritatea în degete, așa, nu știu, au și reflexe bune, le-au pe toate, frate. Pasiam și eu de căunare. Sunt prea roboți, bă, vorule, pentru jocul ăsta. Domină europenii de-i sparge. Nu s-a pus meciul, ba da, bă, s-a pus, știi. Drage getting some healthy poke, but he's not ready for Kuru to come in from the bush here. Eu mă, Kuru, zic ăștia. Looking a little maladroit right now, a little unstable through this middle part of the map. What do you make of this Squeak pick here? Of course, residue is so important when it comes to collecting these important eliminations, but it's not been Băi, enough s-a so pus far. meciul, nu vedeți că apare aici cu roșu. Ăsta cu roșu e la set. Ăsta e la total 0-0. Dar aici se pus meciul ăsta cu roșu. In this mid area where again E 1-0 pentru Zeta. Chapi has super now as well and a flying hook in and back Curul out bate pe again. mustață. Easily double here. Drage is low, but Mamă, actually Drage a not even murit. needed. He could go Ce v-am zis de in Drage ăla? now, who wants the patience. Drage, când nu e pus sub People presiune, admire face performanță. Când e pus sub presiune, nu mai face două parale. Dacă nici noi nu ne-am uitat la ei. A, a apărut cu delay. It's mad, isn't it? That a Chapi can sit back here. Zeta Division 0 are so far ahead. This A match is început de excellent meci for și both acum teams. nu In era fact, pus. it's Ah, ok, Tribe ok, EU's n-am fost best atent. game type in general. But they are significantly behind the 8 ball here. And Zeta Division 0 are looking to pocket it. Drake's magic hand available. Tensai the one with the Bro, e 12-2. Tribe-ul care e o echipă foarte bună din Europa, efectiv Kuru face PB pe Zeta Division, ești nebun, adică Kuru și prietenii săi. Moșcă 5 prietenii săi. Acum îmi dați dreptate că Zeta Division e campioana mondială și că trebuia să votați Zeta Division, ok? Deci dacă sunt astăzi atât de bun încât dau predii la toate echipele, trebuie să-mi spuneți Nostradamus Madalin de acum încolo, ok? Trebuie să mizați pe mine când vreți un skin gratis să câștigați data viitoare. Notele mersi de abonare. Bravo, frate! Mamă, ăștia nici nu se bucură, mâncați-și gura ta. Kuru așteaptă să-i ia leafa să plece acasă, să-și ia bagajele. So what do you make of the draft here for Tribe Gaming EU? Because they really seem like they have troubles answering the call. Chinezii au ochii mici și de aia se uită așa aproape în tablete. Constant presence and pressure from the roughs here. Even Lanar on that Otis is not able to collapse onto these side lanes. And there was a moment just here Slab rău Tribe-ul. Chapi just comes out of nowhere and equalizes. This from Tensai is Aștia va fi, mă, bă, asta va fi finala, ești nebun. Zeta Division 0 versus Zeta Division 1. Dar problema e că dacă vor fi astea două, nu știm pe ce să mizăm în finală. Sincer. Da, cum au jucat aici, frate, sunt prea roboți și ăștia de la Zeta. Dar cred că o să mizez pe 1. Cred că mizez pe 1, băieți. În finală o să fie 50-50.
Bine, nu se vede de mine. Tom, as a player, pretty reserved, right? Fairly collected. Don't normally see him just sort of overreact or sort of maybe get too excited here. So in this sort of, I don't know, a low energy state, he needs to find a way to surpass his limits, or at least what we saw in mai that round spectaculos so va fi far. când vor fi Zeta Division 1 cu Zeta Division 0, da. Knockout on the menu. E bine că nu se întâlnesc în semifinale, se întâlnesc direct în finală. E mină de Tom că joacă chiar ok, dar restul îl încurcă, nu e adevărat nimic. Păi n-ai văzut ce statistici proaste are. Mai trebuie 800 de puncte, mai am cum să fac 1000 de puncte? Nu cred. Dacă n-ai votat aici Zeta Division, greu. Da, a câștigat Zeta primul meci. Și eu mi zis pe Zeta Division 1, dacă sunt în finală Zeta Division 0 vs Zeta Division 1, da. Și eu zic la fel. Și e clar că semifinala va fi Zeta Division 0 vs SK și va bate și SK-ul pe pariu. Pe pariu, bro. Europenii sunt buni, dar sunt buni între ei. Și de fiecare dată când s-au bătut europenii între ei, când a pierdut unii, când a câștigat alții, când a pierdut unii, când a câștigat alții, niciodată n-a fost o egalitate de asta. Și vin ăștia de pe Asia și le dau în cap cu jocul. Pentru că ăștia tot timpul la presiune scad, europenii. Și dau exemplu, uite, Repli Totemul în ultimul timp a bătut Raibu și SK-ul de a nenorocit. Și a pierdut mai devreme versus Zeta Division. Adică n-au avut nicio legătură, nicio treabă. Pe când Repli Totemul, eu ziceam că dacă nu se întâlnea cu Zeta Division, cu vreo echipă de Zeta Division, se ducea direct în semifinală cel puțin Repli Totemul. Dar uite că au avut ghinionul să se întâlnească cu Zeta Division din primul meci, ești nebun de azi. Aia a fost ghinionul lor. Nu, săptămânul a câștigat. Zeta 0 câștigă detașat. Nu câștigă SK-ul, n-au nicio șansă, SK-ul nu se face în finală. Nu. Vă spun eu pe cât vreți voi că nu o să în final avem Zeta-ule, ce aveți, japonezi. Mă zic, pentru 2100 de like, nu uitați să butonul, să facem noi 2200 dacă se poate. Nu am votat Zeta. Dacă am 590 și nu am votat Zeta, mai am șanse la skin. Cred că ai, dar să dai la toate cele 3 echipe, predic. Să votezi tot, pe MVP-ule, să dai pe fata zâmbitoare. Aveți mersi de abonare. Zeta 0 câștigă finala, joacă mai agresiv. Nu știu, să fie 50-50. 50-50. Ia mă, vreau să vedem aici. Deci, Otis, Jin și Janet. Doamne, frate, ce agresivitate din partea Zeta-ului. Incredibil copil așa. Hai mă, mai lasă-ne cu brawlerii ei avere mâncați de durata, bă, dar până pe arată ea, până ia brawler de pe ecran, ăștia mor. Nu, sunt incredibil, frate. Draze and Tom, they've lost the lion's share of their durability. How do they find the way out of this one? Kuru doesn't need to use the magic hand now, he can build towards it. Doamne ferește, bro, Traibu cât de slab e, nici nu mișcă în fața lor. S-au omorât acolo pentru că n-am mai vrut să-mi mai dea asupra să-și cace super-ul, că n-avea cum să le dea 1 de 3. Și drept că aleg și comp bun, eu nu înțeleg pe Tom, de ce alege Evil, mâncați-și gura ta? Că stai pe apă acolo, dar stai în bază, ești nebun, ai pereți ea. Eve cu gas, bă, asta e bun Buster, într-adevăr. Dolar are deja super încărcat curul, când vine zona peste ei, o să le atragă pe unul dintre ei. Uite, chiar acum. Dar nu-i vede că stau pe buș. Dacă dă la predict acum unul de pe buș și îl trage, e rupere. A venit cu scut acolo peste ei cu presiune.
But what is going to be the response? I like a fast splatter on the ground, though it means that Tribe can't advance any further here. They use montage, but Au Digitul acolo, speră la un moment dat Drake că o să bubuie, se duce Linei cu scutul. Are HP foarte mare, l-a omorât acolo, se duce agresiv. Linei îi dă și gadgetul, Kuro rezistă? Nu, a murit. Bine jucat și din partea Tribe-ului acum. Cu tactica pe bastă. That is what they needed, but can they secure this game? Ultimately, it comes down to this round as to who takes the first one. Tensai has Da, frate, și n-are ce căuta cu Ivo aia. Ivo nu mai e meta de mult. Dar uite ce bug e la Otis, cum se vede. Cum se vede pe mapă steaua. Vedeți? Tensai, though, of course, has crescendo again. Kuru flashing that super again and again, a constantly looming threat. But da, am văzut cum e băguit pe steaua lui Otis. Ia uite, apare pe aici, pe mapă. Tom has got the egg as well. The hatchlings won't be coming into play. Oare doar pe spectation sau și în meci? To the front of it. Low on HP, but the magic puff's coming in now. Lenan with the shield. Trying to find the position, but Chappie from behind. What's he doing? Mamă, ce i-a făcut Chappie acolo și a dat ce l-a oprit! Și se duce Tensai! Și le rupe foțăul! 2-0, vamos! De fapt nu e 2-0, bro, e de-abia 1-0. Mamă, durează veșnicie knockout-ul. They come out of nowhere, and then as soon as they are in position, everyone just does what they need to get done, and blink and you miss it stuff. Tribe have got to get back into this game. They've had some moments here, which is more than we could say. First set, but it's still just a bit of a înainte? Era Sigiu, mi se pare, nu? La finalele mondiale de anul trecut era Sigiu în locul knockout-ului. Dar nu, Sigiu era foarte incorect gamer, bine că l-au scos. Pentru că dacă aveai avantaj și te puneai pe centru și luai tu în continuu friulițele... Uai, ce le dă cu jocul în cap. Bă, ce le dă cu jocul în cap, îi bate la fundul gol. La curul gol. N-ai, mă, n-ai. Boys. Cred că ăștia vor câștiga campionatul mondial, man, la cum joacă. You're a team that wants to group up as Tribe, so you're already naturally giving up a lot of ground. That is not what you want to see. Drage gets picked off there by Tensai, and this has gone all wrong for Tribe. Hatchling's up here for Tom. He wants to push up, but Tensai just knocks them aside. 2 versus 2 here as Lenar has the durability. Tensai's low. Now Tribe have the advantage. A Chappie will be allowed to breathe, but for how much longer? N-are cum Chappie să le dea. Dacă le dă Chappie, trebuie să lase Tom de pe asta. N-au voie să piardă 2-1. Such a strong mechanic for Otis and can really make a big difference. N-au voie, bro, n-au cum, numai la zonă dacă l-așteaptă. Având HP mai mic și la mai mare. Basta. Trebuie să banezi la următorul mondial pe Zeta. A Chappie can create a virtual 1 versus 1 even in a 1v2 with that nuke here, so allowing him to build that up would be devastating. Juke as much as you can, a Chappie's caught in the gas, yeah, he knows it's over. I think he's just gonna suck some of that down and move on to the next round. Cum am jucat eu cu Nina Club League, le-am dat la unii, le-am dat 3-1. Eu singur și erau 3, dar te joci altceva la campionatul mondial. Mamă, ce țeapă și-au luat! Linei, ce cu viața ta, mă, copile? Am să se ducă agresiv, crezând-ți pe partea dreaptă, dar vine Kuro acum și le dă să pună durul. Mamă, arată super. Hatchlings will not be coming out. Tom now wants to try and play the diagonal. Opa, se duc cu agresivitate cu superul. Oh, frumos, e tactică, frumos, da, bine, Tribe, bro. No, și Chappie l-a omorât acolo și este 2-2. No, și-a rămas Tensai singur. Ce se întâmplă acum, boys? No! A, se ca pe sele, clar o să-l omoare. A rămas 2 HP. 1-1, boys, 1-1, se joacă, bă! Se joacă, bă, frățiorii, nu cum așa ceva. Ba, am zis că e spectacol.
Da, stau bine, mă, stau bine și Traibu. Și-a mai revenit cât de cât. Tom is really starting to get some really nice connections there. Getting that early start and just positioning moving forward. So, oh, look at an early takedown there. Mă, ce s-a întâmplat, vede? Vrei la omorât, 3 versus 2 lol. tribe yet coming back, just regrouping up and just, yeah, you've got to take these moments slow. Nu e You've got finala, yourself e that de-abia, early lead. sunt de-abia grupele cum ar veni. După aia e semifinala finală. Dar sunt echipele atât de bune de acum încât e ca și cum ar fi o finală. Kuru building a magic hand could be huge here. He and a champion can quickly collapse, but it would absolutely precipitate an all-in from Tribe if they tried. Tribe are not likely to try and give up this early advantage that they have. Playing it safe though. Lenar around the corner, a Champy. He'll trade with Champy. Tries to take a fight. Bine, a omorât pe Champy, a rămas Kuru singur. And again, just stay clear from Kuru. Don't give him the magic hand before the next round. Just try to get that takedown there. Zice tactica are Kuru. Mai dă niște hituri să-și încarce superul, dar nu lasă pe ea să-și încarce superul pentru următoarea rundă. Să ne dea avantaj. Pin cu pălărie, ăla mi se pare că doar pentru cei care s-au dus aici au luat pinul. Bă, e bun rău, frate, e bun rău de tot ăsta Buster-ul, cu scutul acela. Ca să pușezi lumea, frate, e bun ca să pușezi lumea, să duci să pușezi. Boys, ce se întâmplă cu Zeta? Lenar gets a barrier here. They're looking to go forward. 2v2! Try find themselves in a 2v2 and they weren't able to get any value back in that exchange. Cum zicem noi pe Stumble Guys, 2v2 ca la turneu. Ca la turneu de 2v2 au rămas. Bă, ești de bună capțilă de... Kuru! Kuru, bro! Du-te, bă, ce le-a făcut, bro! MVP Kuru, man! Băi, ce tensiune, ce nervi, ce... Fai de viață. Bă, și-a mai sărit ăla și-a mai avea gen 3 targeturi, 2 playeri și gadgetul oul de la Eve. Well, look at this in the top of Chappy, yeah, just starting to creep round fast splatter as well, looking everyone down. Now coming in with a shield, and I think that is the perfect time for it, but Magic Hand is available there as well. We can't, count that one out. Tensai, though, has got to be a bit cautious. He's been getting a bit low. The hatch seems to be coming in soon for Tribe. Kuru să atragă pe cineva. S-a pus pe el, s-a pus pe el, s-a pus pe Trage, s-a pus pe Trage, s-a pus pe Trage, l-a băgat la mijloc, l-a omorât! Și acolo are superul și l-omoară, sigur! Mamă, ce le-a dat cu jocul în cap, Zeta-ul! Fantastic, bă, ce întorsătură de situații! Cum l-a prins singur, bă! L-a prins la colț! 2-0 Zeta Division, man! Mamă, deci o să fie dezastru, frate. Finala Zeta Division 1 vs Zeta Division 0 cred că o să fie dezastru. Cred că ce mai spectaculoasă finală ever. Bă, zici că e finală? Ah, bă, sunt zei, bă, ăștia japonezii sunt zei. Ăștia își bat joc de ei, le lasă câte un win. Bă, dar voi vă imaginați faptul că toți europenii până acum au pierdut? Dacă pierde și Tribe-ul, avem a 3 echipe europeană care pierde. Și avem japonezi, americani în semifinală, iar japonezi și cred că o echipă europeană pentru că... Bine, depinde, să nu se ducă iar Tribe-ul pe America după aia, dar nu cred că pierde SK-ul versus Tribe pe America. Și s-ar putea doar SK-ul să fie în semifinale europeni, din toți care sunt foarte buni, gen europeni, atâtea echipe. Here are the stats as they stand. Both teams really competitive. I thought Drake's very, very good on the Gus, right? It's very hard to predict just how much burst you risk taking. If you're about to get hit by that 4th shot, Kooky Popper comes in.
all of a sudden you're taking twice the damage you thought you'd be. Yeah, it's a brawler which we've seen a lot in the East Asia region, and Drage really just showing us how much value you can obtain from it. It's been a staple diet almost for Zeta, so I think it was smart as well for Tribe to pick that one up. And Tribe, părerea mea, sunt e echipă bună. They were so close Europenii au picat cu echipele Zeta și de aia. Now with 2 sets down, they will have to rekindle some magic. Often this year they've been the victim of a lot of reverse sweeps themselves by being in the lead. Nu joc la Cortez. Nu mai intru, bro, Bogdane, nu joc la Cortez, bro. Nu joc astăzi. Că n-am cum, bro, sunt foarte spectaculoase finalele astea, n-are sens. Ca așa la Cortez, la numai block dash și deja nu mai suport block dash în continuu. Ce mai e un turneu cu un laser, cu altceva mai merită, la numai block dash. Asia vs Europa pe jocuri asiatice sunt hal. Da, frate, sunt prea buni. This team brought the consistency in that EMEA region. 3 monthly finals wins, 3 second place appearances. Cura a făcut spectacol la RUB, frate, la RUB. Nu așteptam să fie chiar atât de bun. Aceapi cu celălalt sunt buni. Cum se numește? Deci Aceapi cu Tensai. Pare Tensai ăla, dacă prinde maxul, are un movement insane, copilul. Da, uite, au banat maxul, mă. Știe că maxul e specialitatea lui Tensai. Și îl banează. Chiar sunt hype pe finalele astea. O să mai urmeze după ori final un fel de Chaos Cup cum a fost acum 6 luni. A 6 luni și lumea va alege challenge-uri pe care le vor face echipele, cum ar fi să joace chesterul cu una din echipe. Da, dar nu e wow. Probabil că va fi mâine, nu? Finala aia, da, nu o să fie așa wow. Ultima dată când m-am uitat. Mai prea mi-a plăcut așa tare. Yeah, exactly, and it's a great way to try to suppress as well, especially if you can get the ball towards those goal-scoring opportunities. Lock them in their goal. Mi-am votat Zeta, părerea mea e că știu strategie și eu am votat Zeta. Și v-am zis să mergeți pe Zeta, dar cam jumate, sincer. Dar se pare că nu e jumate, sunt nesuperior Zeta versus Trio. Definitely characteristically of them to do so. It can just struggle a bit if you're aggressed, you know, but it can also deflate. Și avem acum Brawl Ball. Opa! Pe Brawl Ball s-ar putea Tribal să câștige pentru că ăștia joacă foarte mult Brawl Ball. S-ar putea sincer să facă treaba. I just don't know whether it's just simply a case that Tribe Gaming EU are not banning out some of these really heavy hitters. Pentru că nu mai cere lumea Alexuțu, nu prea se mai uită. Deja avem un sneak pentru următorul update. Tema următorul update este Candyland. Scrie pe merciul de acolo de la finale. Da, ci că a zis Frank că la final de live, de finale, o să ne dea un sneak peek, ceva. Probabil chiar data Brawl Talk-ului când va veni. You often don't have it against your opponent. So, the Gale here, decent answer to that tailspin all in. Yeah, I feel like Gale here is a great thing in Brawl Ball to have. Ultimately, you know, in those moments where you are under pressure, you have got the ability to place the ball in the Poate dă linei nu un trick shot. Hai că dă trick shot linei, bro. Crezi că mai merge aici cu trick shot-uri ca meciurile normale? Aici trebuie să omori oamenii și te duci și ai dat golul pe poartă goală. Nu o mai dai tu cu trick shot-uri cu nebunii. Dacă ți un trick shot la turneul ăsta, chiar ești zeu. Da, nu, n-ai cum versus Zeta să dai cu trick shot. Știi cum e asta cu trick shot-uri și cu spectacol? E ca și cum te-ai duce pe Stumble Guys și ai dau un super punch în finala cea mare. Nu mai poți să mai dai super punch, că dau exemplu la echipe, oamenii vor sta uniți la 2v2, 3v3, 4v4 și trebuie doar să profiți de anumite greșeli. Ca să dai pumn. Bine, mersi de abonare. Nu mai poți tu să mai dai super punch să faci și greșeli. Star Wars, mersi de abonare. Mă dă să stai până la finalul live-ului, că s-ar putea să dea ăștia niște leak-uri. Da, stăm până la final, bro. Noi nu plecăm de aici, nu plecăm acasă. Fără Zeta Division câștigată. Bă-te Drage, bro, bă Drage, bă mustață, ce-i cu viața ta? Bine, nici n-are ce să facă, că trebuie să-l pușeze pe bălei, că dacă nu le rupe cu rucurul. Da,
This pass is coming through for Kuru, but Dre's just about getting off the line there. Tom very low and does quickly go down. It is States Division 0 now pushing forwards and starting to lock down Tribe into their own spawn. Vai de viața mea, bro. Uite cum dă, deci dă așa puțin câte puțin, ține distanța și dă puțin un hit. Dar e atât de bine optimizat hitul încât îl dă de fiecare dată acolo ca să nu avanseze omul. Vedeți, îl ține așa din puțin în puțin. Uite, bam, hit, hit. Ca să nu avanseze să vină spre el cu presiune. Practic știe momentul jucătorului pe de rost ce va face și unde va da hit-ul. The ball stuck in that corner for the time being, but Achapi doesn't mind. He takes down Tom throughout, costing charisma. Achapi not quite healthy enough to convert the goal here, and Dre's needs to pocket it. Yeah, they've got to slow this one down, haven't they? Tribe are just trying to get out of the spawn. They've got to start to work better as a unit to do so. Oh, super nașpa. Dar va muri Tom. Bine acolo, bă, Drake ăla nu face două parale, ce aveți? Știam că mă joacă Gale, bro. For real. Kuru. Am votat 3 bumori. V-am zis să mergeți cu mâna asiaticilor. They know they're going to have their opportunity. It's centered around Drage being off the map. That needs to happen here. They're now obviously threatening Gale Force at the moment. Sharpie expecting it, but durable enough to deal with it if he's the only target affected. Drop the base again means the Drage cannot sneak up through that bush. They're always keeping tabs on his Ash. Bă, dacă îmi joacă curul ăla verde, nu-i lasă deloc pe Drake să pușeze cu Ash. Să fii serios, și Ash-ul la cât HP are, nici nu-l lasă să miște. Uite, pune acolo ca să nu avanseze. Dar acum e o problemă mare. Aici e problema mare. Mamă, ce l-a dat Linina acolo. Aici e posibil să dea gol. Pentru că Băleu are mapa spartă. E greu acum ca să mai poată ține jucătorul în apropiere, pentru că nu mai are perete. Și ar putea să crește agresiv. Drake se duce acolo, se duce, evită, se duce în stânga, se duce în dreapta. Nice gol, bro. Cum era să nu fie nemerit aici, că le costa meciul? I didn't see that one coming. There's no margin of error here for Tribe Gaming. They have to win this set. There's no more freebies left. Nu înțeleg că Zeta diviziunea asta foarte bine în primul meci, dar mi s-a spart pereții. Trebuie să dea gol până nu se spart pereții. Până nu vine overtime. They're wise to these shenanigans. Maybe they push a bit harder now. Chappie has got the flying hook, remember, as well, and everyone's starting to line up. We would surely get a lot of value for it. Didn't choose to go for it. Tensai taking the skies now to just try to get everyone whittled down a little bit lower. Kuru left all alone, juking around this wonderfully there. Tom's trying to... Mamă, Kuru e pus în dificultate mare de tot. Dar a rezistat, bro! Incredibil, bă, ce movement, frate, cum se mișcă. Zic că sunt roboți, bro. Uite-te și tu, bro. Dar voi vedeți că toți au iPad Pro, gen, toți joacă de pe iPad Pro, pentru că este cea mai bine, cea mai optimizată. Dar nu știu care e faza. Adică nu cred că am văzut astăzi în finală să fie vreunul pe telefon ca să joace. Deci nu am văzut, voi ați văzut un player care să joace astăzi pe telefon? Nu. Toți au fost de pe tabletă. Somehow still going there, but how much longer can Tribe keep this up? If they're going to go with the same strategy as the last game, they've got to take this to overtime again. Cu telefonul aici și e băieți, mă. Să știi că e cam incorrectă treaba asta. Că trebuie să investești niște bănuți buni într-o tabletă bună, știi, ca să poți face performanțe pe Brawl. They've got to start to get some aggression. They've got to get their utility ready. If it is the overtime play which they need, is more often than not. Nu vreau să-mi imaginez dacă o să apară un iPad Pro cu peste 120 de Hz și Brosta să o va optimiza. Să apară ceva cu 160 la un moment dat, dar nu prea cred. Să apară ceva cu 150-160. Nu le dau ei tablete, bro, nu cred. Sau poate că da, sau poate că da. Cine știe.
Now in 15 seconds, Oricum le this dă was the item-uri. moment the tribe sprung into action last time. Pentru că They're și going to joacă start to numai spring așa. into action this time. They're getting some good positioning power, but the ball is still back. That's double stun. What Bro, an opener there i-a from bătut Luat. Tribe-ul pe And yes, the Bravo. champion tries to move up. This will at least guarantee Tribe a chance to get the ball and start to move it up the map here. The big question is, does Lightning strike twice? Eu nu înțeleg un Can lucru, Tribe dacă chiar get au fost away atât de with bun, de this ce nu le-a dat again? și gol, man? Că n-are ce să facă Sansa cu now will be Dolar. healing, as he'd love to be able to really help his team with this range, and also going into the Chappy. Beautiful takedown. Drage keeping his HP, juking wonderfully. If he closes in enough for a shot, no. He went for the super and thought better of it. Yeah, gets taken down there. Little Helper's not getting any value either. Gale Force here for Lanard, but there's no architecture to knock people into. 30 seconds left here. Caustic Charisma an option for Tom, but he's going to be outranged at every turn. 24 seconds left in the round. The tension's starting to reach fever pitch. It's only Drage now against 3. This Barley still pressuring him out in the open. Lanard thinking about recovering the ball here. Gale forced to buy himself a little bit of room. There's 12 seconds left in the round, and he's lost the ball. Here comes the Chappy. Arătat! Da, ce gol! Golul, ce gol! Got that in. Mamă, no way! Tribe's bag of tricks ends up being. Bă, dar ce ratase acolo superul! How do Zeta find these angles? It's just like they're building up blocks without Vamos! It's incredible stuff. Că Martin nu l-am And you văzut, can just Martin see s-a there, dus. you know, Nat from Tribe and John as well, and everyone on the edge of their seats. Incredibil. But it is dwindling. Și cu bălei, frate, This cu will come HP-ul down pe care to l-are this bălei, next se duce game. acolo agresiv. Tribe for a set. Zeta Division 0 for it all. Fiecare vine cu device-ul, nu dau ei device. Păi și eu știu la fel, bro, că vin cu tabletele lor fiecare. Dă-i curul, bravo, mă! GG, bro! Decisiva, decisiva, dacă acum Tribe-ul va pierde, a ieșit out. Dacă cumva e asta numai defensivă și Tribe-ul nu se duce agresiv, a câștigat și se duc în semifinală. 3-0 le da Tribe-ul. Ăsta Zeta, pardon. Incredibil, bă, incredibil Zeta-ul. Drage clears up the left-hand side. Pune tureta, bravo. So far in the game for Tribe, pushing forwards Tom with some great A fost omorât acolo, trebuie să dea acea mingea. No, a murit. E posibil să le dea gol aici. Mamă, e 1-1. 1-1 scorul, man. What a response! It took a while to get there, but now Tribe realize that they just cannot sit back any longer. Ha, iar se vor juca la spartul pereților. Se duce Drage acolo agresiv? Se duce Drage și carcă viața. Îi dă pasă lui Ney, Ney probabil să dea cu superul. 2-1 scorul, boys. 2-1, man. The reactions of the crowd are just something else, aren't they? You can see Bro, se va juca. how much it means to them. But on the stage, nothing less than composure as they realize it's starting. Bă, da, mă minează faptul că Tom n-are Digita Regen? E singurul fără? Dacă nu era Gale, Zeta win. Uite, să mai dați aici ca să votați 2 puncte. Nu merita Tribe-ul niciun win? Bă, e 2-1, boys. V-am zis că Tribe-ul va fi mai bun ca pe Brawl Ball. Că se joacă în continuu Brawl Ball. Bă, dar uite aici, bă, băiatule, bă, ce gol. Just an incredible finish. This one was a walk-in. This is when we thought it might all be over. Ce se bucură ea The din equalizer Tribe-ul was lui. huge. Finally, Tribe showing some of that aggression, showing they actually had the needed to win it. See us, we're very much involved as well. Look at the Gale Force to knock Kuru back to make it impossible for him to save it. These stats are disgusting. Tribe had zero business winning. 2-1, boys, 2-1. Mamă, Tensai 21 de kill-uri. 21 de kill-uri Tensai, mâncava gura voastră și tot ăștia au câștigat. Incredibil așa ceva. Vedeți doar skill-ul pe Brawl Ball cât a contat. Ăia 21 de kill-uri, uitați-vă la damage, cât DPS au avut damage per second. A chance to breathe here, of course, Triplu chiar. for Tribe to try and reconvene around their next draft. They survived Brawl Ball, yes, but only barely. And there's much more series to be played. Zeta Division 0 are still poised to make their way into the semi-finals. Tribe are going to have to dig deep.
Că au câștigat campionatul mondial sau Tribe-ul, nu e adevărat, bă. Zeta-ul a câștigat. Gen grabul eu consider că dacă cumva banează Ginul e bine. Și dacă stă și se concentrează, stau și se concentrează ăștia de la Zeta. Nu te zic că Tribe e slabă când nici măcar nu sunt skilluri nou? Da, e slabă versus Zeta. Dar nici de cum nu e slabă ca echipă, că toate echipele care au ajuns aici sunt bune. Zeta știe să controleze mid-ul, slabe șanse pentru unii la gen pentru Tribe, da. Exact. Zeta-urile? Astăzi la ce au pierdut? La Brawlball parcă, nu? La Gen Grab. Zeta la alta a pierdut la Gen Grab, ok. Pe Gen Grab și Brawlball, dar nu trebuie să ia Gino. Au banat Gino? Nu te cred că n-au banat Gino, bro. Tensai ce v-am zis? Max direct. Nu le-a banat Maxul, Max a luat. What? Tribe-ul obitul! De fapt, stai mă că e mapa aia urâtă. Da, așa e, Rico obit, neapărat. Că te folosești de viteză pe buș și pui tureta după perete. Maxul clar, Tensai va fi pe centru. Deci Tensai va fi pe centru, iar Iurea la Chapi, bro, dacă trebuie să ia Buster. Nu, Buster e banat. Ce compă ăștia, frate, de la Zeta. Ok, înțeleg. Stu, Obit, Rico, bun, dar Zeta-ul cam slab pe comp. Nu știu ce să zic, boys. Am emoții pentru ei. Vor bate joc de Obit, doar uită-te, mi-e greu să cred. Are avantaj și Drage de viteză pe buș. Drage e ăsta, Drage, doamne, Obitul e bun aici. Uitați-vă la Tensai, pe Max. N-am murit ora de listat. Le sparge pereții. That's going to really help him out a lot. Dre's just thinking about shooting and going to take a little bit of a screeching solo there as well. Chappie's getting to a dangerous position here. Dre's going to have to be very, very cautious. N-aș par rău pe iniu de la Chappie. Kuru goes down. Tom now able to advance onto him and uitați-vă la Tensai, plăcerea. Bouncy cast for healing, but Tensai's in a tough spot there. Absolutely. Keep an eye on Lenovo. Tureta acolo în bază. Bine, și Chappie ține de turetă. Îi sparge tureta lui Drake. Trebuie să ține de turetă neapărat, este al patrulea om damage la Chappie. Dacă îl bate pe Lineina acolo, se duce Lineina acolo și îl bate? Nu-l bate, are o nouă turetă, poate să pună o turetă normală acolo, se ocupă, stă pe mijloc Tensai, mamă cât de bine stă și Chappie peste ei în bază, bro, are și tureta acolo și o să îi încurce foarte mult pentru că i-a omorât tureta lui Drake. L omor acolo și pe White, viața mea, bro. Le-a dat cu jocul, le-a dat cu jocul. Ce mai ziceți de Obit? Nu l-a lăsat să facă două parale. Nu a banat Tribe-ul Maxul și au ales... Da, frate, au ales Pierzania. Că nu le-a banat Maxul. Uite cum dă hiturile, frate. Mă, hiturile sunt așa. Gen se mișcă în același timp, dar hitul nu rămâne așa. Adică să vă dați seama ce optimizare, bro. Cât de optimizat și cât de antrenat să fie tu hitul să-l dai tot timpul drept așa. Să nu ți se ducă nici măcar hitul, măcar o dată, să aluneci degetul mai la dreapta. Mult antrenament trebuie, frate, mult antrenament ca să faci asta. Hitul să fie dat pe acești traiectorii. Că doar nu o să-l dai cu auto-aim. Că pe buș se pune hitul în părți diferite. Când e pe buș adversarul. Și bine că trebuie pe Nitra, pe Brawler. Da, frate, s-a folosit de turetă omul. A schimbat părțile după cum observați voi aici. S-a dus Rico pe Penny pentru că n-avea nicio putere Linein cu Stu. Și uite că se duce pe Poco, mamă, și Linein acolo bine. Dar nu l-a omorât, Kuru și-a încărcat viața. Tensai de viteză. Se duc peste Drake. Drake își dă teleport, dar este foarte low HP, 60 viața la Drake. Se va duce Kuru și îl va omorâ pe Drake. S-a dus chiar în bază, se duce, ia gemurile Kuru. Cred că bate și tureta, nu, scapă tu Kuru acolo, dă-ți-o. Mamă, ia că abia super acolo l-a omorat pe Tom.
Trebuie să schimbe părțile neapărat, acea piesă se ducă pe linei. I love that from Tom, taking no chances and leaving the German situation to pick back up. And now look at the positioning power that Tribe have been able to establish here. 5 la 5 la Gemma. One more gadget, I believe, left still for Tom. Trying to get the angle between himself and Drage. 6 gems now for Tribe. Mamă, bine jucat acolo, bro, l-am omorât liniștit. Foarte jucat start power-ul cu damage pe Poco. Cred că o să încep și eu să joc mai mult Poco, sincer. Chiar îmi place Poco așa pe movement și care hit-ul foarte larg. Uite, mai dau un hit aici, bam, l-a omorât. Au tureta acolo, saluti, s-a pierdut. A pierdut, bro, au tureta, au al patrulea om, se duce acolo, Kuro să-l omoare. Nu l-a omorât, se duce Drage, dă damage, dar nu, este foarte la HP, acea piesă PSI în bază. Au tureta, l-au omorât gemul, la bază, Tensai trebuie să ia ultimul gem. Sunt în semifinală, boys. Dar au 2 oameni în bază. Trebuie să vină neapărat, bro, ce ciudățenie. S-a dus peste Drage în bază, îi lasă pe alți în bază acolo. Tensai în baza celorlalți. E cu tureta acolo. Incredibil, bro, Zeta, incredibil. E incredibilă Zeta, bro. Vamos, bă, GG. V-am zis, până acum am 3 echipe la predictate. Boys, 3 echipe votate, 3 câștigate. Toate 3. Sigma Zeta. MVP cine? MVP puteți votați pe oricine, că oricum luați puncte. Dar cred că, sincer, Aceapi ar fi. Sau Tensai, nu știu. Și Kuro ăla așa bine. Acasă, bă, Tribule, acasă. Ia mă să vedem, uite, aș miza pe Tensai. Da, mulți au votat Tensai, 50%. 46%. Dar nu contează, nu contează, votați orice. Votați orice, că luați punctele 100%. Challenge, nimerește-l pe Tensai. Da, frate, să nimerești pe Tensai, asta e challenge-ul fatal. Ia, cine este MVP-ul? Really trying to do what he could to pressure down Aceapi. Tensai rather, of course, on that max. Just a little bit too hard to catch, and Kuru was the blunt object. The Poco running it down mid. Dar putea să fie Kuru, man, often than not able to put this pressure on Drage, pressure on Tom, make it impossible for Tribe to get any map control to build off of. Am 747 de puncte, am șanse la schimb, da, pentru că mai sunt 3 meciuri și 3 MVP-uri, e sigur schimb. Doar stai, votează MVP-ul și l-ai luat. Madalin e cel mai bun Nostradamus. Vamos, boys, dacă nici eu nu mai știu Brawl Stars-ul. MVP-ul? Da, mă, da. Ei, Nostradamus, Medelinus, Bemunus. Dacă și la MVP dau predict, sunt prea creier. 3 rânduri de creier. Dar culmea e că a jucat-o foarte bine cu nu știu cum tot Tensai MVP. Dar ăsta Tensai are un control bun asupra meciului, man. Adică e un jucător complex. E, acum este decisiva decisivelor în ultima rundă de azi. De fapt, din quarter finals. Avem try gaming A vs SK. O să mă duc de data aceasta pe o echipă europeană, SK-ul. Consider că ar putea să bată Try Gaming NAU, chiar dacă și Try Gaming NAU sunt foarte buni. Dar consider că SK-ul parcă are ceva al nume. Să sperăm că nu ne o luăm iară pe europeni și că nu o să se califice nici ăștia măcar. Dar și Try Gaming mi-e frică, bro, cu Zulan, Bulan, cu ăia, cu Tyrant, nu Tyrant, că Tyrant nu mai e. Mergem pe SK? Chiar nu știu, nu știu, e posibil să facă spectacol. Try Gaming nu, e posibil. O să fie meci tare și ăsta. Nu știu să vă zic, uite, hai să votez SK-ul. Ok, SK-ul are 59%, Tribe are 41%. Hai să mergem pentru prima dată pe o echipă europeană acum, SK-ul.
Poate fac și ceva. Ok, de 59% la 41% SK. 59%. That's right, and now of course let's și să fiți atenți la întrebare, că o să vină o întrebare, o să vă ajut imediat în întrebare, ok? Ca să luați mai luați puncte. Azi este finala? Da, azi este finala, bro. Finala cea mare. Oricum, spectacol, bro, nu mă așteptam să fie chiar atât de spectaculoasă finala de azi. Adică am zis, ok, că fac și eu un live acolo ca să fie, să vedem ce se întâmplă, dar nu mă așteptam. Suflet din sumie pentru Donații, bro. Da, deci e Tyrant, ok, aveam dreptate, cu Eslivi și cu Cory. Nu cu Cory, cu ăsta, cu... Zi-mă să zic că nu vreau acum, Eslivi cu Tyrant și cu Zulan, da, de zic eu Zulan bun. Da, exact. In dueling beetles. There was just no wall break on the side of Navi, and in that respect they just maybe overestimated their drop. Bro, dar ăștia Traibo acum au mâncat și gurata două echipe, ești nebun, și pe Europa și pe America. Cum ar fi să le elimine ambele echipe de Tribe? Să nu intre niciuna în semifinală. Let's move across and talk about Tribe's opponents in this matchup. E tare să ai două echipe, gen să susții două echipe. Poate ai noroc din două să califice una, dar... El SK a câștigat la Brawl Ball în 40 de secunde? Da, mergem pe SK. Eu așa zic. Îl luau pe Simante, îl luau pe Aicao, îl luau pe Will VGX. Sincer să fiu, cine nu prea îmi place mie și mi se pare că face greșeli mari de tot, cât mai țineți minte, parcă la finala trecută sau când s-a întâmplat? Cred că finala trecută de anul trecut, mamă, dar cât de rapid a trecut anul ăsta. Tyrant a făcut o greșeală mare de tot și mi se pare că a pierdut în finală sau în semifinală, nu mai știu. Parcă a făcut o greșeală imensă ăla Tyrant, deci știu că l-a costat meciul. Parcă se rotise pe Siege, făcuse spin, ceva toxic, nu mai știu, în semifinală, nu? Și mie nu prea îmi place copilul ăla, tot timpul se prostește Tyrant ăla. Sperăm că acum o ia în serios. În finală, când s-a spinuit, nu mai știu sincer. Nu mai știu sincer la ce era, ori semifinală, ori finală. Uite-l pe coach Cory, a îmbătrânit Cory, bă, nu mai joacă. Stă în public acum Cory. Uite frate, bă, nu e mă, nu e asta mă, că am crezut că ăla e Nichinai, dar nu e. Nu și-a pus la botă peste noapte. One tribe remain. Are we ready for the second one? Tribe Gaming NA! Eslivi cu Zulan și cu Tyrant. Uite ăsta din dreapta e Tyrant. Și în loc de Eslivi juca coach Cory, dar l-a lăsat pe el în locul lui. Și acum coach Cory mi se pare că e rezervă. Watch pe 13 panda Recon. E un Recon, boys. E un raton. Recon, votați Recon. Recon. E skin-ul ăsta, nu, din Stumble, din Brawl Pass, Stumble Pass, ia uite. Recon, votați Recon. And this Tribe team brings Eslivi in as that young gun, that real talent. Cory now moves into more of a coaching, more of a sort of analytical role on this team. Tribe now have an incredible back-of-house staff. Let us now bring out their opponents in this rivalry match. Ia să vedem Les SK-ul. adversaires, évidemment, je suis un peu pris en otage, je suis exactement là où les supporters sont là. On va la refaire en anglais aussi. We know what's the next team, right? We see all of them. We ready? SK Gaming! Au ceva public. For SK Gaming, this matchup is their ultimate rivalry. Semantic, Gie, Chaos and Pedro. N-au șanse cu japonezii, n-aveți șanse, bro. Poate că îi bătesc pe ăștia cu pe Tribe Gaming, dar n-aveți șanse cu... Deci dacă anul ăsta câștigă SK-ul și echipa europeană care câștigă finala, tot respectul, dar nu cred că poate să bată japonezii. Deci gândiți-vă doar puțin. SK-ul are de înfruntat una bucată japoneză în semifinală și dacă se vor duce în finală, a doua bucată de japonezi. Ceea ce mi-e greu să cred treaba asta. Mi-e greu să cred. Tradition, history, pride and legend.
So many incredible names have been under this banner flying, and this time it was cementing to brandish it in front of the crowd and their foes. This SK Gaming squad nu știu dacă dispozitivele sunt de la staff, că acum un 2 ani cineva știa pe telefon, bro. No, bro, vin cu ele de acasă, ale lor, n-are cum. Tabletele astea ale lor și le pun aici ei. Pentru că nu vedeți, unii au suport din ăla pe tabletă. Și tableta e venită direct aici pusă pe suport. Îți dai seama că suport din ăla nu își dau ei de aici, e clar. De la vin, aduci tu de acasă tableta. Their rivals pop up now, Tribe Gaming. This match has got everything. Yeah, this is the grudge match that we all wanted to see on the world stage. At MSI, it was SK Gaming that prevailed. In this scenario, like I said, it's a clean sheet for Tribe to bring it around and remind us that they've still got exactly what it takes to go all the way here. So much history between these two teams, and you know, again with Cosmetic Purple, da, frate, n-a mai venit Grinch anul ăsta. N-a mai jucat Cursed, bro, anul ăsta, lol. Urmează întrebarea maro. SK Gaming are the last EMEA team remaining in the competition. Urmează întrebarea de baraj. Oare chiar îl place pe Curu? A big region for Brawl Stars, the biggest in fact. And this is it. They fly the flag for that entire continent player de Brawl este Will VGX? Da, într-adevăr, dar nu e numai Brawl Ball. Sunt mai multe mape. Set series. We want to run that back in 7 this time around. So it's crazy to say that. Aia doi s-a vopsit în capsula și a făcut unghiile. They're only halfway up, baby. But it would be, you know, it would be reminiscent of what we saw at MSI. Tyron și cu Drage, mustața lor pana corburilor. Mustața lui pana corbului. It did start to dwindle, you know, it did start to close down just a little bit with some poor performances. You know, September was a loss in the semi-finals to Vatra, yeah. Pe tătăi încurca locația în loc de poștă pentru pe să mergi la finale. A mers cu nepotul la finale, bro, ce ai? Pe pariu că nu cred că urmărește Brawl Stars, dar a mers cu nepotul lui la finale. Și vezi că e tare rău de tot de să fii din Franța, acolo din Paris, să iei un bunic să meargă cu tine la finale de Brawl Stars. Cel mai tare lucru aici, nebun. Well, the poll was slightly in favor there of SK Gaming, but we saw it be in favor of Tribe Gaming EU in the previous series against Zeta Division 0, and we know how that one trebuie să răzbune echipa din EU. Ia ziceți, boys, dacă era în România, v-ați fi dus cu bunicul vostru la finalele mondiale de Brawl Stars. Ar fi venit cu voi. Că poate na, părinții erau la lucru. They like to play it slow, steady. They're methodical in their approach to this map. But SK Gaming have been often accused of the same thing. Tick, lol. Ah, da, chiar, Tick e enervat pe mapa asta. But a 61% win rate. The Tick, no surprise to see him an absolute staple. The kind of brawler you don't want to use a band îmi pare rău pentru cei care încă nu mai aveți gen. Pare rău, chiar îmi pare rău. Sunt major, deci nu. Ce ai, bro, când era mic? Bunicul meu mergea, adică era cu mine peste tot, na, când ai mei aveau treabă, e logic. Să fim serioși, cred că majoritatea timpului, când părinții sunt la lucru și la muncă, au grijă bunicii. Mai ales când ești mic. Pentru că, na, trăim în România și oricât ai vrea, tu trebuie să alegi după un ban, dacă vrei să supraviețuiești. Mai ales la câte s-au scopit mai sus de față. Asta e cam aiurea, sincer. But that's why I feel like Tribe banning out the Sprout is quite important here. They really bit out of position. Țin minte când ai făcut 20.000 de like-uri mai puțin de oră? Da, bro, țin minte. Vremuri bune pe Brawl Stars. Piper's banned out here, so Ruff's going to come in as well for some early support. I want to point out that Gina Zulan's most played brawler this season. He's 8-2 on it. So really favors coming into sets like this one and snapping up that Gene straight away. You can see why many plays been made by many teams. Că părinții sunt la lucru, bunicii joacă pe masă. Doar astăzi am intrat pe live și am 932 de puncte. Bravo, Andrei, păi da, am zis. Dacă mă ascultați și erați pe live de la bun început, luați skin-ul lejer și pe Tara. Chiron mă dădea mai mult de abonare.
SK are going to get to lock in two, one after another, and yeah, no surprise here. Cum ar fi să piardă ambele echipe ZETA în semifinale? N-are șansă, Alex, n-au șansă, n-au șansă. Dacă pierd și nu se califică nici măcar una din echipele japoneze, înseamnă că ei au o problemă. Nu că pierd că sunt slabi. Au avut o problemă, ceva s-a întâmplat. I-a apucat constiparea, îi doare burta, ceva, n-are cum. Le-au furat ăștia, le-au furat tabletele, le-au pus altceva. All I think is Lola Penny Rico for this guy. Absolutely devastating brawler selection, so no shock to see Chaos pick that up on stage. You can see very reserved he is. He knows what kind of mountain they're going to be looking to climb. So this now makes sense, right? Maybe now we understand why there's some wall break getting used. It also is going to reduce the effectiveness of Chaos on that side lanes as we get later and later into the round. mai bine era în Franța anul trecut și anul ăsta în România. Da, bro. Nu i-am prins anul trecut când a fost în România și era pandemie. Ai, ce să faci? Hai că începe meciul. Spectacolul începe, boys. Chiar meci tare. Ascultați-mă ce zic, ăsta e un meci tare. Mamă, Jezlivi, ce a fost superul la feciorul meu? Probabil că a spart ca să nu se mai badă pe buși acolo. Bă, da, agresiv reușesc ca Cauza atmosferei din final, pielea chinezilor este mai moale și alunecoasă, de aceea au degetele ca și cum ar putea manșoane pe degete. N-are logică, bro, atâta timp cât ai degetale alea, ți alunecă degetul indirect. Trebuie tot să ai mobilitate în degete, că de asta ai văzut că toți au degetele așa subțirele. Că dacă ar fi avut niște cartofi de la DEA de degete, nu cred că mai puteai să mai facă performanță. Bine, chiar dacă nu-ți trebuie gen degete subțire să apeși pe ecran. Da, degetul faci mare, superul la fel e mare. Nu poți să-l ratezi în confirm. Mamă, ce pull din partea lui Zulan! Avantaj Traibu. Bine pe Super Ezlivi, a spart peretele lui VGX. Boys, cum ar fi să nu avem nicio echipă europeană în semifinală? Să fie chiar două echipe americane, gen Eugen. 25, 24, 23. Foarte agresive, Scau se duc acolo, dar superul Zulan este foarte la HP, a pus gadgetul. Ezlivi se descurcă. L-a omorât pe Simantec. Două tap-tap-uri gamerași. Zulan se duce agresiv, dă pull acolo, l-a ratat, nu contează pentru că este avantaj pentru Tribe și a câștigat, bro. Incredibil așa ceva. Mamă, și Tribe-ul ce bine joacă în away. Mi-am votat Tribe-ul. Boys, eu am votat SK-ul, dar dacă pierd... Bă, nici să nu mai aud, dacă pierde Vesel Strike să nu mai aud SK, nu mai figurile ce-ți dă. Nu mai figurile și beșinile ce-ți dă. Doar în Europa ce mai fac și ceva să înțeleg. So I absolutely understand why SK want to really establish that early control. And we know that SK like to slow the game down, right? That's always been their trademark. But that's a real problem when you give Gene time to build up that magic supraviețuiește foarte bine, bro. Ai că auzi și el că dă gadgetul. Simante foarte low HP. Când vezi că s-a dat gadgetul, ambii low HP. O să spargă peretele acolo și dă niște tap-tap gamera și Ezlivi. Nu l-a omorât acolo pe Simante, este foarte low HP, l-a omorât acum. Avantaj Tribe-ul. L-a atras acolo cu super și l-a omorât. Mamă, 2 kill-uri. I just felt that's going to be an absolute team wipe. I think actually SK Gaming got off a little bit scot-free, but it wasn't lucky. Yeah. Just the 3 stars there really now separating these two teams. But this control has all been with Tribe Gaming. They've been dominating that side of this game, and SK have got to take some of this back, remove some of that control, and start to confirm some of these kills. Semantic's already gone through all of his fat splatters now, so forget about those. Chaos though obviously has a little bit of that healing available via bouncing castle. Rocket Brain again is going to force that Otis back in the mid. Gear dancing around those incendiary fields. Se duce și la trage din nici nu am văzut frățiorul meu, ești nebun? Mamă, cât de bun e Gino. Simantec moare și el acolo, cu siguranță o să-l nimerească. Da, bă, 8 la 1. SK-ule!
No. În situația asta la cum joacă SK nu au nicio șansă să se ducă în semifinală. Sunt morți în cadă aici, nebun, n-ai. Îți varză cu joc. Îți estimate dă hitele ca să scape de ele. 12, no man, bro! V-a bătut la 0! De fapt la 1, dar nu se pune steluța aia pe care au luat-o aici, nebun. Incredibil. A great opener, and again, they're happy for the pace of play to be slowed down. Like we said, they've got that gene semantic, just walking into a couple of traps one too many times. Așa joacă SK-ul, cum am avut noi rușine la club. Da. Yeah, it was a pick which was absolutely characteristic of SK Gaming, but it just didn't quite get the value which they were looking for. It was funny as we were sort of passing Tribe in the corridor. I said to them, you know, SK are one of those teams where you can either choose to play passively like they do and give yourself a chance that way, or you go super aggressive. It just feels like Tribe giving an A went for the latter here today. E bun, mă, e bun Zolan ăla. SK are stirred on the stage. They're not looking themselves. We know SK could bark. Ține mult de tot echipa de Zolan. But where's the bite? They come out with absolutely no stars over the entirety of that bounty set. I mean, Tribe Gaming, it's not even close. It's a steamroll. This is one of the very best teams in the world. The team that stands against Tribe NA more often than not. Uite, vedeți, cred că și cu căști. Deci dacă vor să vină cu căști de la normale sau de la These guys have got to get into the game. They're going to do it quick. This is only a best of 5. Wow. I don't know what you had for lunch, Uber, but SK. Mamă, 0 kill-uri, frate! SK-ul 0 kill-uri, incredibil! Mă, să nu faci măcar un kill, voi vă dați seama? Du-te, bă, că n-ai cum așa ceva, no way! Mă, 0 kill-uri într-o finală mondială? Sintetic ăla nu joacă nimic? Sintetic trebuie să se ducă pe sintetic. Să se bage la o miuță. And they also say, well, if you don't pressure now, we'll just top ourselves back up, magic puffs and that natural healing, and then we'll come straight at you. Gem grab here, double swoosh coming up. Get a couple of picks that could be really devastating on this map. We've already seen Buster tried. Cred că singura echipă pe care ne-am luat astăzi țeacă este SK-ul. Trebuia să fi mers noi fără nicio echipă europeană direct pe trai. A făcut 10 kill-uri pentru ei atunci cu 21 de kill-uri. Da, bro, ce ai... A făcut la Tensai 21 de kill-uri. Just how much value Amber can get on this particular map, but it's going to leave things open a lot for still some aggressive brawlers, but I think being here is a shout. I mean, they've got a really drafted gene here for SK, I feel. I mean, they would be the ones to normally go for bow. They banned it out. It's screaming out to me, especially in the battle. What we just witnessed in the first set, they're going to go with Penny. I mean, it is what they would tend to go with here, but it's going to leave the door so wide open for Tribe. Eu am pus Tribe-ul, bă, felicitări cei care ați pus Tribe-ul. Noi am vrut să mergem totuși pe o echipă europeană, dar se pare că mai bine mă luam după intuiție și nu după procentaje, după ce au făcut SK-ul de la Dar nu se știe, bro. Potoliți. Nu știi când întoarce scorul SK-ul. Că așa s-a întâmplat și la săptămână. Ați văzut? De la 2-0 și 1-0 la set i-a întors cu 3-2. Coming in at just the right time, stash the gems away, take away all that momentum in one single play. But surely they've got to back this up with Gene now. And Max and Gene, as we know, is like such a wonderful pairing to have. There's almost nothing you can do about it when Gene gets speed boosted at you with that magic hand. Just forget about it. Că v-ați văzut că avea căștile lui personale puse. Cred că căștile alea de peste sunt doar ca să vorbească la microfon și să se audă numele. Și celelalte ale mici sunt pentru joc ca să asculte. Weird and wacky from SK, maybe if they don't get that, they add the Genie, but seeing Gene pick last would be bizarre. Unless the plan for SK is to have a Penny lane, you know, but could work. Salty Barrel especially, you know, can really get those quick interactions if you're running into someone that you don't expect. Maybe they just want to see whether SK's strategy is going to evolve to be that brawler. It could be a weaker idea. Carl, they're going to come in and it's Max or Janet for a lot of teams, right? They take like a really safe, like really decent mid to longish range mid that has evasion, right? Super that allows them to get out of trouble. Crow here for SK Gaming.
My goodness. Maybe looking at what they've seen so Se far and merită going să like, apese pentru slowing toxin banana? might be huge. Da, It really sets us clar, up a bro. gear to go in, Stamul engage pe with sus ăsta merită triangle, foarte mult. tailspin. They can get just Dai seama că one emote tick of nou. that poison onto a gem Cum ar fi ca după carrier, emote-ul they ăsta can de ruin banana? Tribe's day. După aia să mai dureze încă vreo 3 sezoane ca să poți lua din nou emote-ul de banana. Sau cum ar fi să emote-urile de sunt acum pe jos să mai vină niciodată și tot timpul să avem în fiecare summer pe un emote nou în fiecare lună. Chiar ar aduce jocul cât de sus se poate. Can you just outrange this perhaps? Okay, the opposite of maybe what I expected to see there. All right, so why do you think Poco comes in here and how does this sort of interact with the composition from SK? Well, with the crow on the other side of things, you know, protective tunes can cancel out that slowing toxin. Absolutely. It just stops it in its tracks and just eradicates the gadget's use. Când vine Voltar cu 9, știi, poate ne anunță pe live-ul ăsta. Dată. Eu aș presupune că ar veni undeva pe 17. Cred. Dacă cumva nu vine mai devreme pe 12 sau pe cât e, o săptămână mai devreme. Nu pe 17, pe 10. Pe 10 sau pe 17. And we'll see that side lane gear versus Zulan, Tyrant versus Semantic on the Crow. Voltar 6 decembrie, n-a nicio șansă nimeni. E prea devreme. Până ajung acasă, până... Fai de capul meu, traibule, Slivie, câte e la OHP ăla și tu ai dat în perete, bro. Nu știu, sincer, gen grabul mie îmi place când e tensiunea fantastică la final. Așa per total nu prea îmi place gen grabul, e urât rău de tot în game. Îmi place Bralbul, Hozonul, cu knockout, cu bounty. Yeah, now Zula can push forwards as well and get into a very aggressive position. Start to try to gain that early information. The Bine acolo cu VGX, dar a reușit să dea kill Zulan. Și Mate l-a omorât, dar a fost omorât și el. Observed there from this Livy, not hesitating to come in, secure that left-hand side lane and have his teammates come back now. Now Zulan holding onto the super there, just when you thought he'd go down, he's actually able to hold his ground against Gear and that tailspin. The turret puts a wrinkle in things now, it's a bit more annoying. Salty barrel being removed there, Chaos not able to really do anything with it. Tyrant looks like slowed up a little bit here. Semantic not opting to try and capitalize. Scorul de 7-6 la gemuri. Gear here is in a great spot, honestly. If he flying hooks in, this Livy is low and they're going to be so 8 la 7, se duce acolo cu superul Guild VGX. 389 viața de visă, nu, a fost omorât, Simatic sare acolo, Tyrant sare și el. Slivie este foarte la OHP. Tyrant also going to abscond after dropping a couple of bombs here, so still no change of hands with gems. No gem. Gia able to deal with Tyrant though. Zulan went for a bit of a lane swap as Livy's going to need a lot of support right now. As SK look to start to tighten their grip. It's balancing on a live stage, isn't it? For Tribe Gaming and A, but that's a nice gem spawn. Chaos though will know it with the sword arrow coming down as Livy just gets out. Da, dar e degeaba, că e 10 la 9. Vai, ce kill a făcut Zulan. The gems are dropped. SK have got nothing in the pocket. No, n-a reușit să ia gemurile acolo, bro. A stat bine Simante cu So as Crow. long as there can be some map control here for Tribe, this is dangerous now, 12 to 10. There has to be an answer boys, trebuie să jucă agresiv, ce aveți? N-au timp de un gem. N-au timp de un gem, SK-ul va câștiga. Nu reușește să facă kill-ul. Nu mai bine să te la gem? Nu venea gemul, bro? Never too late to start the turnaround. Ultima chinezei ții pe SK. They really did. It's never too late to get kills in Brawl Stars. Doesn't happen in the first set. Don't worry about it. Mă iau skin-ul cu 772 puncte, da, bro. Gaming, Well, da. it's true. It is true. Has been a bit of a slow one. Ia uite, ăla pune Zeta, mâncați-și bă, tai caos. Uncharacteristically of them. Până și caos ține cu Zeta. A great way to Trecem și de start abonare. their turnaround potential. Look, Zulan can't really win this side lane matchup without A, help, or B, his super. If he doesn't have those, and he is able to close the gap, look how quickly he's built up that tailspin. It's very, very bad for the Puerto Rican on this right side. Gotta remember as well that every time these Încă two e teams bun Max, face off, it frate, goes pe to joc, the dar trebuie să ai final skill set. pentru Max. Now we're starting to believe that that is truly possible. De as fapt, it wasn't bună, really the case in fată. the previous one, as Livy be a bit cautious here on his HP and try to keep his Let's go, come on, well out zip, of the range. GA2 has still got Ce vremuri bune, bro, când ziceam în continuu, făceam live, când venise Max și spuneam în continuu, let's go, come on, zip.
The early round here going to be predicated by the gem spawns. These teams just trying ceva to pick them ginoi up la one SK, after oricum știam că Zetan ne bat. Tyrant again. Semantic tries to swoop on him, but Tyrant is ready to receive him as he lands. This allows us Livy actually to get that 2-gem lead, which is not insignificant. Now if they trade gems one after another, it'll favor Tribe. They'll win the Livy round. acolo, low HP, l-a omorât Will VGX. Reușește acolo să supraviețuiască, nu, ai Chaos e acolo. Dar e și Simate că și-a foarte low HP, se duce Tyrant, dar se duce degeaba, nu o să-l omoare. Cred că e nu ce e scaul, băi. Clar, e scaul. Ce v-am zis? Ce comeback, bro? Ce comeback? V-am zis că nu e decisiva pentru Tribe? Și SK-ul stă bine pe joc. Ăștia SK-ul sunt mai mult pe tactică. Tribe-ul e pentru agresivitate. Și cu agresivitatea ori ți se ori What? Nu, nu mai are cum, nu mai are cum. Are și tureta în bază. Nu mai. Unul la 1 scorul, se joacă. Uite, vedeți că au double căști, frate. Unele de la joc și alea de vorbesc. Dar cum naiba se aud între ei, mă întreb, dacă aud jocul în principiu. The same mindset, same approach as we saw in the first map. So both teams played pretty conservatively till towards the end of the round, right? That's when the risks start to be taken. Semantic doing well to collapse on towards that Janet a couple times, really get value out of the slowing toxin here. And again, faci joi turneu, da, o să fac de 1 decembrie turneu. Mai ales că va veni și Stumble pe în ziua aceea. Semantic almost breaking the desk. But yeah, Gee just timed those Carl runs absolutely perfectly. I mean, and you've got to play in Carl. It's not just a good and aggressive brawler that can get a great deal of kills and map maneuverability, but just being able to come out with the goods. And that reset was there, but când e meciul 12, ce meciul 12? Especially when you've got that many in the pocket. What a game for Gie! I mean, look, the Poco is great, but that's the last pick. That's the pick you really want to hai că s-a descurcat bine, Will VGX the thing 10 that really kg. characterizes your Bine, team altceva. comp. Instead, you spend most of the round getting absolutely flattened by Gie. Every time he steps up, Zulan had a really difficult job. He has to find a way to counter Carl. There are brawlers that can do that. Most of the time, the ones with stuns and the like. Yes, volumul de la joc mai încet și cel de la băieți mai tare e posibil, dar e ciudat totuși. He didn't quite have enough to sort of give him at least a 50-50. Că nu poate să audă și jocul și vocea în același timp de la ei și aud în același timp. Oh, avem knockout. Pe 10 vine Blotarul că trebuie să ne arate și reward-uri primim de Crăciun. Sincer, aș miza pe data de 10 că va fi în procentaj de 10% și 90% pe 17. O să faci și sâmbătă turneu, pe sâmbătă ce va fi? Nu știu, că problema e în felul următor. I-am vrut să mai fac un turneu săptămâna asta și când am cerut a zis păi, voi ați făcut, voi doamne, tu ai făcut 5 turnee pe săptămâna trecută, nu mai pot, trebuie să faci maxim 4 pe lună. Nu săptămâna trecută, luna trecută, trebuie să faci 4 pe lună. Ăia de fac mai multe turnee, reușesc să facă 4 pe paginile lor de socializare și dacă vrei să faci pe paginile Stumble Guys-ului, adică pe platforma Mau, trebuie să mai faci gen doar pe platforma lor, nu merge să faci pe YouTube, să faci în paralel. Great at shutting down these tight lanes and Transpires actually really troll on this kind of map. Rămân cu turneele mele, poate mai facem și live-uri în care mai jucăm la alte turnee, cât mai vin știi mai multe fiecare zi. Tot timpul în weekend, vineri, sâmbătă, duminică, sunt mai multe turnee și ai șansa să faci ceva la mai multe. Dar bă, știți ce urăsc eu? Că majoritatea turneelor sunt de bloc dash și nu schimbă mecanica, frate, să mai bage și un hot dash, un laser, o lavalent. Ei fac același lucru de turnee și devine plictisitor, adică același turnee, același lucru, aceeași dezamăgire. De ce mi s-a luat, sincer? Cum e ăsta? Cortus ăsta. Păi, frățiorul meu bagă numai bloc dash, că știe că și-a străin și poate să facă și el ceva. Că dacă bagă solo se pișe pe ele, ești nebun.
Ai voie și pe YouTube la canalul tău, așa face Levi? Ah, da, deci putem? Nu zi mersi de bună. Merge bine, Bogdan. Fair play, moving right along. Now, obviously, we know how scary these gas has been. Cookie Popper brings this level of burst damage that you just don't expect a sort of support-oriented brawler to be able to produce. It catches you by surprise because you don't know what the fourth shot is. As the opposing brawler, you can't tell necessarily, unless no one's counting this stuff, but there's that B that we sort of foreshadowed that, oh yeah, well I just picked the one sharpshooter that wasn't banned, so, you know, you don't need to follow me on Twitter at Ubershouts or anything for that, that's not necessary. That's self-promotion. Măi, tu zici că și face 800k abonați incredibil? Bă, greu acum începe, chiar îmi doresc 800k, să se schimbăm, bă, deci stau la 7-le ăla, cred că de peste un an și ceva. Cu 7 în față. Vreau și eu să schimbăm un 8. Dacă tot se schimbă anul 2023, aș vrea și eu să am 8. E greu, bro, e greu tare. We're going to talk about this. First Grand Pick, I'm pretty sure, of this entire World Finals. Ce bă, că ai făcut 700k în septembrie anul ăsta? Cum, bro, ei să fac în septembrie anul ăsta 700k aici? De mult. 700k. Am de mult 700k, nici nu era stumble când aveam 700. Ai făcut acum 2700k? No way! Da? 600k ai făcut acum un an? Bro, am și uitat. Deci acum câteva luni aveam 700k, no way! Cu ăsta mă rezolv la vizela. Ziceai că înainte, da, lol, că am și uitat, bro, incredibil. Da, frate, bă, să știi că a trecut cam greu timpul. Parcă nici că aveam acum ceva timp 700k. Înțeleg, ai făcut 700k, da. Wow, și uitasem. Bai, vezi că e bun rău spre pe mapa asta. Gromul e cam nașpa, sincer, escau mare greșeală, mare greșeală, bro. De ce ați luat gromul, bro? De ce n-ați banat Sprout? E de fiecare dată când prin la Club League banezi Sprout pe mapa asta. La 1 milion ai zis maraton de 24 de ore, nu uita. Da, bro, da, promit. Dacă fac milionul de abonați, 24 de ore live. Acum nu știu cum o să faci, dacă să încercăm în continuu sau să băgăm și somn. Dar live de 24 de ore. And I think as Livy picks that up, so he transplants that bush out here. Doesn't fancy it. Maybe Tyrant wanted the sight line. Either way, he'll have another super available, and in a pitch they just want to catch someone out and then pull the bush out. Vedem când vom face 800k, că m-aș gândi și la un live de 12 ore pentru 800k, m-aș gândi. Nu promit, dar depinde când îl fac, știi? M-aș gândi așa, 800, 900 live de 12 ore și la 1 milion live de 24. Da, examin. Da, Alex, până fac milionul, cred că nu se mai joacă nimeni Brawl Stars. Mamă, ce l-a făcut pe Icaos acolo, Izlivi. Oh! Ce super, bro! Dar degeaba, cred că va muri. Bravo, frate. Nu! Incredibil, bro. Incredibil, meci. La 10 milioane promis că faci un live de o săptămână și 10 milioane, bro, e nebunit la cap. Când vreodată 10 milioane pe content de România și vorbim de română. Da, poți să faci 10 milioane dacă faci content de la cum a făcut canalul ăla de copii. Dar tot în engleză, logică, doar în română, să cânti cântece de copii. Să cânte Baby Shark, du-du-du-du-du, Baby Shark, du-du-du-du-du, Baby Shark, du-du-du-du-du, Mami Shark, du-du-du-du-du. He's not taking any damage. That super is now online. And we have a lane swap here, so Semantics actually ce bă, frate, cât de bun e Sprout-ul. Dar încasat foarte mult damage de la Icaos. Când să facă pasul înapoi, a luat Gage, a luat
peretele cu gadgetul. I-a dat niște damage foarte bun, a pus din nou peretele ca să-l pușeze. Livy e foarte low HP, Semantic se duce acolo. A luat din nou peretele, Livy acolo este pușată în presiune. No! Vezi că a făcut treabă, Bruno. That was pretty close there. Chaos and Livy struggle to really interact with each other at length here. Okay. Half-Life-ul, ce e ăla, Ștefan? Livy. Oh, ce super! Vamos pe Grum, bro! Dar Grum a mai fost buffuit, bă? Sau cred că doar pe damage, pe ce a fost buffuit? Că nu mai știu. Că știu că era extraordinar de bun înainte, efectiv, Grum. Am regretat că nu prea l-am pușat, sincer. And even the gust shield not enough to get him out. SK Gaming on the precipice here of evening things up. They're going to take their time now as Ulan trying not to feed anything over to them. That'll be it. What a way to end it. I mean, they had n-a liniștit pe viață. why not end on a ground bomb? You know, Picul Ryan, nu cred că nu-a pășit asta. That was the thing that really was a struggle for Tribe that time round as Chaos Bă, dar ce fain e to it. Again, it's a pro which I've not really seen SK Gaming playing too much. Normally it's a fine pick, but they are really starting to make this O să caut după aia dacă e the scena. best run for his money against Sprout. Unde-i Gică? Gică nu l-am băgat în taia. Dacă câștigă SK, îl bag pe Gică în acțiune. Să ne cânte puțin. Dar putea că și-au revenit puțin. Ne-ai znitat pe cap la finale, nu bă că mor de calmi, nu mai pot. Stau mânecă scurtă și pantalon scurt și cu geamul deschis și transpirai. Nu căldură în camera de mine pot să descriu. Mai rău ca vară. Am la maxim. It does serve a purpose as well. I mean, your Seegie is connecting with it, keeping Tyrant low. Da, e bine, Cătălin. Slow though, does not quite land for Zulan. La clar 350 ca la este probabil de străingeni. With the radio checkers, both teams Că a fost probabil fără voce so videoclipul. well here. Alright, Tyrant gets a bit of a breather there as Livy cuts off that lane by Mante foarte low HP, da, mamă, ce a dat-o Icaos acolo pe Grum. Incredibil, frate, Grumul să facă față Sproutului, chiar uimitor. Uimitor, bro. Fantastic, fenomenal, extraordinar. But now, it just feels like the momentum shift is starting to get the better of Tribe potentially here. Zulan just looking to get out and find shots to connect with Semantic. He's making him work for it. He really has to pressure this lane. Like Zulan needs to turn this like objective advantage into some other map presence. He has to materialize an advantage for Tribe outside of just him having a better lane assignment. So that means pushing Semantic so far back that he can't have an impact or just eliminate anything. Să se ferească de el. Being so cautious, rightly so. Dar vezi că e talent, frate, Gromo, că e mai hitul mai lung decât la lui Sprout. Tribe need to make this a 3 versus 2 realistically. They're going down too late towards the end. The great slow there from Zulan again, but not able to finalize it. That's where Tribe is struggling. But the problem is that Livy can't just cut the Grom out of his lane. The Grom can still do whatever he wants. Frumos acolo. Simante care viață foarte multă. Zulan este foarte low HP. Aolo, Tyrant cât de agresiv s-a dus acolo și l-a bătut. 1 la 1 la set. Deci Livy trebuie să-l ajute Zulan că moare dacă nu. Zulan n-are cum să-l ajute. Tyrant e singurul care poate. Zulan își bate capul prea tare cu... Dar văd că și-a schimbat părțile, a venit Icaos pe stânga. Trebuie să schimbe neapărat thrower pe thrower și distanță pe distanță. Problema e că Gulbedix are avantaj mai mare, care are distanță mai mare la Bell. Că Biu cu Otis cam aceeași distanță au, dacă stau să mă gândesc. Doar că dă mai împrăștiat. A pus pe jos acolo, bro. No empowered connection there. He had a second chance. Still no good. Iron Hive now coming out. Semantic is dodging all of it. Man, this guy's got light feet.
Oh! N-a reușit să-l omoare Tyrant acolo din biede. Bine acolo Symantec. Este foarte low HP Tyrant și a pus scutul, are un avantaj foarte mare de scut. 3-2, Tyrant este acolo cu Wiggle VGX și au câștigat. 2-1 pentru Tribe, frate. Decisiva, dacă nu revine SK, au câștigat 3-ul. Mai am șanse dacă am trezit 65 de puncte? Nu prea cred. Remember what we said at the start of that round? Zulan being in, a quote-unquote winning lane against an Otis has to turn that Uite aici, into frate, something for the bă, rest ce-a of his contat meciul team. ăsta. And it's actually Tyrant that gets involved with the kooky popper there, sets up the kill, and then they collapse on the rest of the map. I love the hedge, as Livy has a fantastic very first round with the hedge, right? He gets like a nasty double kill, and finally he gets value with it, catching by chaos between it and the gas. So much patience from as Livy, but that's what gives him the win in the end. Really impressive. Mental fortitude from Tribe Gaming NA to take away that set. You said it. It doesn't get any better than this. 867 de puncte e skin-ul, bro. I feel like Cody's Doar gonna dacă votezi cry 2 MVP-uri ai if câștigat. Tribe get this win. Every time it just feels like he's got tears brewing. But the stats say it all for me, don't they? Tyrant with a fantastic game, but DPS was pretty low actually. Îți dai seama ăștia de la SK că au sponsor Mercedes-ul? Cât noroc să ai. The semantic versus Zulan matchup, right? That's again what a winning, quote-unquote, winning lane gives you. There's much more to Brawl Stars than just sort of. Să-ți dea ea mașini ca să te plimbi gratis. Really glad we got to see how you manifest an advantage on a side lane or a middle lane, as it was in that case. Turn it into a win for your team, but no time to enjoy this exquisite Brawl Stars. We're moving on to Brawl Ball already. Că mi-e greu să cred că le dă o mașină gratis așa de la reprezentanță. N-are cum de atâția bani să dea mașină gratis de atâția bani. I hope that Tribe Gaming NA do ban out some of the. They haven't banned them out. Deci Tribe au Ford-ul, da, exact. That is how SK slowed down the game. Și Ford-ul e bine, de să iei o firmă de mașini sponsor și forță, bro. They dropped it first themselves. It's one of the two, I feel. But bans were Ash, Chiar trebuie să ai putere maximă ca SK on the side of Tribe Gaming NA. Barley, Squeak, Surge. I mean, you could also. I've seen SK combining the Gale with. Ceea ce e cel mai fain este să ai un sponsor de telefonie, adică de telefon puternic, cum ar fi Samsung-ul. Și ceea ce mai tare în materie de mașini să ai un sponsor de mașini, ești nebun că eu cu toții ne dorim device-uri puternice, să-i primești gratis și o mașină. Chiar dacă probabil nu le dă gratis, adică la mașină. Dar partea cea mai tare e că Tribe-ul, parcă Tribe-ul nu are sponsor Samsung-ul și îi joacă la turneu de pe iPad. Băi, vă dați seama? Gen, au pe tricou, adică n-are nicio logică, man. Au pe tricou și au sponsor Samsung, de ei joacă de pe iPad. Era clar că dacă jucau de pe, cred că de pe tabletă de pe Samsung pierdeau, că nu mai erau atât de buni. And then pick up the ball and just score it very quickly, or bring it back from the corner if you're SK. Absolutely. Yeah, at the end of the round, you know what I mean? Just wait it out and then pick up the ball once all the architecture disappears and go for it. Otis here again for SK. We saw that from Semantic. He had a tough time dealing with B. De la Brawl Stars tabletele nu e adevărat, Petru, nu e adevărat. Că ei toți joacă de pe iPad-uri. Toți jucătorii joacă de pe iPad-uri. Nu e unul care joace de pe Samsung, tabletul Samsung. Toți jucătorii pro. SK have been so much more aggressive in this World Finals. We saw it yesterday, we're seeing it again today. Toți, nu e unul care se joace. Din cei care sunt aici, toți joacă de pe iPad-uri. Ba, la pariu că ăștia tabletele lor nu sunt ale de la Brawl Stars. Tribe Gaming though, now going to bring a Stu, and that was what I was thinking in terms of aggression. They do need to have those side lanes having a bit more going on there. But the Janet as well, especially going to complement it quite nicely with the drop of the base as well. Maybe the speed zone as well on the side of the Stu. Yeah, less things blocking you to sort of break through with that gadget. I will say that there's no easy assassination target for the Stu yet. Penny maybe once upon a time, Salty Barrel makes that much less of a straightforward prospect, and if you get muted by gear, you can kiss your bum goodbye. That ain't going to work out. So B gets picked up again here for Tribe.
looked really good. Look, I was really impressed with Zulan on that brawler in the last map. We got applause from the crowd after seeing that particular pick. So not just me that's excited to see how that plays out. Yeah, the crowd really do seem to like the draft so far for Tribe. Unii la campionatul mondial de brawl, alții la ăla de fotbal. E greu, Nina, am încercat și eu, n-ai geaba de e-mail când te bagă în seama. Am încercat chiar mai mult de atât. Ultimately, that can really start to connect and lock on, start to get eradicated. Spike, we always tend to see as the third and final pick on Brawl Ball. It's not the să fiți sponsorat de Hell, să-mi trimite doar Hell-uri cu watermelon? Maleu! Numai ce l-am terminat și eu. It does hold its own better than most. Yeah, I think we saw a one so Dar far in nici the small finals, and it was not a heist there, so nici să bei foarte multe nu e bine pentru sănătatea ta. Tot ce e în exces dăunează. Hai să vedem, boys. Decisiva. Dacă Tribe va câștiga acum, se vor duce în semifinală. Esco, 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 Esco. Bro, dacă zici Esca, se înțelege Esca de la televiziune, ești nebun de la tele. Esca, Esca, Esca. Și jucat Tyrant acolo, vezi, ce hituri. Ce tap-tap de omul meu. Fii atent ce joacă Tyrant cu stul, mâncați și parul tău. Păi să salut, frate, ești nebun, a luat Tyrant tu ăla, mâncați, uite cum joacă. Bro, cum să dai hituri așa animalivere? Mă, de ce? Nu știu microfonul ăsta aici, ca să mă zăpăcesc urechile. Bagă-ne la știri. Tyrant, ce faci acolo? Nu mai merge auto, e mutat. S-ar putea SK să câștige, dacă stau calmi liniștiți, pentru că au un avantaj și o performanță mai bună pe Brawl Ball. Pentru că se mișcă ciudat aici. N-are momentul ăla blană, pe lângă japonezi, frate, ăștia se mișcă ciudat rău SK-ul. Ai văzut japonezii ce movement au și ce presiune? Ne dă cu jocul în cap japonezii. Ce mai face curul? Se relaxează pentru semifinală. Honey Molasses got thrown down, was instantly destroyed by that. Sort of, and you mentioned Tyrant possibly playing breakthrough. We know that's the case now. He's got no charges of that left though. So Semantic's going to be safe behind a lot of that architecture for the rest of the round. Yeah, they just like to demoralize their opposition, don't they? Just keep throwing everything at them, including the kitchen sink. Zulan now has to take to the skies just in time. Enkie, bine acolo. does connect. Am un om în minus, trebuie să revină neapărat să aștepte. Going in to overtime. Acum e problema mare, când se spart pereții. Ce mici, frate, vreau să dificie. Tyrant acolo s-a descurcat foarte bine. E pus în dificultate SK acum. Na, se duc cu agresivitate și îi bagă la colț. Au HP foarte mic. Spike-ul nu mai face mare lucru acum. Pentru că dă cărbalul ăla și trebuie să nimerească ceva. Nu știu de ce Spike, bro, nu înțeleg. Spike-ul nu e așa OP competitiv. E enervant, dar nu e OP, uite cât de rapid. Poate să fie contrat. Mamă, un cărbal n-a prins Will Vegix. Un cărbal, frate, e de-abia acum a prins hit-ul. Wow, cam degeaba sunt pe Will Vegix în meci. Uite la Taina, frate, uite la Taina. 18, 17, 16, trag egalitatea. Nu mai poate să mai revină, clar, nu mai acum. Egalitate. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bă, ce meci! What a tense one. But you got to hand it to Tribe. Dar a fost peste E-Tribe dacă stau să mă gândesc. They were the ones on the ropes and towards the end just really started to make the most out of overtime. Couldn't quite get the ball from the corner. Mersi faci pentru 2600 de like-uri, uitați acolo de buton like, băi, să pun like-urile pe lângă drumul. Eu nu prea se vede pe mapele astea, așa bine? Hai că le pun așa, bă, parcă e altceva.
just to break through to remove some of that architecture. Probably was hoping to get that bottom part of the fence as well, but Ok, a murit și Semantec. 2 la 2. Okay, Acest would like to get that turret rolling. He's probably a couple of taps away now. And ultimately it will start to just help out a O să lot. dureze semifinalele, bă, greu a trecut. Semifinale și finale o să fie spectacol curat, adică dacă te-ai uitat până acum e și păcat ca să nu te uiți mai încolo. O să fie spectacol mare de tot în semifinale. Finala nici nu mai zic dacă vor fi echipele ambele de Zeta. That was Semantic's window to win that fight against Tyrant, right? Hit him with that super, not expecting what to run into a ce bine a jucat Tyrant acolo, a pus la tureta ca să ferească puțin. Zulan acolo, ce ciudat a jucat versus Guild VGX. Un avantaj. This is where Tribe had to survive last time, but will they survive this time? Throwing everything down, they've got to get the takedown, they do. Ce-a venit Slivi și a supraviețuit, scos mingea. Hai, broadere, n-ai cum, n-are cum să-l omoare, n-are timp, n-are hit. 1-0 SK. Cum ar fi o să fie 2-2 la total? You stick around on that left-hand side, cutting off half of the goal for Tribe. They have to filter out the right-hand side. Semantic's happy to trade himself for a double. And it's game over from there on out. Now Tribe need to go more aggressively. They've been happy to sort of bide their time in the early parts of the round, but overtime is currently not on the menu. They need to find a way to even the score here. Nu prea ce să facă, că e peretele ăla, are și tureta după perete, i-a vărstat în defense, acum e SK-ul. Ce poate să facă în situația asta? Pune gadgetul, dar va fi a spart tureta, acum se duce agresiv, trebuie să duce agresiv, acum trebuie să este SK-ul neapărat. Tyrant are super, are hit-ul. Guild VGX acolo face defense-ul și ai ca o să scoți mingea, nu te crezi! Bro! Dacă fac chiar egalitate. Ai băgat curcanii de pe stumble? Glublu. Tare, foarte low HP. Îl omoară acolo, probabil se duce SK-ul și va câștiga. Dă mingea acolo! Wow! Ce pasă cu superul! Incredibil, bro, incredibil. Va fi egalitate din nou, boys. Ce hit acolo pe Zulan. Foarte low HP Zulan. Caos nu prea prinde hit-uri, că prinde foarte grea. Wow, este foarte low HP Caos, are supraviețuit acolo. Low HP și Semantic. No, egalitate din nou, bro, ce ai? One shot away from death, he hangs on. Tyrant does have super, he can start to close the gap, and he does. Nu! Wow! L-a omorât la limită că să nu atingă mingea! Bro, în situația asta trebuie merită să ducă mai departe, frate, că e nenorocit. Uite aici, bro, dacă l-a omorat pe ăla. What a goal! What a finish! Bro, prise? Nu, că l-a omorât la limită, frate. Yet again, not for Tribe. They want to get straight back in it, straight back into the thick of things and tie this one up. Imagine. Voi vedeți că dau mingea și ei doar se bat? Niciunul nu se duce cu mingea măcar. E un hit în minus când e mingea și dai. And have a shot at the semis. The question is now, who wants it more? It's the last team left in the EMEA region at this stage of the competition. And SK have got to hold on for dear life. Guille goes down at Chaos though. De bine că n-au avut probleme cu conexiunea cu internetul. Ăla trecută la ultima final, parcă la noi în România a fost problema, așa, nu știu. De nu am stat, cred că 2 ore numai pentru lat. As we approach the 1 minute 20 mark. Like that from Esliv, he hits the first shot. It's not the empowered one, but he goes for the Ironhide straight after to try and guarantee the second. Chaos has to use Salty Barrel there. Boy in the corner, I think that's wise. Tribe do need to buy some time. The penny turret is where now they have the problem. Down goes Tyrant as well. That's going to put even more pressure onto the backs of Eslivi and Zulan, and they've just got to hang on. Buy some time, get the momentum back, and then try to take it to overtime. They got the beat in overtime. Yes. That's a great matchup for them.
Tribe just need to make sure they don't give up complete map control, and that's why Tyrant keeps peeking this corner here. Oh, great jukes. Yeah, just sturdy. Look at the guy. Untouchable. He's letting him know it too. Pennytor looking him on and he's still just not dropping. Sunt peste ei, dar degeaba asta așa e. Dar important e cine înscrie, broadere. Semantic does get the pickup and finalizes things out, but SK are still not going for that goal scoring opportunity. But taking it a bit cautiously. The breakthrough opens up the right side of the map, so for Semantic to risk coming to get the ball exposes him to Eslivy, especially. So Tyrant there, you might thought that's a bit strange. I mean, he's shorter range than Semantic. Why would he take those boxes down? That's likely the reason why. Definitely securing overtime are Tribe. This one is going down. Trebuie scout, trebuie neapărat. Au și avantaj de turetă. Not a very good spot though for Tribe in this position as SK have got a really secure one singular kill to have it be enough to start moving forward, but here we go. Slivy's the first to take the front, but tries to fire back and just missing 3 consecutive shots down to Acest, the fourth now connected. Tara goes down. Now the ball will start to come a big way forward a little bit here. They can start to chip all these shots though, as they need to. Otherwise SK are going to be a perfect opportunity. Caught amongst the maelstrom of fired shots though, and Eslivy is a little bit low, trying towards ce-a dat-o Eslivy acolo. The second chance allows him to get the kill. Another pin from Eslivy, and a huge way to relieve some of the pressure here. Doamne, cât a contat hitul ăla gros. 27 seconds are left, and this ball now is starting to get moving. Câștigă Tribal. Câștigă clar. Nu mai s-au dus. Penny n-are ce căuta pe centru, clar. Penny n-avea ce căuta în meciul ăsta. Niciun caz. Janetul dă splash. Se duce agresiv, îl bate acolo. Nu îl bate, stau în defense. Tyrant se duce, are super încărcat, trebuie să dea un super cu tactică. Se duce la Zulan, Zulan probabil o să moară, nu rău are. Tyrant, bă! Dacă l-a omorât acolo era gol! N-ai cum așa ceva, bro, la... Bro, că noroc! Deci se califica Tribal, ești nebun dacă l-a omorât pe ăla și dădea gol din nou. When he's the brawler that you're trying to play around for the Boys, late game, losing him there is an absolute devastating turn of events. Tribe still wanted to threaten, but Zulan was busy in the air. You don't get to decide when you come down there. You stay up until that super is over. So Zulan could only look on as the ball fell out of their hands. Deci că are control, dar degeaba m-am avut 2600. Bine că am trecut. Dați un like, boys. Ce frumos a folosit acolo Vintul să bată tureta. That's 2 salty barrels already used by Chaos. The pressure starting to mount. Agresiv, i-a spart peretele lui Chaos. GG salat. 9 HP. GG bro, GG, no, slab, SK-ul este slab, bro. Este slab față de Tribe. Aici nu mă refer că sunt slabi în general, dar față de Tribe sunt peste ei, clar. Tribe-ul mult mai bun. Mult mai bun, bro. Will vegezi cu Spike-ul, n-a făcut mare lucru, ai Chaos cu Penny, în niciun caz. Tyrant a rupt No, GG bro, GG. Totuși aveam o încredere că se vor duce, că vor reveni SK-ul, dar nu, trebuia Tribe-ul. N-avem nicio echipă europeană în semifinală. Not like this, SK, not like this. They need to get the ball out, they need to get a pass through, they need to equalize this, or it is over. And that is a great tap from Eslivy. Foarte bun ăștia Tribe-ul pe America. Mai bun decât Tribe-ul pe Europa, clar. Clar, mai bun, bro. This was a common approach for SK Gaming. Get an early lead and then play safe, play solid. Even if SK somehow able to dig the ball out of the bottom right, it'd still be a draw in that case. Semantic struggling to keep up a Tyrant, calling fleet of foot. This guy is twinkle toes everywhere. Dacă îi nerfezi turul, Tyrant s-a dus de acum. Trebuie neapărat ea să se uite la meci și să-i baneze lui Tyrant tu, că dacă nu e jale, ești nebun. 25 seconds on the clock and Gear now going to bring the ball out. Chaos has got super as well, but the ball goes to nowhere. It goes straight to Tyrant. That's not what you want to do. 15 seconds and surely this is it. Surely this is all Tribe. Tribe Gaming disappointed in the mid-season invitational. Nu te mai rupi, Tyrant. Că poate ți-i karma. But now Tribe Gaming have vanquished Europe. They will advance. Deci avem două echipe din Asia, două echipe din America în semifinală. Bravo, bă! Dați-le, bă! Arătați-le fundul! Ca să nu mai facă figure SK-ul. What a day for the boys in red. And that
Bine, bă, băieți, bă. Nu știu sincer de ce vă tăiesc cau, da, slab. Chiar a meritat traiul, fără doar ce poate. The kind of attention, the kind of scrutiny that would be on this team. He knew what he was signing up for, but I don't know if he knew how it would feel MVP now of the match. to beat your arch rivals, to give yourself the matchup against Zeta Division in the Băi, că votez semifinals. Zulan, ceea ce cred că da, Tyrant. Dar nu contează, oricum luați puncte. Dar am votat Zulan. Da, într-adevăr, Tyrant. A făcut prea multe cu Dar bine, nu se pune doar pe Brawler, se pune la per total. We got some stick from them, didn't we? They said, like, who are you predicting? And we said, you know, we were going to go with SK. But I said, prove me wrong. I would love for nothing more. Hai cu Zeta? Acum o să fie semifinala, boys. Zeta fără doar și poate. Nici nu, bă, nici nu mă uit. De fapt mă uit să văd unde votez, dar Zeta, clar. Clar, bro, clar. This set could have gone on for quite some time, right? Both these teams, their compositions meant that when there were windows, small windows, they would try and take advantage of them, right? Especially with the stew. If you can see someone out of position, you go and dive on them. Chaos. I mean, look, you really need to step up and be a Mă dă, ne-ai trolat că o să câștige SK-ul. Ce să fac, bradere? Am zis să merg măcar pe o echipă europeană. Nu mai fac prostia asta data viitoare. Am dat predict la 3 echipe și mi-am luat seama că cu echipa SK. Cine și-ar fi închipuit treaba asta? Cine? Nimeni. Nimeni. Bro, din 4 echipe europene, fiind Pride Gaming EU, Repli totemul care a fost foarte bună, Team cu ESO și cu SK Gaming, să nu se califice niciuna. Da, mă, uite, Tyrant a fost. Nice, bro, nice. E bun rău Tyrant ăsta, dacă să este He's not getting overconfident too soon. He's just taking it calm and slow and making it play through the plays, you know? Din 4 echipe europene să nu fie niciuna, cred că nimeni de pe live-ul ăsta nu s-ar fi închipuit la lucrul ăsta, e nebun. Din 4 europene, 2 americane și 2 asiatice, 2 se califice americane, 2 asiatice. Lasă-o n-aia, bă, nebun. Adică toate 4 se piardă din prima. Nu cred că v-ați închipuit vreunul de pe live-ul ăsta, sincer. Ca Try Gaming EU și SK-ul să nu se califice. I think this game really delivered. I think, you know, SK definitely was suffering a lot of cu Linei, cu Tom Tom și cu toții ăia, ce naiba. You know, the NA rivalry, it definitely is over in the NA direction. There's much more to be decided here at the Brawl Stars World Finals, ladies and gentlemen. 2 semi-finals to come, so don't go anywhere. This is the 2022 Brawl Stars World Finals, and we are just getting started. Așa trebuie să se audă asta? Ce votăm în semifinală? Zeta Division, clar. Zeta Division vs o săptămână, clar Zeta Division. Clar. Nu, fără doar și poate, boys. Fără doar și poate. Fără doar și poate, clar. Deci nici să aveți vreo emoție. Random loot drop. Ok, 10 puncte. Să luați și loot drop-ul ăsta, neapărat. O să vină o întrebare, o să vă ajut acum. Neapărat. Bă, sper să nu fie muzica asta cu copii mopi. Că ne-am dus. Ce zic ăștia aici, frate meu? Nici nu dă skin-ul că am puncte. Asta e muzică cu copii, ești nebun. Și pana mea vrea să însemne reclama asta. Da, mai bine o punem pe mut. Mai bine. N-a băgat muzică, ăștia mâncau așa. De Zeta Division fără doar și poate votați. Nu e reclamă, e melodie. Un scurt moment publicitar de liniște și pace în sufletele noastre.
Frequency Power. M-aș duce să-mi iau ceva de ronțăi, dar stau să vedem dacă ne bagă întrebare, că sigur o să vină. Mai sunt 2 minute. Am făcut 11 din 12 până acum, mi-am luat țeapă prima zi cu săptămână nouă. Bun. Până acum eu am dat predict la 3 din 4 echipe, 4 din 4 și mi-am luat țeacă acum. Deci eu la 2 echipe din total nu am dat predict. Pe 2 echipe am pierdut. Uite, mai pot să mai votez 2 puncte aici. Excited about the semifinals. Te pro bro 3v3. Mersi mult pentru membru. Mersi fain de tot. Bine ai venit, bro. Bine ai revenit, de fapt. Că știu că tu aveai membru, man. Eu am luat-o pe Tara? Bine. De ce nu aduce pe Hira? Hira e doar content creator, bro. Hira e slab ca jucător competitiv. Adică să vină la mondial și de-astea. Nu e așa. Wow. E o lume minunată în care veți găsi numai Shelly. O lume cu mulți boscheți și plin de jucării. Cine câștigă 1.000.000 de euro? Nu, primul loc are $400.000 de dolari. Ca premium. De unde 1.000.000, bro? Hira e acolo cu Ecoac. Da, poate că sunt în public, dar nu să joace. Ăia sunt doar de spectacol, băieții mei. Sintentempo versus Aciapi și Tensai în finală, da. Cum ar fi să bată Sintentempo echipa la care el a fost? Nu știu, sincer, Zeta Division 0 sunt mult mai ok ca jucători împreună față de ceilalți unde îi cară doar Sintentempo. Yeah! The next Brawl Stars LAN is coming in just 2 weeks. Dreamhack Valencia, 8 decembrie, 11 decembrie. Păi n-are cum, boys, ce v-am zis? N-are cum să vină Brawl Stars pe 12 decembrie când ăștia o să fie plecați iară la Snapdragon Pro Series. Iau, SL. N-are cum să vină Brawl Stars pe 12, clar. Sau pe 10, cum a zis voi. Will win this match, Zeta, clar. Mamă, ce procentaj mâncava, 76 la 24. Clar. Lumea știe despre ce e vorba. Știe, bro, se știe. Finals were so exciting. No more EMEA teams in the competition. I am heartbroken. I predicted with my heart this year, and it has not paid off. Look, it's been a good day to be an NA. Let's check out the bracket and see how things have progressed along as well. Ceea ce cred eu că o să fie un meci tare, o să fie între Zeta Division 0 și Tribe Gaming. Au arătat ca o echipă foarte bună Tribe-ul. Dar aici Zeta Division 1 cu sătămânău nicio emoție. Bate sătămânăul la fundul gol. Săptămânul a avut mare noroc de timp cu ESO, dar slabă echipă. Le dă cu joc în cap ăsta, Zeta Division. Mă crezi că am votat săptămânul? Bro! Dacă ați votat săptămânul e blues, clar, ești nebun. Ia uite! Ăștia au votat și ei în quarterfinals, comentatorii numai escau și au pierdut. Și aici au votat Zeta Division, săptămână Zeta Division. It was a little bit better on my end. I'm not sure what happened exactly there where maybe I gave it a peer pressure. I wasn't feeling the NA vibes today, but I certainly am now with the Tribe Gaming in a victory. Săptămânul le-a dat 3-0 la Acumu. Da, bro, dar a fost Acumu echipa pe America, slabă rău. A fost Acumu cea de feeling the NA vibes, okay? We've seen good stuff from NA all day. I'm going with STMN, but it looks like you and the rest of the casters also went with Zeta Division 1 actually. Yeah, I feel like with Stetempo's performance today, I know who will stop him. Honestly, if he performs like he did for the rest of the weekend in both the semis and the grand finals, for me he's gonna be the first two-time crowned world champion ever, and actually the only one, because his teammates weren't on the Zeta last year. Bă, da, cât au ăla la microfon au mâncat is on the line, so much crazy, so much history writing itself here at the Brawl Stars World Finals. No doubt, STMN in Zeta Division 1, it's coming up very, very soon here, but of course we have to get prepared as well and also discuss how exactly this one is going to go down, because, I can't blame the other guys for going with Zeta Division 1 here. First of all, I really do feel that NA vibes. Pentru că ei ca echipă și ca ăștia, ca oameni, probabil că o să fie și acolo, cred eu. Uite, o să vezi. E greu să cred că pe 10 va veni Brawl Stars, o să vezi și tu. Yeah, no, certainly so. I mean, Zeta are looking very, very strong at the moment. And on the side of STMN, I mean,
let's be honest, they popped off at the end of that match against Team Queso, but on the way there it was a little messy. They lost the 2-1 set, nearly ended up going down because they had to face some match Le dă points. 3-0 la săptămână? Da, ori 3-0, ori 3-1. Cam asta va But fi. either way, let's get our teams on the Let's get stage. ready to rumble! Semi-final number 1. De retour pour les demi-finales. Encore beaucoup de matchs. Est-ce qu'on est chaud pour les demi-finales? On est chaud, on est présent. Il y a eu beaucoup de Brawl Stars tout le week-end, mais encore 4 équipes en liste. Une seule, évidemment, pourra le remporter. Il est temps d'accueillir la première. Ils font partie des favoris. Il y a 2 équipes japonaises. La première équipe japonaise, toujours en cours. Un max de bruit pour Zeta Division 1! Frankie e gelos pe chelia lui, a comentatorului. Ia uite pe unde vine acum. Hai bă, frățiorii mei, dați-le cu jocul în cap. Claudiu Paina, mersi mult pentru membru. Bine venit, Claudiu, mersi fain de tot. Dați-le cu jocul în cap. Bă, ăsta îl cheamă Moia, pe altul îl cheamă Kuro. Voi vă dați seama în finală dacă o să avem pe Moia și pe Kuro. Ce finală spectacol. Oh yeah, I mean the world champion is delivering again. Sure, There were some questions, you know, coming into this year's world finals if he would have the same caliber of performance that he did in 2021, and to me he surpassed it. So I can't wait to see how he performs here against SCMN. How many times have Zeta won in the face of 7, cele mai multe, ia să vedem. Mamă, sunt prea creier, mâncați-și gura ta. 7, votați 7 băieți, votați 7, votați 7, că sunt prea creier. Voi vă imaginați faptul că pe 7 au votat cei mai puțini oameni și eu am dat la predic că sunt șmecheri și am pus cel mai mult? 19% a votat pe 7. Ia uite-i mă. Basketbaliștii. De nu vă bagă jocul de voi se pe urechi, ești nebun. E o lume minunată în care veți găsi numai Shelly. O lume cu mulți boss plin de jucării. A zis stamina? Păi da mă, săptămâna înseamnă stamina, bro. Săptămână e prescurtare. Du-te bă de aici, bă, cu logo-ul ăla tău, mă. Du-te mă de aici, mă. Că de nu vă scoate din Adidas. Headed in. It is unimaginable, and yeah, that's really the only thing that can contest versus Zeta Division 1. But we've heard people talk about how Zeta Division 1 play and just how it's like robotic. It's as if they are AIs. They are made to play Brawl Stars. They're just that good. And STMN in those first couple of sets we saw versus Team Queso, some really big blunders, making mistakes. That is not an option here for STMN. Vedeți? Pe tablete au trecut acolo numele, pentru că efectiv ei le pun și ăștia le pun din spate, din backstage, și ăștia pun pe ele. Alea. Uite, vezi că ăsta vine direct cu carcasa de la tabletă. Deci ăsta vine cu carcasa de la tabletă și restul... Adică gen nu dau ei de la Brawl Stars, bro. Că așa ar avea toate carcasa de aia, știi? Vin ei frumos cu ele și ăștia le pun pe să știe care cum sunt, ale cui sunt. Ca primul zi de abonare. Nu le dau ăștia de aici, de unde atâtea tablete să le dau ăștia de aici. Honestly, I mean, most of us, thought Totem really stood more of a chance than that. And right now, SCMN, looking that they did struggle against Team Queso earlier, they really need to bring their absolute A game. Well, there's one thing that we've learned from the two Zeta teams. It's that going to a match point versus the other team in one of the earlier match days doesn't necessarily mean that you're off of your game. And we saw that proved by Zeta Division 0 and Zeta Division 1. They also went down one set versus their match day #1 opponent. STMN going down a couple of sets to Team Queso. Maybe we shouldn't think to ourselves that we know so much and just let the players tell it to us themselves by the game point. Deci voi știți că puteți să mai faceți ca puncte maxim de acum? Dacă dați predic la 3 echipe, ar însemna 3 ori 125 și cu încă 300 că votați MVP-ul, ar însemna 6, aproape de 700. Dacă mai apăsați și pe fața zâmbitoare, mai votați și o întrebare, vreo 7-800 de puncte mai puteți. De acum, gen 3 meciuri. SCMN figure out a way to single him out and sort of grieve him, disable him from playing. Dacă votați maxim la echipe și le dați predic la toate, that might
Bine, uite, eu vă zic de pe acum, eu dau la predict la două echipe, că Zeta Division 1 și Zeta Division 0 se vor duce în finală. Da, în finală o să fie, cred că, 50-50, nu știu care Zeta Division 1, really the one standout player for me that would step up to take that spot has got to be Moyagoku. He has been popping off today as well, just in my opinion, barely outshined by Stetampo in today's competition. If Stetampo gets singled out, I am very confident that Moyagoku will rise up to the challenge, but what happens if STMN just plays diff today? As far as the STMN roster, it's hard to single out a single player either as well. They are all doing very, very well today, but as far as a Stetampo situation, I don't think there's just a single brawler, or rather a single player on STMN that we can pick out as a point of weakness or a point of strength here. It's not quite as clear cut, right? Because bă, dacă mă urmăreați pe Instagram, la Insta Story eu am pus, am anunțat, când zicea cineva, bă, dar n-ai făcut tu episod să arăți echipele, bla bla bla. Hai, spun pe Insta Story, că n-are sens. While losing sets, you know, they've lost a couple, I think two, actually so far, which is not that many, let's be honest. Deci ea și-a jucat Otisul, e foarte bun Otisul. You know, what most of the players I was talking about were saying is like, you know, how do you lose when Stetampo is doing so much of the work? And I'm not taking anything away from his teammates, but he has been just on another level as the rest of the competition. I think the closest to that for STMN, to me, is going to be OG in some of the games we saw earlier against Team Queso, but Bobby also had some amazing sets. So Czar, I think, has been a little bit more quiet, which is unfortunate because he is an incredibly talented player, and I want to see more from him. I'm still waiting for him to really bring the highest level that he can bring. Ce ofertă pe brostul așa 600 de megaboxuri la 5 No doubt he's a very skilled pe lei. mechanical player, and it'll be interesting to see how he performs throughout the day. But if we even progress beyond just a player standpoint, we can talk on like kind of a team record standpoint, because this isn't the first time that we have seen these teams face in a major competition. We saw that them at MSI, so this is a grudge match. There, STMN took one set off of Zeta Division 1, but ultimately Zeta Division 1 did win the match with 3 set victories, and then they went on to get the victory. It seems like the predictions from you guys coming in are relatively confident in the Zeta Division 1 department as well. Let's get this one started. We're moving into Hard Rock Mine. The bands, they're already up on the screen from the side of Zeta Division 1, Colonel Ruffs, Buster, and Penny from the side of STMN. Already a notice been coming out. They've also banned out Carl, Poco, 10 megaboxuri la 129 de gemuri. Bă, 10 megaboxuri la 129 de gemuri e chiar bine. To the teams that played him. To be fair, you know, Totem also, you know, brought him on a couple times. SK a lot actually, just earlier. Not with the greatest success, but I don't think it's necessarily just the fault of the brawler. It just depends on, you know, the larger picture, the bigger picture, and the comp that goes with it. It is a very strong brawler at the moment, very versatile as well, and just his damage output is enough to put him in competitive, but his super is just nu e vorba de plictiseală, e vorba de content creatorii slabi care nu știu să facă turnee. Că bagă numai bloc de și în disperare. Asta e sincer, mie încă îmi place Stumble Guys și îmi place să cresc content și să aduc ceva nou tot timpul. Dar dacă content creatorii lupește prăjit și bagă numai bloc de și normal că o să fie. Turneele contează foarte mult pe jocul ăsta. Da, dacă e la turnee bagă numai bloc de și se ducă naiba cu bloc de și Speaking from an NA perspective, a pretty popular pick here in North America on Hard Rock Mine is actually either Gene or 8-Bit. Either one of those is fairly popular. Here's Gene. I don't know if it'll be combined with 8-Bit. You don't exactly want to pick two mids, but that's a popular NA pick. They're going to be going with something comfortable, and typically going with comfort picks works out for STMN in high-stress situations, but this isn't just any team. This is Zeta Division 1. Yeah, they are the final boss at this point, still undefeated. But yeah, I'm thinking Max for this final pick. Bă, da, joacă foarte mult ăștia pe Crow, se pare, Dar bine, cred că o să facă schimb Synth Tempo cu cineva. Cred că a luat Crow și o să-i dea la celălalt. Parcă la Kuro sau cine juca, sau Ken juca cu Crow. Că poți să iei tu brawlerii ce-ți plac cel mai mult și după aia să faci schimb. Cum se întâmplă și la... Sunetul mai încet pentru că nu se aude vocea ta.
Mi-e greu să cred că se aude mai tare. Se aude mai tare ăsta live-ul decât mine? Se aude mai tare sau e bine? Dacă îi dau mai încet, dar nu prea cred. Se aude mai tare? Da? Lol. Ia să-mi ziceți acum, e mai bine? Da, mult mai tare, e bine, e bine. Acum e mai bine, gen, mă aud mai ok și eu? Să nu mai fie asta prea tare? Mult mai tare se auzea, acum e mai bine, ok, ok. E mai fain ca să auzi și live-ul la stora, pentru că e și tensiunea aia și din public și la stora când comentează. Da, e mai bine, ok. Do prefer Stamina's gone by quite a bit, but if Kenji keeps snapping the way he is now, I might have to change my mind. Hai să vedem, boys, hai să vedem. Deci Ken, uite ce v-am zis. Ce m-am zis? Faptul că Sit Tempo va face schimb cu Moia și îi va da Crow, că nu are cum să joace Sit Tempo pe Crow. Trebuie să joace ceva cu skill. I-am învățat deja pe ăștia. Dar totuși Ken să joace gasul, bro, e ciudat. Foarte ciudat cum joacă pe gen rap. Oamenii mei. G nu e mult mai bun decât Gas. Claudiu nu știu. OG has been flanking Zeta for so long now, not quite able to find as many kills as he would have wished, but he is creating some space and he's able Zeta from picking up too many gems either. Bobby does have his full, needs to be careful, he's getting pushed by Moya Goku and that is careful. A free kill there for Moya and this is looking excellent for Zeta Division 1 as they are getting awfully close to a countdown. Just one more gem needed, and Moya Goku's looking very, very scary. He has just not left the backlines this entire time. He's threatening Bobby, he's threatening Zard. Big damage on Zard as well. Deci până acum Ken are cele mai multe gemuri. Bobby ăla să mă bată de la niște hituri de nici nu l-am văzut. A jucat cu Gina la frate, da, hituri, a rezistat omul, dar degeaba, frate. Sunt acolo în meci să fie nebun cei de la săptămână. Nu se compară, frate. Nu se compară, nu se compară. Deci eu unul credeți-vă pe că n-am înțeles nimic din meciul ăsta. L-am văzut pe ăla în continuu în viață pe Bobby, dar nimic, frate, să facă ce uite, mă. Adică cum au fost meciurile celelalte, deci cum e meciul ăsta? Decideți voi. Zeta Division 1 once again approaching mid with nasty intentions. They are trying to get some early game damage onto Bobby, and Kenji is going to do just that. Bobby's forced back. Moya Goku also tags him up with the abonați, băi, nu știu, vedem, bro. Probabil că o să mai dăm niște gemuri mai multe pentru... M-am și interesat și că pot să dau 20 de 2 ori a câte 20 de oameni gemuri pe lună pot. Deci 40 în total pe lună. S-ar putea cam 2 live-uri pe lună să le facem cu maraton de dat gemuri la abonați, cred. E greu să joci din picioare, cam, da. Trebuie să fie antrenat și să te joci din picioare, logic. Ce urât acolo. Bine acolo, a sărit, dar cam degeaba. Bine, nu chiar. Că i-a dat un damage foarte bun. Trebuie să se ducă după ea acolo. Zar este foarte low HP. Acolo e low HP, a dat gadget-ul. Wow, s-a dus în bază și a luat și gemurile. Bă, ce agresiv Sit Tempo ăla, frate. E next level copilul ăla, bro. Le dă carry grav Sit Tempo. Incredibil, bro, incredibil Sit Tempo. A pus gadget-ul, a omorât la limită și a și zburat. Da, bro, săptămânul n-are ce căuta. Săptămânul a avut noroc de cea mai slabă echipă, pentru că nu are ce căuta în semifinală. În semifinală trebuia ori Tribe Gaming EU, ori SKU. Dacă picau versus săptămână Tribe Gaming sau asta, se duceau, bro. În semifinală, n-au ce căuta, deci săptămânul n-are ce căuta în semifinală, au avut noroc foarte mare. I mean, this guy is just on another level. He has perfected playing Brawl Stars. Da, frate, așa e, la alt nivel, perfect, efectiv. Nu fac nicio greșeală, ești nebun la cap.
Chiar sunt curios să văd Zeta Division 1 vs 0. Nicio greșeală, nu. Like I have been saying, robotic. It is just picture perfect gameplay from Zeta Division 1. Yeah, love the confidence rising up as well as the tempo encourages the Ales Semnul pentru abonare. Câți ani au ăștia din Zeta? Clar au peste 16 ani. Că n-ai voie să participi dacă n-ai peste 16. I definitely feel like STMN had an absolute chance with this draft, but Zeta Division 1, just their execution is so well calculated. There's just no room for mistakes in their STMN. Mai interesante pentru a ajunge la semifinală decât acum semifinale. Da, bro, așa e. Pentru că a intrat săptămâna aici, n-avea ce căuta. De asta. Dar următoarea semifinală va fi mult mai spectaculoasă. Taci, bă, Giule, bă, că ești îmbătrânit, ești nebun la cap. Confident approaches, trying to get an enemy backlines, especially OG, locking himself in there for as long as he could. And bă, da, ăștia nici măcar n-au antrenor lângă ei să le zică ceva, frate, voi vedeți? Bro, ăștia n-au nevoie de antrenori, eu acum observ. Dar nicio echipă de Zeta Division are antrenor, nu? Că nici la celelalte echipă n-am văzut. Bă, OG are vârsta cât au ea 3 de la Zeta? Bro, deci n-au antrenor. Nici n-au nevoie să le zică cineva ceva. Making sure they go into this second set as focused as possible, and I think the draft is about to kick off. We'll have to see what game mode it is as well, because something to keep in the back of our heads is that Gem Grab is actually. Nu vă dați seama că n-are cum să nu fie Zeta Division 1 cu Zeta Division 0 cele mai bune echipe? Pentru că dacă ele sunt de la aceeași Zeta, da? E logic că ei se antrenează în fiecare zi împreună. Și fiind cei mai buni, devin cei mai buni. Nu? Că e ca pe Stumbleguys, dacă eu voi lua cei mai buni în echipă la Stumbleguys, da? Îl iau pe Burger, îl iau pe Carzi și încă vreo 2 să zicem, e logic că cele mai mari șanse avem ca să câștigăm pentru că sunt cei mai buni și te antrenezi cu cei mai buni. Da, decât 1000 de puncte sunt. Linkul e ăsta. Stai că nu mai am, dacă poate să dea cineva linkul pe chat de la site. Yeah, and I would call this a risky pick if this were not the World Finals, because to pick 8-bit first, the counters are extremely clear. If STM's picking this first, they have to have a very good idea that they're going to get countered and know exactly how to counter the counter. Zeta Division 1 though are also acutely aware of this and need to plan out their next 2 picks according to that plan. Absolutely. So, is it going to be more along the lines of matching energy or going straight for counters? And Griff is a bit of an in-between, bringing some wall break to the table as well as a decent amount of both DPS and sustain as he gets those heals every couple of seconds with his star power. That is the way to go at the moment. So, I don't mind it. I think it's an absolutely decent pick. I prefer Brock when it comes to wall break, but it was their own ban. So nu mai e echipa cu Guile, echipa din America de Sud, exact. On the table as they will bring Lola in as their second. We'll have to see what the approach is from STMN to deal with this as well. Lola, not only does she offer great damage on lane, but she can block out a lot of damage with that freeze frame. Trebuie să iau și eu să investesc bănuți în PES Royal sezonul ăsta, să mai strâng câteva cărți pe ăla pe campionul nou și să-l maxez. STMN could swipe up really the best options here if they are playing smart about it and also make sure that they don't. Bro, e prima Lola pe care o vedem astăzi. Lola Lolita? Prima Lola, mă. Bro, ea vorbesc în ăștia, au luat Obit. Bă, Bobby, ce cu viața ta mâncați pe parul tău? Mă, cum să iei Obit versus Zeta Division? Că nu o să miști în front. I think it's alright. I think the risk is that you get a bad game where you are not quite able to set up and okay, no destruction. That is
an interesting decision. That means that there's a lane that's pretty much just going to be free for Zeta. Well, I mean, in that case, I suppose STMN is Tu just știi deja că really vor hoping that pierde they jocul can la get those troll. wall breaks out of KenG before they have sort Și of ăsta any probabil turn că o up as să well, ia because OG will be able to throw his turret down on the right side, and that can ceva de act distanță, sort of poate as Crow a iară. brawler, as like a fourth brawler if they're careful about it. But Zeta Division 1 can still explore other options. Sau in ce terms of wall Brock? break. Nu It's Brock e banat. looking very, very Bell. slim though, because Brock has been eliminated and so has Colonel Russ. Squeak, wow. Yeah, well, we'll see Asta the da Squeak surpriză. as the final pick from Zeta Division 1. Looking at the draft, I kind of prefer the ideas of Zeta because Deja it's a bit râdea more de la traditional. Zeta. But I do think the penny pick here has some decent opportunities to counter the Lola, for instance, and covers nicely the A-Bit's weakness of, the turret, which Penny can annihilate. So I think it's very E mapa asta, at mă. least from my perspective. But let's Nici let nu the mă uitasem la gameplay ce mapă e. speak Dar for nu, itself. Obitul nu prea are ce căuta, sincer. As set number 2 has just started and Kenji is Trebuia ceva de spart peretele, Grif e bun de spart peretele. Ăștia de la săptămână n-au să spargă peretele, deci... Mamă, ce a făcut lui OG! Fai de viața mea, OG! Te-ai leșinat pe viață, eu nu găsit de bani. Person really folding here, and despite the attempt at pinching Ce Dampo, the guy just vorbești, refuses to fall and continues to push up on the right side. He also Uite-te la has Site, heals uitați-vă la coming Site in Tempo at pe every dreapta. given second. First turret Ce comes down face? from OG. It's a boosted booster situation, no speed desired from that plug. Dar chiar bă, n-are speed, ești nebun? Ăla n-a ales speed-ul la turetă. In the mid lane or on the right side, and Zar barely survives, just Uite taken Tempo down by destul de ok. Dampo. Response from OG, but no damage dealt to either safe so far. Yeah, right now the positioning could favor Zeta. Zeta 1 sau Zeta 0, asta nu știu, sincer. Cam împărțite. In the past, that sometimes that can be enough, and now that is going to be 2% damage on that red safe, which means that Stamina can no longer only play defense. They'll need to eventually go for a push of their own, but they have plenty of time as of now, as we get into the final minute of this game. Not really much damage dealt so far, just 2% on the side of STMN. Here comes an aggro turret. It's going to get Bun squeak acolo la turetă, da, într-adevăr. Da, bro, bă, bine de tot, mă, bine de tot. Ca să scape de turetele după perete, foarte bun squeak, bine gândit. Creier, mă, creier. But it doesn't seem to be lasting for long as KenG continues to move up. Here's a super in, not any damage off of that super on Zar or any member of STMN for that matter. 30 seconds remain, not a scratch from uite, știu că bate tureta lejer, It bro. could be a 2% victory, but with how far pushed up Zeta Division 1 is, that could not be the case at all. Yeah, this is going to be tough. Bă, e cam top meciul ăsta, ce vorbești? Chiar stau bine ambele echipe, dar e 100% la 98% trebuie să vă agresiv Zeta Division. Rip, salut. I-a ținut aici aproape și după aia dau 2-3 hituri și salut. Asta stai că în avantaj, bro, nici măcar nu i-a atins. I-a ținut doar acolo la... bro, n-ai. Nu poți să treci de oameni. Tu nu poți să treci de oameni, ești nebun. STMN, no doubt, said, wait guys, we need damage on the safe. We're behind by 2%. We haven't even touched theirs. And then it all just started to crumble from there. They had to take a different approach this time, and it looks like Zar is going to be starting off on the left side, hoping to get some easy pot shots up mid. Didn't seem to work out. Things have doubled up on the right side in an unfortunate way for STMN. They're going to lose this mid fight at the beginning of the game, it looks like, unless Bobby is able to hold off a lot of people on his own. OG trying to get towards that first damage booster. Already some damage on save. That's quite a bit faster than the previous game. But is that gonna be enough? Deci ăștia când te uiți la ei, frate, parcă îți fac o plăcere să joci toți brawlerii, dar când îi joci tu, îți faci o grămadă de nervi cu ei. Ați realizat treaba asta? Uite la Site Tempo. Bă, ești nebun ce a făcut Site Tempo. Eu când am zis că face pipi pe tine și pe obitul tău, păcat că n-ai urechi să mă auzi.
And one more takedown on the right side as Bobby falls. Moegoku just barely alive by the skin of his teeth. Kenji, meanwhile, on the left side. Ce vorbești, bă, după el în bază și de mult mi l-a făcut pe om. No, Zar n-are cum să dea atâta damage în turetă. Ah, ba da, cu splash-ul poate, da. Cam atât. Bă, vezi că au dat damage frumos. It's not possible. What a comeback from Stamina. Frumoasă, frumos, frumos. Dacă nimerea și pe OG. Bine, bă, ce super! Cum l-a dat frate așa rapid? Deci că l-a dat Morgan. Mamă, ce splash din partea lui Zar. One more time, they're 2% behind again. Turetă pusă cam prost, sincer. Ce a fost cu viața ta, Zar? Zar needs to find some area to enter. Bobby continues to charge forward as OG has a 52 super la that can bring down 50. so much damage. 52 la 50. Bobby acolo este omorât. Mamă, ce ajutat a fost acolo. No way. Că si te tepă nu putea să dea hit. Da-te, bă, că n-ai cum, frate. Sunt din altă galaxie, oamenii, mă. Sunt din altă galaxie, bro. Just in time, and an 11% differential towards the end gets this second set victory for Zeta Division 1. STMN are on the verge of defeat as Zeta Division 1 secures a second set. Din altă galaxie. Mă, știi ce îmi place? Faptul că cei de la Brawl Stars s-au implicat mult și știu despre ce este vorba pe Brawl Stars, man. Pe când cei de la Stumble Guys n-au habar de nimic. Dacă iau pe cei de la Stumble Guys, stafful de la Stumble Guys într-un episod, ei nu știu nimic, frate, nu știu scurtăturile pe care le facem noi, nu știu bug-urile cu trecutul prin perete, ei nu știu nimic, frate. Nimic nu știu de jocul lor. Ei când joacă cu abonații nu reușesc să se califice într-o rundă de 32 din următoarea rundă, în 16. Ca să vă dați seama. De când așa la Brawl Stars, chiar dacă jocul la noi a murit în România, lor când se întâmplă ceva, adică gen când le arăți un bug, păi frate, la următoarea actualizare l-au și rezolvat. Sau dacă e un bug din ăla mare, imediat au făcut un urgent balance și gata, salut. Stumble Guys au avut un succes foarte mare, dar slabă implicare, slabă rău. De-ar fi fost comunitatea de la Supercell în jocul Stumble Guys, era departe Stumble Guys-ul. Gacea mersi de abonare. Ajungea departe rău Stumble Guys-ul. Deci Stumble Guys-ul are un impact extraordinar de mare și ar putea să fie un joc de top numai dacă ar rezolva bug-urile, dacă ar băga un Stumble Pass cu nimău nou în fiecare săptămână și dacă ar băga o mapă sau chiar două de elimination în fiecare lună. Atât. Nimic mai mult. Pentru că ai face turnee, emote-urile te vor ajuta ca să faci și să devii mai bun, să faci content. Skin-urile sunt și ele acolo să fie. Doar atât le-ar trebui. Nimic altceva, atât. Să mai dai și un skin gratis, știi că mai merge treaba asta. Mai dai ceva frumos. Nu ai pentru ce frumos. Nu pe săptămână, un PES pe lună, pardon. Un PES pe lună și nimeni unul pe lună. De mape te plictisești cum era brostos în fiecare lună, brawlere? Nu, bro, n-are treabă, man. Nu te plictisești, pentru că dacă bagă mape de elimination vor fi turnee și va trebui să devii din ce în ce mai bun pe mapele respective, știi? E altceva față de Brawl Stars pe Stumble Guys cu mapele noi. Dar dacă lasă aceleași mape, nu poți să faci ceva competitiv din el. Că vor rămâne acei jucători buni pe bloc, deci vine Cortus. Vine Cortus și bagă numai bloc, deci că deja mă supăr rău de nu-i dau un mesaj și zic, vere, mai lasă-te cu bloc deși ori altă cum ai nebuit. Bagă ăștia numai bloc deși pe fiecare turneu și nu mai jucători de bloc. Pe buni. Bă, stau așa și mă gândesc, doar dacă ar fi fost Stumble Guys-ul să fi făcut parte din stafful oficial, să fi avut eu Stumble Guys-ul, fratele, nu mai dormeam numai să fac content în continuu.
Ce să fi avut eu Stumble, să vere, făceam tot posibil și nu să crezi contest, bro. Dar dacă ei nu joacă și nu știu despre ce vorba pe jocul lor, nici nu o să facă ceva wow. Yeah, it's a Janet, it seems like, but we will get that sorted out in just a second. The second pick for Zeta Division 1 is incoming, and that is going to be the Otis brought back into the action. Uite, pe Brosas va veni un update mare luna asta, dar pe Stumble doar skin-uri. Nu, că și pe Stumble e ok, că a venit... N-am văzut aici, n-am văzut. Și pe Stumble e bine că a venit emote-ul nou. O să ne ia ceva până ne antrenăm și ne... cum să zic eu... Ne obișnuim cu emote-ul. Cum am făcut episodul de asta, a văzut ce spectaculos a fost când l-am lovit pe ăla și a picat în laser. E spectacol gen emote de banana, dar e și foarte greu de jucat. Dar ne trebuie și o mapă nouă. Dacă în decembrie acum nu avem o mapă nouă, ceva frumos de Crăciun, un elimination. Cred-mă câte turnee să tot faci. L-are nou Brawl invizibil, nu are? Last pick will be coming in from Estiman very soon. They have to make sure that they don't leave too many vulnerabilities open for the Piper, and here comes the Penny as a final pick from Estiman. Noi don't see a whole lot of things to deal with. Pentru România, un joc ce moare e greu să-l mai readuci la viață. Și în al doilea rând, un joc ce nu mai este jucat de YouTuber și nu mai e cât de cât promovat, nu o să mai aibă o putere foarte mare. Adică, uite, eu, cel puțin pe Stumble Guys, pot spune că l-am adus în România. Eu cu Nini ne-am gândit, eram gen, făceam live-uri pe Trovo și ne-am uitat și de pe afară și am gândit, bă, jocul ăsta are potențial, trebuie să spunem că este nou Brawl Stars 2 și trebuie să facem cumva să îl creștem. Și ne-am fost primii care l-am adus în România. Și am postat episoade și așa mai departe. După aceea a venit și restul. Dar am avut încredere în el că poate și că are potențial. Dar degeaba, gen. Un joc cum ar fi Brosas sau Prejual acum să-l mai readuci la viață, eu singur am nicio putere. Pe lângă faptul că pe Clash și pe Brawl, ca să poți veni și să ai totul deblocat, full maxat, îți trebuie minim vreo $3.000 în fiecare joc ca să bagi. Minim. Pe Clash Royale cred că chiar mai mult. Cine bagă atâția bani, bro, ești nebunat ca pătică. Că mulți dintre abonați probabil au luat bani, s-au lăsat și au dat conturile. Nu mai greșeli din astea. Pe Stumble Guys e ușor, ai luat emote-urile și aia e tot, chiar dacă n-ai skin-urile toate. Dar pe Brawl și pe Clash, dacă tu nu te joci de-a lungul timpului, n-ai cum să te apuci peste noapte. Cum ar fi de Clash of Clans. Cum să mă apuc eu acum de Clash of Clans, că am văzut o postare de pe afară în care zicea că pe Clash of Clans, ca să ai totul maxat, îți trebuie să bagi vreo $12.000 dacă vrei de la zero să începi jocul și să ai totul full maxat. Totul, absolut tot. Cu 12.000 în Clash of Clans ești nebun? Cine, Doamne iartă, m-ar băga atâta în Clash of Clans? Și pe logic, cine s-a apucat acum de la zero de Clash of Clans? Nimeni. Pe lângă faptul că îți trebuie timp să faci tot build-urile alea. Cine mai stă pe un joc? Mai stă pe un joc cu ani de zile să faci tu tier, să faci Town Hall 16-15, nebun. 16.000, nu 12.000? A, da, 16.000 era Ionuț, nu mai știu cât era. Oricum, mult. De banii ăia îți cumperi o mașină bună rău de tot, ești nebun. Eu am Town Hall 13 și joc de 4 ani, ia uite, vezi bro, ce ziceam. În 2022 nu mai avem jocuri de a sta cu timp. Să stai, să dai la Town Hall, să ți se upgradeze 2 săptămâni. Fii atent că le dă. Bro! Mai bine nu mai jucăm. Nici nu mai ce să mai comentez, că eram sigur că o să câștige Zeta-ul. Să nu te-ți bagi atât de mulți bani pentru niște pixele, o mare porcărie? Exact, Dragoș. Pe când pe Stumble Guys, dacă tu vei băga pe Stumble Guys, să zicem un 50 de lei,
și bagi în gemuri sau în stumble pass-uri, tu poți ușor ca gemurile astea le reinvestești în turnee și să poți face mai multe dacă ești un jucător bun sau ai o echipă și prieteni buni cu care să joci. Și poți face stumble pass-uri și gemuri doar din joc jucându-te. N-ai nevoie să bagi mulți bani, decât poate dacă vrei emote-urile în stumble pass. De când îmi rosta și Clash Royale, e cu totul altceva. De asta e foarte popular stumble pass-ul. Și bine că e și joc și pentru telefon, că era popular și Fall Guys-ul probabil dacă era băgat pe telefon. Dar l-au lăsat doar pe calculator Fall Guys. Avea potențial mare Fall Guys. Mamă, 3 la... Nu, o să fie bătut, cred. Deci da, e ok, nice. Dacă bate asta la ei, s-a terminat. Da, se duce în zonă să nu le lase ajutora să-și încarce superul. Mă dă, am un potențial foarte mare de ego pe telefon să joc. Cel din mijloc e fată sau băiat? E băiat. Din păcate, nu avem nicio fată la campionatul mondial pe Brawl Stars. Ceea ce nu poți să... Era fain să ai să fie o echipă cu o fată și restul băieți, știi? Era genial. Strategie și aia să nu lasă să facă ultra pe tine. Păi da, bro, de-aia se duce în zonă. Să nu aibă superul aia încărcat. Că le dai avantaj. Oh, ce movement pe Sinte în tempo. Și a supraviețuit. Credeți că câștigă Z1 sau Z0? Cred că Z0. Presupun. Nici nu știu ce să spun, sincer. Ok. 1 la 1 la set. Da, frate, zici că e deja vu. Săptămânăul la fel a revenit. Erau conduși 2 la 0 și 1 la 0 și după aia au revenit. Da, nu cred că se mai întâmplă cu Zeta, sincer. Să revină ăștia din nou. Nu prea cred. Cred că s-au enervat rău ăștia de la Zeta aici. Daniel optam să aibă Town Hall 15. STM, their best bet at this point is just to get their supers and cut their losses. They're going to have to win 2 rounds in a row. Missed gadget there for Bobby as Moya Goku ducks and covers at just the right moment. And another shot baited out by Shitempo, but he does end up wasting a turret along the way. Not too much of a loss for Zeta Division 1 though, because they pretty much do have this round here in their back pocket with such a heavy advantage. Though, STM, they're not giving up just yet. Another turret falls from Shitempo and he only has 1 left for the entire game. OG also has his minds. He might not use the just yet, as it feels very outmatched for STMN at this point. Yeah, they want to just save their supers for the next run, but they also want to see if they can get any sort of opportunities. Like, wow, Stetempo nearly going down. Bobby will, in fact, full OG. Decisiva. Dacă bate Zeta Division acum au câștigat și se ducă în finala mare. Cât era finala mare? 200.000 și 400.000. All they need is this one round. Well, it's not over yet for STM either because they are fighters. Zar towards the top side has that turret. Antahal 13 sau și de 20 de zile la un update ar fi fain 2 săptămâni. Da, păi uite, vezi ce ziceam eu. De ce ai jucat un joc în 2022 să stai 20 de zile pentru un upgrade la Town Hall? Ești nebun la cap, adică. For real. Mi-a de la Zeta-ul logo-ul celor de la săptămână și invers. Da, păi se susține reciproc. E fair play. Păi și cum Hira a avut 80.000 de trofee? Păi a avut 80.000 de trofee, dar el doar pentru content e Hira, bro. Wow! Bobby saves it for STMN.
Let's see Ce if that chestie, bro. is gonna be enough because they need another round to secure this set, and Bobby off the bat here, low HP. Păcat că Squeak n-a avut hit-ul direct. Dar cum era să nu fi nimerit? Adică să nu fi dat destul damage din apropiere Piper-ul. Să fi avut 1000 viață, nu 600. Să nu fi dat cât era HP-ul ăla, știi, din apropiere, că Piper-ul dă prost din apropiere damage. Îți dai seama. Unfortunate loss of the turret for STMN as well, and Zeta Division 1 appears to have the advantage in this match as long as they're careful about these mines. They know that there's no tripwire active, so they can bait them out, but Bobby is patiently waiting that predictable movement when you bait out one of those mines from Bo. Still though, Zeta Division 1, they can't really walk on this mid area, and STMN are trying to keep them at bay as long as possible. This is a golden moment for Mamă, bine că n-am murit. Bobby, but it's not enough to take down the likes of Stetampo, and only one mine remains at mid, but the poison is closing things in. It all comes down to this. If STMN don't take this, Sări, zbori! Zeta Division 1 moves on to the grand finals. Big damage in. Stetampo's the one remaining. He's gonna have to make it happen again. Bobby looks for it. Here it comes. And the clutch. STMN, they're going on to round 4. Bobby is playing out of his mind. The Nu mai zic nimic. close range Viper Cât noroc, hits cât noroc. again for the Cât second noroc, bro, round cât in a row noroc ați putut să and aveți. Cât saves noroc, băi. STMN from a certain demise. They take a set. And are certainly They say NA hope, and NA hope has come true, but only for one more set, as they were at the brink of defeat 2 times in a row, facing that match point with only 1 round to go. Amazing clutches that we've seen from STMN, but for Zeta Division 1, it's just another day at work. STMN, they're really on the ropes. Can we just talk about how ridiculous Bobby's gameplay is on that Piper? Like, it's not just that he's hitting ridiculous shots, which he always is, but Piper is supposed to be weak in endgame. It's not supposed to be the closer, it's not supposed to be the one that closes out those rounds for your team, and he does it twice in a row to bring his team just a step closer from the grand finals, a step closer to remaining relevant in this match. As we see there, the instant tap as he lands, I'm sure he's never spammed his auto aim as much as in that moment. Look at that one as well, pop in to clutch up that final game there. Just amazing stuff. And when we take a look at the kills as well, it's looking very good for Zeta Division 1, most importantly for Moyagoku and Stetampo. From the perspective of Kenji, looks like a bit of a rough set as well. 1 kill, only 30 DPS. From the perspective of STMN though, this is definitely a Bobby set. 5 kills, 145 DPS, the most in the entire set. Looking good for this guy. If he continues to pop off, then STMN might actually have a chance. Yeah, he's been performing at the World Finals so far. So as OG, to be fair, 6 kills to his name, matching Stetampo and Moyagoku's. But now, STMN, they need to, slow things down and make sure they get everything done right, especially in this draft process. When you are trying to achieve a reverse sweep, the worst thing that can happen is to draft yourself and mess things up in the draft process. Well, hopefully they don't do that, at least for their own sake. But for the side of Zeta Division 1, I doubt they would mind. Here are the bans from their side. Buster, Sprout, and Brock eliminated by Zeta Division 1. From the side of STMN, Otis and Janet and Gus are out of the question. Zeta Division 1 coming in with their first pick, and it is going to be Penny. And with the Brock banned out from them as well, this is exactly what they were hoping for. You have to make sure that wall break does not screw up. Gata, voi să ai că nici n-a început dacă e ceva. STMN, they're certainly aware of it, but we don't see the sweep pick just yet. And as we've seen proven by Zeta Division 1, that could be a fairly strong pick into a brawler such as Penny. Bă, dar ce-au făcut ăștia, bă, mâncați-și gura ta. Focul la case de nu miroase numai. Deci am luat un 7 days, un 7 zile să ne țină de foame o zi. Și un Haribo, nu știu cum să pește zilele ăstea, dar le testăm, ești nebun. Haribo. Require some sort of utility to take out, and in a way is a waste of that. And Griff is not really going to be capable to do that in the first place. Dacă așa este și în 7 puncte mai am să fac 1000. So he's great on this map, great in this position. You can decide to open up your own walls. Da, poți. Alexandru Vesile bună. On what you want to bring to the dai predict la o echipă și ei 3 MVP-uri și gata. Mulțumesc mult de tot, mulțumesc suflet.
Clip cu Buster, că n-ai jucat deloc cu el. Am un clip în calculator, dar nu știu cum să-l postez. Vreau să fac și cu Zuba, că am văzut că vine un Zuber nou și am mai venit încă 2 și trebuie să arăt toți cei 3 Zuberi. Pe lângă faptul că am și gemul și trebuie să fac o pănimare tot. Și am intrat pe Zuba și am văzut că a făcut update. Tu dacă deschizi un box, tu poți să mai alegi încă o dată dacă nu ți-a picat ce vrei tu, să mai dai încă o dată reroll, cum ar veni. O să fac un episod cu Mumba. Nu știu dacă a venit Zuberul nou, că nu m-am uitat pe joc. Dacă a venit, fac săptămâna viitoare un episod. Așa, de dragul vremuri bune. A venit? Well, we have to see what they pair up with it as well, because Poco's still an option. Wow, and yeah, there it comes. But you have to see the response of B on the opposing side. In fact, I think this is pretty much a gimme for boxer care dă 100 de damage pe secundă. Mă, încă vă mai juca Zuba, să înțeleg. It might be a hazard for them to face versus Kenji, because he can block out some shots with that spawnable, but aside from that, this might just be an invitation to play B. We've seen how B can fare at land, though, when you're able to dodge out those shots more effectively, because there's zero ping and all of that kind of business. Zeta Division 1, they got to be confident. No, actually, a Carl pick actually from STMN. Pe Zuba că trebuie să dai ca să ai contul maxat. Dacă încep de la 0, pe Zuba cred că trebuie minim vreo 20-25 de mii. Am 30.000 de gemuri pe cont. Oare mai primit și pentru luna asta gemuri, să văd. Hai să-mi dă de pe pentru abonare. Well, here comes a wall break already on the side of STMN. They got to be cautious about this as well. OG on the right side, he cannot afford to feed those supers to Shtettampo, who's an incredibly skilled mechanical player when it comes to these aggro brawlers. And of course he's going to be on the aggro Poco, but the aggression gets the best of Zeta Division 1 here. 1-2 kills. Shtettampo, no, Zara abandons ship. I'm not feeding you a super for free. Not today, Shtettampo. STMN, they are going to be trying to take back this lead, and they are about to enjoy 5 legendary black. Mamă, mi-au dat LOL? Mi-a dat cu 5 zile Zuba partener, enjoy 5 legendary black crates. Da, Bebeto. Ieri am fost. Bro, păi 5 black crate-uri din alea sunt... E 5 milioane un black crate. 250 de lei, 2 black crate-uri, lol. Is getting up close, but not really finding any sort of success just yet. Zar goes in, finds a kill. Genji trying to get the trade with the mortar, but not quite able to do so just yet. And stamina are building up more and more. But Suzy, the beat is here. Da, am și Zuborul nou. Da, păi o să fac episod. Venitul comorilor, deschide uși și strânge premii, poți pleca în orice moment cu Prada. Chiar-te la paznici, dacă te prinde, vor confisca toate recompensele și te vor întoarce din nou captiv la zoo. La zoo. Ce tare, labirintul comorilor au băgat. Foarte tare. Da, păi o să fac un episod să apară săptămâna viitoare. Shtettampo barely stays alive. Big value though from the super from OG. A little knockback on the Moegoku. Shtettampo stays alive. Another super in from OG. Here's the wall break as well. Zeta Division 1, they're incredibly close, but STMN seem to have the mid control. Zar is popping off now on the call as well, and that team wide is gonna secure. Bro, pierd ăștia, nu te cred. They are now one game away from tying things up, pushing things all the way to a fifth set. What did you say about a reverse? Bro, revine săptămânul iară și pierde Zeta Division, n-ai cum așa ceva. Mă, ce se întâmplă, frate? Ce se întâmplă la fel? Se întâmplă la fel cum s-a întâmplat și meciul celălalt? Nu se poate așa ceva, bro, Zeta Division. Dați-vă 2 palme și reveniți-vă, mânca-vă gura voastră, ce se întâmplă? Nu se mai înțeleg, brother, care-i faza?
Yeah, this is a much more convincing game here from Zeta Division 1 as they've had so much early control and been able to. Ok, da, altceva, tata, altceva. Bă, frățiorii mei, cred că îi lasă, mă, mâncați. Cred că îi lasă așa puțin să-și facă iară impresii. Sau poate trebuie eu să mă uit să mă concentrez neapărat ca să le țin noroc. Să le pun noroc. Cumpără gems pe Stamole să acum cât e Black Friday că primești 6500 de gemuri la 80 de lei. Ce gemuri, bro, de nebunit? GG, bro, GG, altceva. Ah, da, e dreptate. Da, pe eu să cumpăr... o să cumpăr după live, cred, ca să-mi încarc contul. Cred că bag un 120 de lei să fac din nou la loc pe cont vreo 13 și ceva de gemuri, ceva de genul ăsta. Să mai dăm la extragere. Să mai dăm la extragere niște gemuri. Bine acolo. Da, le mai dăm la abonați. Maaaa, cât de OP e Carlo, bro. S-ar putea să-i coste treaba asta? Mâine se duce Black Friday la gym, dar de când a fost, bro, asta cu Black Friday? Că n-am văzut. E de mult treaba asta cu Black Friday. In the lead, the tempo is pushing forward. They need to be careful on the side of stamina as Moyagoku does have a super as well. He's going aggressive, gets out of the mag. Timo! Super, frate, băi, ce a făcut Zara ăla cu Carl. Vamos, bro. Altceva când e transformat ăla. Bine, mă, jucat acolo. Bine, mă. Dar la are de heal, nu de damage ținte în tempo. Dea heal la colegi, nu damage. Pe super. A, se va transforma ăla și are HP mic. Probabil va pica. Na, e nașpa, e nașpa, e nașpa ce se întâmplă. GG, a pierdut. A pierdut, bro. Come on, n-are superul ăla încărcat. Dacă avea Moyagoku ăla. Dacă avea super încărcat. Let's go, bro. Let's go, acum! Nu, am murit Poco. GG, bro, a pierdut. Hai, mă, turetă! OG still trying to create some space. HP-wise, it's a bit miserable on the side of stamina. They're forced out of the zone, and Zeta Division 1 are getting closer and closer to the finish line. The super from OG as well. Is it gonna be enough? It seems like Zeta Division 1. Am eu emoții veri, gata, GG. Să-te mă răpa! Bravo, mă, bravo, mă. Bă, dar vezi că au revenit iară săptămâna nouă, bine rău de... Deci am avut dreptate, s-a dus și ăștia în finală. Nu aș fi vrut săptămâna nouă să se ducă în finală, în niciun caz. În niciun caz, sunt prea... Adică s-au zis în finală prea norocos, sincer. Nu joacă mai nimic ăștia de la săptămână, gen. Merita mai mult Tribe Gaming EU sau SKU să se ducă. Zeta Division 1 remain victorious. Yeah, you can still have some hope, Ready. Okay. Unlike me, who is heartbroken forever, you are still allowed to have some hope. As Stripe will be playing in just a bit. But what a phenomenal performance from Zeta Division 1. And, just a huge thank you. Vine mapă nouă pe Zuba în decembrie, da? Păcat că, uite, nici Zuba nu mai e popular. Din ce cauză? Din cauza pay-to-win-ului. Zuba avea foarte mult potențial, dar copiii nu își permite ei să dea pe o ofertă, frate, de 5 milioane. Sunt nebun rău de tăia de la Zuba. Zuba de la Zuba sunt pe jegmăneală totală. Adică să fim serioși, cine naiba dă 5 milioane pe un black, pe un crate din ăla, ești nebun? Nu plaura și pe ține tot. Da, Zuba e mult mai pay-to-win ca Brawl Stars, exact. N-ai cum, frate, să deblochezi Zuba, n-ai nimic. Din ce cauză? Uite, frumos miroase.
but he can go home with his head proud. Îți bunica gust? Dar nu sunt geleuri de la așa tari. Sunt de la moi. So I think they can all go home very proud, and they made the entirety of NA proud. Shitapo, Kenji, Moyogoku in the grand finals. STM Îmi plac alea așa mai tari, mai plasticate. One thing has been decided so far, and that is that Zeta Division 1 are headed on to the grand finals. Who awaits them? Well, either Zeta Division 0 or Tribe. Aștept meciul dintre Curu și Moia. Eu abia am 500 de 2 săptămâni. Da, frate, spre exagerația de la Zuba. Zuba n-a avut succes din cauza că e prea pay to win. Că avea foarte mare potențial, putea să reziste foarte mult. Mai ales că era competitorul Brawl Stars-ului pe atunci. Ea l-a omorât ei singuri. Tot mai bine joacă STT cu Tensai cu Achapi? Da, ăia trei împreună, așa e. Zeta versus Zeta every single month. Maybe so it's going to come down to one match because it's not a chalk decision just yet. Dar chiar, frate, pe Asia, ce Zeta a câștigat tot timpul la finale? Că ăștia se băteau pe Asia, nu? Care era cea mai bună? Că uite, am putea gen să ne luăm după finalele alea. Nu știu pentru finală care ar câștiga. Zeta 1. Zeta 1. Păi și voi ziceți? Ca să mergem până la final pe Zeta 1, Zeta 1 a câștigat 4 din 7. Cam la egal. Deci zice să mergem pe Zeta, pe Zeta 1, față de Zeta 0. Dar depinde, hai să vedem aici, eu clar o să mă duc pe Zeta, clar, pe Zeta 0 versus Tribe. Dar... Bă, am făcut și 3000 de like-uri, lol, avem 3000 fix. Vă mulțumesc mult de tot, schimb gaulul. Vă mulțumesc mult de tot pentru like-uri. Nu, cred că putem să mai facem mai mult de atâta, dar ce mai contează? Important e că avem o nouă semifinală și după aia finala și vedem câștigătorii, bro, mamă, deci 5 ore de live până acum. Zeta 0 nu ai idee cât de calculat joacă dacă te uiți la el pe canal la gameplay. Păi stai că vedem acum versus Tribe. Dacă, deci Tribe-ul mi se pare, cred că din lume a 3-a sau chiar a 4-a echipă cea mai bună. Dar nu, că dacă de fapt e în semifinală ar fi top 4. Dar clar, dacă ar fi acum să facă semifinala mică Tribe versus săptămână, Tribe-ul le-ar da în cap săptămânul lui cu jocul. Deci cred că e locul 3 mondial Tribe-ul. Sau 2. Dar vedem cum se descurcă Zeta. Deci dacă Zeta Division 0 bate Tribe-ul la 0, fără să aibă ăștia vreo șansă Tribe-ul, e clar că ăștia vor câștiga Zeta Division 0, clar. Că Zeta Division 1 s-a cam chinuit cu săptămână, sincer. S-au chinuit, băieți. Et oui, on est de retour sur la scène au milieu de la foule. Est-ce qu'on est chaud pour la demi-finale? Toujours, depuis le début. La première demi-finale a vu la première partie de la Ce stă Frank în primul rând. Zici că e ca la școală. Stă în bancă ca la școală. La deuxième version de Zeta Division, ils aimeraient rejoindre leur a trebuit totul să nu mai sta cu spatele la Frank. Că dacă se supără, îl cumpără pe ăsta cu totul. Ai Insta? Da, mă din cu Italian 23, bă, uite pe Instagram. George, nu sunt pentru abonare. Ia uite-l pe Curu, bă. Salută fanii Curu. De fapt cu mâna, nu cu Curu. Ne dă MVP? Bă, da chiar! Ne-au furat ăștia MVP-ul, băieți. Really, că nu n-am mai dat MVP-ul, boys. Mamă, bro, ce jecmăneală. Nu, cred că jucăm cără astăzi, bro, că n-avem nicio șansă. Bă, ne-au furat ăștia, bro. Tribe Gaming NA on the stage. Évidemment, on est avec nos supporters préférés. Il fallait bien
On est chaud au milieu de la foule, un max de bruit. Parce qu'on va en avoir besoin. Voilà, voilà, encore, encore. Allez, allez. Tribe Gaming NA! Incredibly enthusiastic Tribe fans, and we all know how much Cum ar fi să se împiedice când vin pe aia? the guys in red. They are all that Stai jur pe gât, nu mai poate să nu mai poate să joace. being a full-on Japanese grand final, they are the final chance to make something happen against that, but they're legendary players in their own rights. We have the notorious tyrant, Land Demon Zulan, and the rookie, which has surpassed himself throughout this year. Those guys Păi dacă nu ne mai dă MVP-ul, nu mai au skin-ul. Sperăm că o să-l dea. E ceva vreo greșeală. It's a difficult question, ready? Two world finalists from last year, plus Ez Livy, this new addition to the roster who has been just popping off, especially on certain brawlers, which I am sure we will get the chance to see today. An absolute powerhouse of NA and the single most consistent team in that region as well. If STMN is able to make it this far and Tribe Gaming in Bă, da, ce fric s-au făcut afară, bă, n-ai cum așa ceva. Luăm un Heidi. Un Heidi. Dark Intense. 79 Cacao. You said that the Zeta Division coach said it themselves. Zeta Division 0 being the dominant team. Cea mai bună echipă, Tribe, legit-o? Na. Nu a dat cele 125 de puncte? Păi dacă nu i-a dat nici de mai devreme cele 125 de puncte, înseamnă că e bug. Și trebuie să ne dea și MVP-ul la un moment dat. Bă, nu ne-a dat punctele? O să le dea, asta e clar. Dar cred că au uitat de ele. Bă, dacă de clar li se vede live-ul. Let's check it out. So far, I mean, amazing stuff today from both teams, but Zeta Division 0, they did really impress us versus Tribe Gaming EU. Certainly a fan favorite on the side of Tribe Gaming EU and a dominant performance by Nu, e băguit. Trebuie să dea punctele, asta e clar. And I think really did blow us away. This was a close one right here as well, but the beginning of the games, they were very strong for Zeta Division 0 on such a map like this. Yeah, this match is also going to be an opportunity for Tribe Gaming NA to get revenge for their sister team, the European Tribe roster that just lost to Zeta Division 0. It wasn't the closest match. It really felt like Zeta woke up. Sau poate la finale nu mai dă MVP? Ar fi aiurea. Really warmed up, and Tribe Gaming NA are going to have to show their best performance to just be competitive. Well, they're not the only contender in the showdown here. Tribe Gaming NA has had their fair share of E bug, așa a fost și ieri. Dar le dă sigur după un refresh la pagină. E posibil și să întârzie, nu cred că apare aici procentajul, nu? Da, păi uite, vezi, la semifinală n-apare cât s-a terminat. Deci probabil din cauza asta. Că încă nu s-a procesat site-ul. Here's the thing. I predicted against Tribe Gaming NA twice in these World Finals that proved me wrong twice. I'm not making that mistake again. This time around, I'm putting my money on Tribe Gaming NA, and I'll be cheering for the North American side of things while remaining totally unbiased. But man, what cu 600 nu știu dacă mai poți. Dacă nu dau ăștia puncte la MVP. Zeta Division Grand Final, or will we finally have a North American team in the Grand Finals? Well, that question is going to be answered shortly as we're getting ready for that very first set shortly, but this one is going to be really interesting. Once again, we've seen Tribe Gaming NA, they're a very passionate team, they're a very skilled team, they're incredibly intense when it comes to Zeta Division 0. One of their biggest strengths also is not only just the legions of fans that they have at their backs, but also that they play just mechanically. Și tot vorbesc cu mâna la gură. Astfel încât clar chinezoii nu se văd, nu văd ce zic ăștia în până. Ăia chinezii și pe treaba lor, frate, n-au nevoie de arbitru, ăsta de antrenor. Zeta Division 1 și Zeta Division 0 nu au antrenor, n-au nevoie. Ăștia cu ce print cu aia joacă, ești nebun?
realize maybe a little bit too much on the tempo performing when he has an off day, when you know he's not quite feeling in his element, then suddenly they start losing much more consistently. Mi-e greu să cred că Tribe-ul face o tactică ieșită din comun să-i bată pe ăștia. Spread out throughout the team where everyone participates pretty much just as much and brings just as much to the table. You have less of that one superstar player. Tensai, Achapi, Kuru, just incredible players by their own rights. Crow is going to be our first pick here on Open Zone, and it's going to be Tribe Gaming and they bringing him to the table. They will ban Max, Squeak, and Meg. You know, taking some learnings from Max, într-adevăr, trebuie să fugă Max, ăștia de Max. Da, vedeți? Tribe-ul s-a uitat la ce joacă Zeta-urile și au banat Megu. Destul de OP Megu, sincer. Și Poco, dar bine, Poco a banat Zeta-ul totuși. The same old consistent stuff from Zeta Division 0. They've been rocking it lately with the Gus and with the Otis. Overall, strong brawlers, strong players mechanically on these brawlers. They're also afforded a last pick to counter out things from Tribe Gaming NA, which nu putem vota, bă? Bă, dar chiar nici voturi n-au dat drumul, mă? A, uite, mi-a dat punctele. Deci au venit punctele, gen. Te-ai de votat? Au venit punctele? A, uite acum. Who gets start a game super ready? Sem, vota Sem pentru întrebare. Sem, boy, Sem. Sem la întrebare. Sem. And Bell is going to be the final kill, whether it's the mark or the bouncing shots. A lot of value can be found on that brawler. A very versatile brawler that doesn't really have too many. Am 910 la skin-ul 962, cred că îl iau. Iată, am făcut un KGG. Bun. Dar trebuie să dea acum să votați echipa. Deci refuz să cred că, uite, n-au dat să voteze echipa, frate, ce porcărie. Deci n-au dat MVP-ul și n-au dat să voteze echipa asta de aici. Sau a fost? Nu a fost ca să votezi. Ce porcărie, păi se începe meciul, când naiba mai dă să votezi? Anecdotally, he's very frustrating to play versus on this brawler. I expect to see exactly that. Yeah, it's interesting to see the Bonnie brought into the mix because it's a brawler we have just barely seen. Oh, Bonnie, preferata mea. Fiscurul a luat-o. Iubesc Bonnie. Mamă, ce... Opa, uite-mă că a apărut. Gata. Votați, băieți. Zeta 065, Tribe 35. Bine. Nearly at 40% now before Tribe even step into the zone. We'll get their first percentages now, but as Livy falls, Guru found one, he finds the second as well. The fire will take him out. Wisdom. Deci se pare că și publicul tot cu Zeta ține. Still Zeta in the zone, it's still Zeta dominating. Incredibly dominant so far for Zeta Division 0. Tribe Gaming. Pe ce platformă ați venit prea târziu, dacă n-ați votat până acum, nu mai puteți. Dacă întrebați acum de platformă, Kuru looking for anything as he extends the lead over Tribe Gaming NA. And here comes Zulon up the right side as well, but he is outranged on some of these matchups. Trebuie 1000 de puncte și n-ai cum 1000 de puncte din 2 meciuri să mai faci. Good stuff from Tyrant as well as he continues to burn down the bushes. Missed mark as well by Zeta antrenor, dar iau un căști ca orice echipă e obligată să aibă un antrenor, așa scrie în regulament. Da, și nu e acolo cu ei, zic și eu. Just a little bit better now for Tribe. I don't know if that is going to be nearly enough. Sunt prea robosman. Na, eu consider că Zeta 0 va câștiga din nou campionatul mondial. Parcă sunt mult prea bun. This should be a first game locked in for Zeta Division 0 and Tribe honestly not really in their game just yet.
it's almost as if Tribe Gaming, they're really wiped out after SK as well, and we need to see that kind of energy brought to the stage as well. It's either that or Division 0 simply are Sunt prea on buni a ăștia different level. de la Zeta. Prea buni, bro. Sort of I-a dominat pe ăștia de la Traivere. really a little bit of percentage brought in there towards the end by Tribe Gaming in A. It's not a good look at all in spite of what seemed to be a pretty promising pick phase. Pe bune că ăștia de la Zeta Division sunt atât de buni cât îți strică distracția pe jocul ăsta. Adică nu vezi nimic tensionat, doar că îi domină pe ăștia de la bun început. Vedeți? Și noi care ziceam, mamă, fii atent aici, ce competitivitate, ce nebunie, ce... Hai totuși să nu ne grăbim. Build more and more of a lead. Chappie trying to catch Tyrant off guard, but the burn connects and Da, uite-te și tu, frate, ce face cu rol aici. Gata, i-a scos din calcul. On the right side, Tyrant as well, looking for anything coming his way. Chappie is going to be looking for it, but he knows that Tyrant's in here. Big damage as well. Chappie has the silence. Tyrant needs a kill right here, right now. There's the burn as well. Ce bine joacă și Livy. Does bait out the last nest egg in the process. Zulon gets the kill on the left lane as well. Tensai looks for something. A lot of damage blocked. He could get 1-2 kills here, but he needs to line up these shots perfectly. And Tribe Gaming and A are staying just out of reach. Good tap there by his Livy. Bine Chappie acolo. Mamă, ce hituri splendide pe Chappie, bro. Ce frumos. Curo cred că o să moară. Bine, bă, Tensai, bă. Bă, cum l-a omorât pe ăla, frate, prin buș. No, sunt prea bun, frate. No, Zeta 0 e mai bună ca Zeta 1, clar. N-ai, e imposibil, bro. Uite pe Tyrant, săracul, nu mișcă în front. Bro, nu mișcă în front, Zeta 0 e prea robotic, ești nebun. Strică tot fanul ăsta. Toată distracția, ești nebun. Nu vezi nimic care să fie de la egal la egal. Să zici, frate, uite ce procentaj de 90 la 90, de 80 la 80. Au apucat centrul, salut. Nu mai scuz de acolo. Nu mai scos vere de pe centru. Tribe were just not there, not really able to find anything. Game 2 was better, but it still was miles off our expectations and also, you know, what is required to challenge a team like Zeta Division 0. It's been improving, so let's hope that in our second set we see some Ce să le faci, mă, vere imposibil, imposibil, man. Because we all know they are capable of much more, but this is the moment where they need to find that energy, they need to come up with. O să merg în finală pe Zeta 0. Doar pentru că el cheamă pe la Curu. Și că îmi place de cum joacă, adică mi se pare că joacă mai bine. Tribe Gaming in A, they put up a valiant effort, but there's just not much you can do versus people who play this game to absolute perfection. When it came down to the draft, I was quite convinced by what Tribe Gaming in A had to offer as well, but it's beyond just that. When you get the draft spot on, all it comes down to as far as differentials is a mechanic to the stats. Still the exact same story. 8-7 on the side of Zeta 0. Aveți dreptate, Zorul, la început și cu Eddie. Once again, good effort by both teams, great gameplay as well. Dar eu nu m-aș fi așteptat ca nici măcar o echipă europeană să nu fie în semifinală. Never nu m-aș fi așteptat. In total, we do have quite a significant kill lead as well as damage on the side of Zeta Division. Nu mai e o semifinală, și e finală după aia. I don't think that was really up for debate considering how dominant that opening set was. Real question here is how do Tribe Gaming NA answer? How can they challenge the Zeta team that so far really only gets challenged by its own sister team? It's a tough ask, and I mean, as we asked you guys at home for your predictions, still 32% went for Tribe Gaming NA, but so far it does seem to be much more in the direction of Zeta. It might just be a Tribe Gaming in a diff on the sort of consistency of these game modes as well. Ăștia din Zeta nu știu, dar oricum pe 16. Altfel nu-i lasă. Eu chiar peste 18, chiar dacă nu arată. Unfortunately for them, Zeta Division 0, their strongest mode is knockout, an 83% win rate. We'll see if they're able to get it done as well once we hop into the game, but we're already getting underway with this draft on the side of Zeta Division 0.
Asta ce fac ei aici, bro, e cu multă joacă și mult antrenament în spate. E clar că ei n-au jucat cum joacă Hira și Equac și așa mai departe pe matchmaking și fac trofee fără număr. Ei joacă scrim-uri, se antrenează împreună cu cele mai bune echipe și normal că devin cei mai buni. Că dacă ar fi jucat pe trofee, păi bala pariu că ăștia din Zeta Division 0, cred că dacă le iei conturile, n-au peste 23.000 de trofee, cred, pe conturi. Nu cred. Refuz să cred că au peste 50.000 și au alternat ăștia joc. Ei joacă numai scrim-uri, joacă numai la room-uri. Joacă numai pentru bani, nu joacă trofee. But it's going to be complicated. I'd love to see something really out of the box because Stripe Gaming NA, they need to take some sort of risk. They need to find some sort of natural advantage. And this draft needs to be absolutely on point. Aceasta are 55k, da? Tensai 40k. Deci aceasta are mai multe trofee, să înțeleg. La anii ăștia se face atâția bani, logic. Să faci dintr-o competiție de asta 100.000 așa lejer, 5 miliarde e bine, frate, ești nebun. Cu 100.000 ți-ai... Nu știu în ce măsură o casă, dar un apartament bun ți le iei, nebun, și mai și rămâne. You caught me off guard with your question, but yeah, it's interesting. Plus sponsori, plus poate primă. Poate de sponsorii sau echipa le dă și primă ca au câștigat, ca la fotbal. In game modes where you know you wanted to have a tankier long-range DPS, we see 8-bit now instead. So it's been outclassed a bit by the 8-bit. It's interesting to see it so much on the table here, brought in by Zeta Division 0. Guru has a jump in now as well. Mai ziceți ceva. Gonna keep it patiently as he's trying to heal back up, but so far Tribe have been chased back to their side of the map. It's only Tyrant left alive and definitely not the start that Tribe Gaming NA were hoping for. Yeah, not really convincing so far. There's a spooky boy down as well. Tyrant looks for that jump on the jump pad, but isn't quite going to get anything off. But meanwhile, Zeta Division 0, not only have they taken away one of these rounds, but they've taken away a couple of supers as well. And Guru could get fantoma asta din stânga de pe mapă to contribute to that sort of combination. As Livy gets some good damage to force Tensai back. Luckily, he is able to shield up to keep himself alive as well. Zulon also on the left side is forced back. E clar că ăștia vor fi din nou campionii mondiali. Săracul zi în tempo nu cred că are vreo șansă să le facă ceva. Nu cred. Mai e bine Kuru decât zi în tempo în echipă. Aba? Că să și cace superul Kuru. Even the possibility of this getting turned around as Livy very low HP using another homemade recipe, but surely he'll be going down here and as soon as he lands, they are all waiting for him. 3 in a row now. Și publicul s-a plictisit la cât domină ăștia aici, nebun. Cât, bro, cum făcea publicul la început și ce tensiune era și ce ce plictiseală e la meciurile astea, când vezi că îi domină complet. Am înțeles, am citit comentarii. Mă așteptam la ceva mult mai mult. La final o să ne așteptăm, cred. We'll see Tribe Gaming NA starting off very, very aggressive on that left side, and Kuru trying to have visibility to tank a little bit for Ajabi and spearhead this charge. He has a lot of health, he has a lot of speed to work with as well. Darn has to make sure that he does not get left alone on that left side. Tensai is taking major damage along the way as well, but so far no significant advantage for either team. Yeah, I feel like this is probably the best position Tribe has been in yet this match, which says a lot. But really, they need to find some sort of confirmation on any of the plays. They were getting low HP earlier. Tensai still looking for some sort of opportunity on the right side. A very low HP as Livy, but so is Tensai. Zulan. Mamă, ce bine a dat-o. Bine, Zulan. Is trying to find some sort of angle.
gas is gonna Bine reload jucat. his healing, and that is gonna be a round for Tribe Gaming and a finally something going right for Tribe, but they need a whole lot more. They certainly do, but they're going to start things off with the wall break around the right side so that as Livy can hopefully pop off on this pipe. Some of the walls broken down, but Mamă, ce gadget. Well, early kill from his Livy onto a choppy on the left side now, and it's a 3v2 on the brawler account. Tensai on the right is looking quite low on health, especially as this shield is Observați faptul că dacă Zeta nu mai domină și vine alaț agresiv peste ei, ei se panichează și mai joacă nimic. A final effort from Guru, but it's not enough as he gets taken down by Tyrant, and Tribe Gaming in A take the first game. Ei ori domină, ori s-au dus. But man, they need more. They need more. Nu, aceasta e de-abia semifinală. Just a little bit of momentum, two really good rounds here in a row to lock in their first game of the match. Zeta Division 0, if they still win this one. Mamă, ce hit-ul de ăla. Cu Piper. We talked about him popping off, and he's definitely getting a big entry kill there as Tribe kicked things off with the man advantage. Tribe Gaming in A have to make sure that they play very carefully. Now Kuru has a super and Zulon's not going to be made. There's the shot from his Livy with the gadget to finish things off. In Zeta Division 0, they're down 2 brawlers here. Final kill onto a choppy. In Tribe Gaming in A, they might just be 1 round away from taking the set. But if Zeta Division 0 can get 2 in a row, they can get another set under their belt as well. 40k, bă? Ce 40k? On both sides now as they know what is on the line. A choppy is low, but he's still alive for now. Kuru has a jump in as well, but he's not in the best HP situation. He's still gonna go for it. It's a 1-for-1 trade. Could be much worse. His position is Ai făcut 40k, GG, brother. Has that super. Let's see how this ends. Bă, ce hit-ul dă Livy ăla. An interesting 2v2. Și una Messi de abonare. Still, as Livy has no gadgets left, it's going to be hard for him to finish off some of these kills, especially when Achapi has a decent amount of health, and Tensai also has a super that he can use to give himself an extra around 3,000 health via that shield. Tyrant is looking for some. Și e de gadget acum. Sau nu cred că mai are. But they only need to win 1 round. Da, sau poate. Neither team really wants to make nu mai are, că nu se mai vede aia. Nu se mai vede gadgetul sub el. Tensai loses a lot of health here, needs to see more damage from his Livy. Another tap onto Achapi. Tyrant's on very, very low health. Achapi looks. Nu te cred! Taken down by the poison. It's Tensai versus the world. As Livy has to pop off, there's a spooky boy explosion with the captain and Tyrant. He survives with just 1k health left. And incredibil. It's a victory for Tribe. They're all tied up. The Tribe fans 1-1, băieți. 1-1 se joacă. Păi dacă nu i-a dominat aici, nu știu ce să mai zic. Îi văd bine pe Z0, mâncați-și gura mea. Z1, pardon. Îi văd bine pe Z1, mâncava-și. Să câștige. Dacă îi domina pe ăștia aici și le dădea 2-0 la Tribe, după aceea poate îi bătea. Îi consideram chiar zei. Dacă Z0 câștigă și anul acesta, campionatul deja e al 2-lea an și undeva la 200.000 în 2 ani. Am făcut mai mult, bro, că mai joacă și alte competiții. Ăștia de vezi aici tot timpul joacă la competiții secundare, chiar dacă nu sunt din ăștia televizate sau mai știu eu ce altceva pe YouTube. Dar joacă pe bani mai mulți, nu atât de mulți, dar o să joacă gen. Adică pe lună cred că fac undeva la vreo 30-50 de mii din turnee. Bine, depinde și ce turnee. You know, have that snowball until it becomes unbeatable. Well, we're going to be getting into the next map very, very soon and kind of break down whether that is more of a consistent one for Tribe Gaming in A. But for the time being, it is 1-1, a very even score here. As far as the gameplay too, I'm almost tempted to call it even, but I still think we've seen way better gameplay from Zeta Division 0, taking that first set into consideration. It was a complete runaway for the guys. Hot Zone, it is not really the most consistent for Tribe Gaming in A. A venit update pe Clash Mini, n-am mai intrat pe Clash
18.000 de nu știu când, nu știu ce se mai întâmplă pe acolo. No, cred că merită. Numai dacă devine global poate să mă apuc de jocul ăla. Pentru România e greu să le arăți. Să le arăt băieților cum poate să-l instaleze, cum să joace. Că pe România nu e jocul. Știu, Marius, dar nu-mi place. Sprout? A, că a banat Brocu și n-are ce să spargă, pe ea col și sparge mapa, dar n-ai luat col, de ce ai luat? Sincer, aș miza pe Nani. Depinde, că Nani e cam nașpa ca brawler dacă vine presiune pe tine. Dar aș miza pe Nani pe mapa asta. Înseamnă că sunt de-ai mei. Știu ce știu, băieții. Bă și Bo, într-adevăr cu turet ar fi ok. Janet, Gas, bă, dar jucat rău Gazul ăsta, mă. Foarte jucat. Dar totuși de ce Sprout? Că n-are ce să le spargă, să-i spargă pereții, clar. Din cauza asta cred că au luat Sprout-ul. Dar dacă se duce Nani cu superul și sparge tactic peretele? Da, și Piper joacă. Nu, că Piper e banat. Ce ar putea să mai ai de distanță? Bun, da, mă, Boni, așa e. Boni, da. Altceva ce mai e de distanță? Poate Max? A, Max e banat și el. Pa, ce porcărie. Yeah, B can be very, very strong against that particular brawler, can get hardwalled in some situations. Another consideration, I suppose, is Colette, which is, like, I think the number Bell, da, Bell mai e de distanță. Because she just gets so much damage, especially considering Bonnie's health. Only a few seconds left before we know what that brawler is from Lola, and it's Lola, actually. That's an interesting one. I mean, Lola is not in a bad place, it's just kind of, you know, around the Byron nu mai e meta Byron. Carl, da, Carl e ok. Byron nu mai e meta, a fost nerfuit rău de tot. Nu mai joacă nimeni, n-ați văzut. E dezastru. Maybe not quite as dominant against the Bonnie, but it's still, you know, definitely at best a neutral matchup. So I think that is a really good option here that Zeta are bringing to their comp. And și-a făcut și schimbările de brawler. Opa, s-a dus cu cal ca să ia steaua aia? Frumos, frumos. E posibil să conte... Ai de cap încerca să-l omoare acolo, ce hituri curate la Izlivi. Well, a big hit there from a choppy onto Izlivi. Vedeți, dacă nu sparge pretele acolo, e cam dezastru. Ce frumos a pus peretele, mâncați-și. Mai bine spărgea peretele alea de acolo și îl scotea pe Sprout de la perete. Nu înțeleg de ce nu. De ce n-a făcut treaba asta? Is this a plan for the whole match? Is just to throw the Sprout wall on top of the beef? If so, I'm definitely here for it, but it's not something that we really see in this mode or on this map. And even then, it doesn't even give the advantage to Tribe Gaming and A just yet, because with only 50 seconds left on the clock, Zeta Division Zero still have this blue start and they have the man advantage. However, Tribe Gaming and A have their Bonnie super at the ready. Kuru can shield up, and he might even opt to pop it just now because Tyrant is getting very, very up close and personal. Achapi's on low health too. One more tap on the guy. Bine, Kuru! Tyrant gets exploded by the Spooky Boy from Kuru plus the gadget, and Tribe Gaming and A are now 3 stars in the hole. This is looking good for Zeta. Tribe have yet to find a single star. They do have some utility to work with. Opa! Tanked Peep and nu se aștepta la asta. Survives, but ever so slightly. 15 seconds left in this one. Tyrant popping his final gadget. S-ar putea să fie nașpa. S-ar putea să fie nașpa pentru Zeta. Are și Kuru de ăsta? Frumos, mă, frumos, mă, ce-ai, bro? A ținut ultimul hit ca să-l și dea, să dea și gadgetul să-l... Să-i dea lui Anobe și damage.
that looked so convincing from Zeta Division 0. Pentru final. And I don't see the game starting off any differently in the next one either. The only difference could be that Sprout doesn't get 4 easy shots off the beginning of the game. We'll have to see if it happens. Tensai is already getting the dodge. Ce le face Tensai, bro, cum stă acolo? There's the first one as well, but as Livy's taken a beating along the way. In Zeta 0, they have that first star once again. The blue stars on Tensai, and it appears to be safe and sound for now. Yeah, that's the thing as well. I don't even know if it matters all that much if he's feeding some shots onto as Livy, because the walls from his Livy were really not all that impactful, I feel like, in the previous game. And Ce tare, bro! Ce-l joacă Chapi! Fă, da scăpat ăla, mă. He recenters it as well and extends the timer as Tensai is starting to get low HP but able to heal back up. But Chapi, however, finds the connection on. Ce-a încercat Tensai acolo. Tyrant getting really beat up here. Nah, GG, bro. Between Kuru and a chop, he might as well be a rock in a hard place as well. So far, so good for Zeta Division 0. Tribe Gaming in A, not a single star, not a single kill to their name despite their best efforts. As Livy's still going at Tensai on the left side. Kuru getting focused down by Tyrant. Got to play carefully around this peep as well. As Livy's going to be the target. There's the kill as well. But 5 stars have been claimed by Tribe Gaming in A with their first kill. Da, bă, i-a dat superul acolo pe el, pe om. Mamă, ce kill! I-a dat superul să se ducă agresiv și să nu cumva să-l omoare într-un fel anume pe cal. Frumos acolo jucat cu Gas împreună. Nimeni nimic, Madalin, bine Kuru. 14 la 8. Aceapi probabil o să pice. Kuru, 14 la 12, 14 la 12, Kuru, rezistă. Îl omoară Tensai acolo. Sare ăla acolo. Mamă, ce hit Aceapi! Ce hit, bro, ce hit, mamă. Impecabil. Impecabil jucat. N-a făcut vreo greșeală, sincer, n-a făcut vreo greșeală ăștia. 650 de puncte, nu cred altfel. Mai bun canal ăsta, numele. I don't know if they either forgot to consider it or just took the gamble. It just didn't pay off, and now this is when it gets really tough, because Zeta Division 0, they are one leg into the grand finals, and Tribe Gaming NA, they gotta throw everything they have at them to stop that from happening. Hopefully they have something at the ready for the next set. Dar nu prea a făcut ceva cu Bonii, mai mult se uita la Mates. Nu-i dă prea ce cu Bonii, că dă greu hit-ul. Bonii e bună din punct de vedere a HP-ului și să pui presiune pe oameni. Meciul decisiv, ori revine Tribe-ul și continuă, ori îi bate... De fapt nu, stai, nu, că nu e meciul decisiv, că o să fie 2 la 1, pardon. We'll see what kind of interesting stuff they have cooked up for the next set. What we can expect from Zeta Division 0, if we're just going by their track record, is the same old brawlers that they just do well on and are good in the current meta. Yeah, so far they haven't had to take really big risks anywhere. Bunii e bună de la că joacă modă, mamă ce-mi place Bunii. Mă, stai puțin, e 2 la... Bro, ce prostan sunt. Stai mă că e 2 la 1 la total. Da, e meciul decisiv, am avut dreptate. Ori revine Tribe-ul, ori dă 3-1 Zeta și trece în finală. Poate că o să încerc mare. Videoclipuri cu Brawl pe viitor? Da, când vine un update și ceva important. Așa, bro, stați foarte des. No, știi ce să zic. Daryl? Da, e haste, ar putea să facă treabă. Uite că le-a banat bază. Da, Daryl pare bun. Și update a băgat Clean, s-a schimbat total jocul, a făcut rework la sistemul de progres. A băgat building-uri pe care le poți folosi în meciuri și multe altele, mult mai ok acum. Chiar n-am văzut, Ren. Zici că merită să încercăm pe un live să jucăm așa?
is going to be the answer here from Tribe Gaming NA. I like it. I mean, I think every time we've watched Bitstomp, I've mentioned how much I love Rico on it. It hasn't been as successful as I hoped. Most of the time I saw it but I'm sure that in the hands of Tribe Gaming NA they can make something happen with it. They have to if they want to even stand a chance in this match. Well, we have to wait and see what Tribe Gaming NA's final selection is, because if it's not good enough, it will be their final selection for this entire match. There's the Gale as well, and that's going to prevent them from having to face versus any more tanks. It's also going to be fairly good specifically versus one tank, and well, now two tanks as well. Stumble Guys depinde ce bagă pe el, că așa o să moară dacă... Dacă o să-l țină în viață și bagă tot tipul lucruri noi, o să fie bine. Și chiar gen... Oamenii sunt mulțumiți când primesc skin-uri gratis, am văzut pe jocul ăsta. Chiar le place cu treaba asta. Ems, Bull și cu Darwin, frate. Rico, Gale și cu Cal, totuși Gale e contra asupra tankilor. Interesantă tactică. Stumble e locul 2 în top, păi și cine e pe locul 1 la jocul? Da chiar, că pe Android e diferit, pe App Store e altceva. Nu mai e Stumble Guys 1 la jocuri? Yeah, at last some damage onto that blue safe as Livy still was solid positioning as the super blinked it, maybe trying to bait some supers or gadgets out from Zeta Division's hands. Guru, the roll onto the save, but the defense is just bine! Mamă, ce a făcut acolo lui Zolan! L-a păcălit puțin. Kuru now is going to look for cover on this left side. Does get taken out by Zulon, who's just one shot away from getting that super cycled out once again. Tensai staying just at range, but a few snowballs connected. Zulon has it again. Chabi has very few odds making through this right side. A little trade out there. The old switcheroo as Tyrant now looks for some damage on that save. He has his super at the ready as well. Could get on top of Tensai, but he is taken down quickly. And Zulon now has to eliminate things on the right side. There's pushback one. It's a complete whip. He expected a Chabi to move in a little bit closer, but he still does get the defense. However, in spite of all of the stellar defense we've seen from Tribe NA, Zeta Division 0 still boasts the advantage. A nice stun onto Kuru, but still not enough for the kill. The bounce shots from Azlivi do connect. Tensai is low. Tyrant takes him out. This is his chance to get some decent damage onto that save. Bro, la mine tot locul 1 e Stumble Guys-ul. Locul 1 e Stumble Guys, după aia Car, Crash, Compilation, Game. Interesant, l-aș întreba și pe ăla. It could be a bigger lead. There's still a chance. They do need a big final push Roblox on the side of e pe Tribe Gaming, 15. and they only got about 15 seconds to do so. There's barely any time, but it's drive time for Tribe Gaming NA. As Livy needs to make a big move here. Zulan has to push these tanks out of the way. Charge forward by Cruz. Tyrant has to deal with it. They're going to try and get the out DPS. Că depinde de fiecare device ar putea. Ui, cât e scorul, brother? 66 la 31? Zeta Division are 1-0, vamos? Un din distanță, man. Mersi de abonare. Oricum, Stumble Guys a fost top, frate. Primul joc e care compilation game, la mine e Stumble Guys. Interesant. Let's see if that is going to be the case, or if Tribe Gaming NA can shut that idea down, or at least delay it. And right now, we have some decent angles from Azlivi. Oricum a rupt Stumble Guys-ul, clar, și multe țări în top. Kuru still trying to get all the way to that save. He does have a super now, but Tyrant does manage to get into some advanced positioning. Bine Tensai acolo. Ai, s-au cam dus băieții mei. Băi, Kuru. Tensai does get forced back, but he's able to pick up super along the way, and he looks for somewhere to use it, but he needs to get in range of some targets, and as Livy is punishing him around these corners, this is not an opportune position for as Livy. He's looking for really anything that he can use. Meanwhile, Tyrant cycles over to the back lines. Tensai has to be the one to defend here. Surely Tyrant's going to be moving out of the way, but along that way, Achapi also looks for an angle to push in, and Kuru much
much of the same. Solid stuff in versus Zeta Zero safe, but Tribe Gaming in A, they need to get their defense faces on as well, as the Choppy just refuses to leave this aggro position. Bine, bă, Tensai acolo, fantastic. But not quite enough to get the kill just yet. Tensai survives with just 34 HP again. Does get a connection, but not enough for the kill. Bă, ești nebun, ce a făcut Kuru? Oh my god, bro, ce damage. Fantastic, bă. Zeta-ul e fantastic. Bro, nici cu Gil n-au reușit să-i contreze. Frumos acolo, Tyrant. GG, boys. Avem finala de Zeta-uri. Finala de Zeta-uri, boys. Japonezi versus japonezi, oare cine va câștiga? Zeta Division 0 sau Zeta Division 1? Chiar sunt curios. Splitting up for this season. That is incredible stuff from the East Asian region. I mean, how much prouder? 0, votăm pe 0 cu Kuru. Uite mă că ne-a dat MVP-ul de data asta. Bă, Aceapi, clar. Nu mă, Tensai, da mă, Tensai a făcut treabă bună. Da, nu contează oricum, sunt puncte, easy puncte. Once again, it's the team reunion that we needed to see all year long, and it finally comes to fruition after some amazing matches as well. Bă, nu știu, man, eu sincer cred că mă duc pe 0. Cred că Zeta Division 0, după cum i-am văzut pe joacă. There, they knew that Tribe Gaming and A weren't picking that, and they were able to see the potential in some of these brawlers. This is just such a crazy story on the side of the Al treilea an la rând când ies în semifinală Tribe NAU. Moya Goku and Kenji, this is their first grand final at the World Finals ever. I'm excited to see how they perform in a bit. I mean, a shout out to his Livy for the ridiculous amount of damage that he managed to find in this set. But it wasn't enough to save Tribe Gaming. Cea mai tare zi cu japonezi, cu asiatici. Seems to be the top region in the world, not only right now, but for a while, perhaps taken a while for everyone to realize. But man, it's a Zeta versus Zeta grand final, and Tensai is going to be our MVP for this second semifinal. Tensai's my MVP too, man. I mean, this is a world finalist from last year as Săracul well. Tyre nu poate și să treacă în He is a finală. standing world champion alongside a Choppy, and regardless of the outcome of this grand final, Deci, whether it goes the way of Zeta, în finala cea mare pe Brosas, două echipe de asiatici au avut ambele în finală. Nu ce poate. Bă, două echipe și fix în finală ambele. I might be wrong, so correct me in Prea chat bun la or jocul Twitter ăsta. if I am. But from the top of my head, I'm wondering if did Tensai play the grand finals last year? I'm not sure, because I think also with Jupiter back in the days he didn't quite get to play, so it's great to see him, you know, achieve everything on his own, not on the bench, which I mean he wholeheartedly deserves, considering how amazing of a year they've already had. Că se mai apucă lumea pe Brosas să n-avea trecut era 224 în top pe Play Store, iar acum 134. Tot e mult, frate, loc 134 la ce era Brawl Stars înainte. Deci joacă Madalin cu Hira și Ecoa, că îi bate de că aia până e, bă. Hira și Ecoa, bro, sunt doar să joace pentru trofee. Spune că ăștia merg cu 600 ca acasă, că ambele au același studio, oricare ar câștiga, da, adevărat. 400 cu 200.000, 600 pleacă ăștia acasă. Ia uite-l pe ăsta, ia, ne anunță ceva! Ne anunță ceva de update! Ia! Hello everyone. Hello and welcome to Brawl Talk. Ia. Bonsoir à tous. Nous avons une annonce à faire. Not Brawl Talk. Ce, mă?
Did you understand? Because I didn't. What are you trying to say? The truth is, I don't know how to speak French, so I need some help. Bonsoir à tous. So everyone, this is Felix. He's an artist and animator in the Brawl team. Bonsoir. Je suis artiste dans la team et malheureusement, je suis le seul français dans la team. Alors je suis là ce soir pour traduire un message spécial de la part de Dani et Paola. Thank you. Hai vere, n-anunț ceva sau? So, before we continue with the show, we would like to give you a quick heads up of what's coming for Brawl Stars this year still. Avant de continuer le spectacle, nous voulons vous donner un petit aperçu de ce qu'il vous reste à découvrir avant la fin de l'année dans le jeu. So, on December 1st, we will tell you how can you get the Omega Box. Ia-uzi! The Omega Box Daryl skin, a lot of rewards, and a new way to collect brawlers. Le 1er New décembre, Collect nous Brawlers! révélerons comment vous pourrez collecter De 1 decembrie de ziua României avem Megabox Daryl! Megabox Daryl, ainsi Ce que de tare! nombreuses récompenses. Et pour finir, nous dévoilerons un grand changement dans la façon dont vous pourrez débloquer les nouveaux brawlers dans le jeu. Ok. Chromatic Show, bro! Puteți să deblocăm într-un alt sens. Now, on December 7th, we 7. release the new Brawl Talk. 7 decembrie! Brawl Talk pe 7 decembrie, bro, mai devreme decât ne așteptam! Le 7 décembre, nous révélerons le... And on December 12th, we'll release the update, which is the Brawly Days update, and Opa. also the Brawliversary update. Și pe 12 va fi update-ul. A lot of free rewards for you all. Și cu multe reward-uri de pe 12 de ziua Brawl Stars-ului. 12 décembre, nous sortirons... Vamos, bro! Ți-am spus de 7 decembrie, vamos! Bă, e bine că l-au băgat mai devreme aici, nevan. Mă miră faptul ăsta. Wait. We have something else, right? Ia, ce mai zice? So, we can wait towards the finals between the two Zeta teams. But before that, we'd like you to show you a new music video, which is a tribute to all the competitors right now. So, enjoy! Deci pe 7 avem Brawl Talk-ul și pe 12 vine update-ul. E bine, boys, e bine. Poate e ceva bun care ne ajută și pe noi cu jocul ăsta, frate. 7 ce înseamnă? Că va fi miercuri Brawl Talk-ul? What? Au revoir! Bro, pe 7 miercuri, gen o să fie în weekend? Că mi-au mare copyright aici, neamă. Boys, stăm fără sune, doar ne uităm că mi-au copyright aici, neamă. Deci e miercuri 7, pică miercuri. Paula are bluză cu escamă, dar am văzut. Pe 5 zi mai mă ca de luni și miercuri 7, da, Nicola. 7 miercuri și 12 e luni și pe 12 vine update-ul. Bă, deci înseamnă că dacă miercuri vine Brawl Talk-ul, noi o să anunțăm joi, vineri, sâmbătă, duminică ceva legat de update și luni va veni. Adică înseamnă că update-ul va fi mare dacă ne lasă atâtea zile. Pentru că în mod normal, Alex Messi de abonare, în mod normal dacă ar fi fost un update mic, miercuri ar fi venit Brawl Talk-ul și dau exemplu vineri să fi fost lansat. Nu? Că tot tipul așa a fost. Hai frate, lasă-ne cu muzica asta. Că mă rup ăștia la joale. Niciodată nu a fost Brawl Talk în timpul săptămânii, așa e, frate. Niciodată n-a fost în timpul săptămânii. Ce înseamnă că va fi ceva mare. Dacă totuși durează atât de mult până vine update-ul și nu mai sunt doar câteva zile. Bravo, frate, bravo. Reînvie Brawl Stars-ul, ar fi ceva. Ar fi ceva să reînvie dacă nu cumva bagă decât gear-uri noi pe anumiți brawleri. Și dacă cumva nu o să fie,
să deblochezi brawlerii ăștia, cromatici și așa mai departe, doar cu o monedă anume, știi, ca să... Bine, ar fi bine că s-ar apuca mai mulți de joc și ar putea debloca mai ușor brawlerii, dar trebuie ceva, nu știu, care să schimbe complet situația jocului, nu știu. Pe 8 pauză, prima zi de după Brawl Stars și 9, 10, 11, poate chiar și 12 să ai content de update, da. Clar, cred că va fi un brawler legendar și unul gratis. Clar, pe departe, deci vă zic sigur, s-ar putea să dea un brawler gratis chiar de ziua lor, în ultima zi. Ascultați-mă ce zic. S-ar putea. Să avem unul gratis. Poate mai zic și ăștia pe Stumble Guys ceva. Că mai bagă și eu o mapă nouă, nu știu, zic și eu. Ia uite bă, a fost o întrebare. How many reverse sweeps ai rasa ta? De ce nu a apărut pe ecran, mă întreb. Bubu, iară serverele, mi-e greu să cred. Asta înseamnă că marții le programează. Da, marții înseamnă că programează live-ul. E bine că avem content. Skin-ul pe Daril de ziua lor. Nu, de 1 decembrie o să vină skin-ul pe Daril. De ziua României, ești nebun. Mamă, câta melodia, frate. Edgar moment, cine mai știe? Nu mai putem să mai strângem atâtea like-uri și Pe gândiți doar puțin, pe atunci când am făcut live-ul cu Edgar, nici nu cred că exista Migmoc-ul. Deci nu erau shorts-uri, nu era Migmoc, live-urile erau foarte ajutate pe YouTube. Jocul era foarte popular. 16 teams have been whittled all the way down to 2. Like all good things, deci, eu mizez pe Zeta 0. Mamă, vezi ce procentaj? 61 la 39. 62 la 38. 62 la 38, frate, ce procentaj pentru Zeta 1. Mă duc pentru că îmi place numele lui acolo. Dar, nu știu, votați ce vreți. Zeta 1, Zeta 2, votați ce vreți, sincer, votați ce vreți pe unul. Da, era pe atunci, nici nu mai știu. A top North American squad to make it into the finals. Incredible really how the bracket ended up playing out and how we managed to get here. STMN first put up a really valiant. Păgică, l-avem aici, dar dați sunetul mai încet. Dați like, boys, dați like pentru finala asta. Facem galerie cu Gica. Ce mai tare finală. Doar că e pe 7 decembrie, da. Vamos! Ui, Zeta! Deci că suntem la Monthly Finals la Asia, unde Zeta 1 se întâlnea cu Zeta 0. Care e cranii din spate? Craniile astea de solo? De solo shutdown? Vamos! Hai să lăsăm pe Gica la and you got two juggernauts that make it through the respective half of the bracket. This is just not something we really see. This is a true treat to see East Asia's best. Yeah, and dangerous because we saw how Tribe Gaming NA were playing today. They looked so fierce. I personally felt like they were going to make it all the way to those grand finals, to be honest, but we were speaking to Inso backstage as well. He just was saying about how Tensai just moves in a way that he just doesn't understand, and it's resonated very frequently around the regions. Everyone just saying that East Asia, they just can't get their head around it. It's a complete and utter curveball for them. Both these teams getting a lot of value out of Carl on their star player. Tensai, who by the way, nu mai au pălăria Anita, că mi-e cald rău de tot. Nu pot să stau cu ea. Ce ai votat? Eu am votat Zeta 0, acum și Zeta 1 e foarte bună. Bă, dar 3-1 în semifinale la ambele echipe, 3-1, 3-1. Deci 3-1 a dat, 3-1, 3-1. Și ăștia de aici, 3-0, 3-1, 3-1. Incredibil ce parcurs.
of their own. Incredible storylines. Ce parcurs, all ve. led us here, albeit via very different threads. And again, we have to ask Dă seama că ambele Zeta știu exact cum joacă fiecare în parte și știu ce să baneze, da. Ținut de 1 decembrie Megabox Daryl. Îl avem deja, celălalt skin cred că vine pe 12. Nu Megabox Daryl, bă, Green. E ăla. O Megabox. Am plecat skin-ul, GG mă dă pentru predictori. Et allez, on est de retour avec la foule. Est-ce qu'on est prêt pour la finale? Te veni și Dani cu Paula lângă Frank. Entièrement japonaise et tout le monde est ici pour savoir qui Uite și Kaby lame. Hai că el dacă e. Seulement une équipe pourra gagner ce championnat et on a les deux équipes à accueillir. Ce qu'on va faire c'est un peu différent, on va appeler tous les joueurs pour cette grande finale. Est-ce que vous êtes prêts? Da, destul de mare publicul. Kenji! Moyagoku! Shitetampo! Make some noise for Zeta Division 1! Zeta Division, the first organization. Zeta 1, bă, de Zeta 1 sincer, ți-te în tempo ce face treabă. Și Kenio. N-ai mă găsit toți buni, dar nu știu, parcă au acel ceva Zeta 0, sincer. Dacă ne-au anunțat deja de Brotar, că au terminat deja filmările, asta e clar. Da, uite și ăsta din stânga are unghiile făcute, bă, mâncava și eu nu înțeleg. De ce-și fac ăștia unghiile, sincer, de ce și le boxez. Bă, dar e frumușel ăsta ca fata, mă, mâncați și ar sta ca fata. Et la deuxième équipe, il n'y a pas vraiment besoin de les introduire. Ils ont eu un premier match difficile, mais depuis c'est facile. Ils sont arrivés jusqu'en grande finale. 3 joueurs de plus japonais. Achabi, Kuru, Tensai, it's Zeta Division. Și cine, bă, intră ea, nu-i lasă să intre și pe jucători. Hai, intră pe altă parte. Without one last, Zeta beat Zeta dance. All year long, regions washed on in fear for what East Asia were cooking. And on the menu, it's been nothing short of a firestorm. This is a Chabi and Tensai's chance of becoming back-to-back world champions. And with the mastery, Finala japoneză. his moment to seize his dreams of lifting gold. Să mai țin o păsă să ți luăm? Nu, știu mă, Green, cum zici tu? Dacă vine update-ul curând, eu zic să-l mai ții. Păi ce naiba, 7 decembrie imediat. Inventor misiune pentru abonare. Haide, curule. Ce stare cercevul ăla? Puteau acei sponsori, bă, să iei aceeași echipă. La finale est entièrement japonaise, une seule de ces équipes soulèvera ce trophée. Et pour introduire cette grande finale, on va faire quelque chose de spécial pour cette finale entièrement japonaise. For this entirely Japanese finals, I suggest a Japanese intro. Zeta Division Ichitai! Zeta Division 0! Iteimasho! Tot Zeta Division e? Ți-l dau că am 3 sezoane și am nevoie doar de bastă. Mamă, Green, păi doar de bastă, brodere. 1 versus Moia, da, frate. 2 jucători de top. Different ways this could have gone. So many different ways this World Finals could have played out. We saw the best of Europe. We saw the best of Latam North, Latam Mă South. întorc din viitor și cred că va câștiga Zeta 0. China could put on the table as well. Southeast Asia, none of them could hold a candle to the raging inferno that are these Zeta Division teams, and we get the treat. We got what we've experienced every single month in East Asia, except now it's for all the marbles, Ark. Yeah, and we're gonna give an honourable mention, massively so, to Latam South. They were the region that came the closest of getting an upset, but it wasn't to be.
And Zeta be Zeta as it has been all year long is what it is going to come down to in this best of 7 on paper. Zeta Division 1 have a little bit of an edge. That 4 win in the grand finals this year. Their best performance being that in October. Scary because a câștigat Zeta 0, o să am full predict. Respect my name, guys. Care crezi că câștigă? Eu am pus Zeta Division 0. Chiar curios să vedem. De Zeta Division 0 sunt campionii mondiali de anul trecut. Există o posibilitate bună ca Zeta Division 1 să se bată. Da, 7 decembrie Brawl Talk. Ce stau băi atâta să mai discute? Sunt și acolo în platou lângă Cory. S-au mărit gemurile la 10 euro, ei 2080 de gemuri până când este? De ce? Pe Brawl Stars? This is the Brawl Stars dream. It's what everyone has put in tears and nothing but hard work into. To be able to be the best in the world is something that so few of us will ever say. Trag de timp. And the pros that battle on to try to achieve just that. It's an entire years of work, you know. Zeta 0, bă, cred că câștigă. A trying mountain to climb, but for both of these two teams to have got to this position, it does seem like fate. Dacă e să fie Brawl Talk, e pe 12, nu 7, bro. Au anunțat că Brawl Talk va fi pe 7 și pe 12 vine update-ul. Că pe 12 e ziua lor. Classically led by superstars in Stitampo and Tensai, of course. Stitampo going up against 2 of his old teammates that he held this trophy aloft with beforehand. It's a good time to be a Brawl Stars esports fan, ladies and gentlemen. Our first map in this best of 7 will be some Brawl Ball action. The one thing we know for sure is that we are going to be able to crown one of these two sides consecutive back-to-back wins. That's right. Whether it's Shitambo, Tensai or Chappy, one of those three. Zeta 1 l-are pe System Tempo, ăla are movementul mai bun decât 3 la un loc. Da, System Tempo nu poți să facă pe toate. Janet, Squeak and Penny on the side of Zeta Division 1, Sheen, Otis and Crow for Zeta Division 0. Brawl Ball din prima, adevărat și asta. Of Max on the side of Zeta Division 1, the Roughs. Adevărat, man. Te vei apuca de Brawl Stars dacă va fi asta un update bun, cu siguranță mă voi apuca. Brawl Ball is actually Zeta Division 1's best map type. They have a 74% set win rate on Brawl Ball. They really enjoy playing this kind of map. For Zeta Division 0, yeah, not so much the case. It's definitely not where many of their wins have come from. So Gale getting picked up here by Zeta Division 0 pretty early on in the piece, so they must have a clear idea of what they're looking to push back with that Gale Force Super. Yeah, Gale and Max is honestly a devilish combo, isn't it? When you've got the ability to stun everything down and the Max able to close the gap in that respect as well. It is going to be a tough one for Zeta Division 1 now to rebound off the back of this. Ai văzut de 10 ore când ai făcut Edgar 1280 și amintiri frumoase? Da, bro. Dar atunci era și porcăria aia cu pandemia, nu puteai să ieși. Surge! LOL, e primul surge de astăzi, boys. Nu cred că s-a mai jucat cineva. Mi-ți vai pentru 3289 de like, uitați acolo de butonul de like. Te-ai zis, frate, și tu acum să fac like, te interesează de skin și acum 2 luni te plângeai. Da, bro, ce are? Odată e finala mondială pe Brawl Stars, nu e logic. Nu e vorba neapărat de skin, e vorba că am mai ajutat cei care voiau să deblocheze skin-ul și pătara gratis. Am dat la predicturi, uite aici ce am avut. Mâncați-și. Oh, stai, nu mai. Da, uite predictori, prima zi 3 din 4, a doua zi 4 din 4, acum 5 din 7. Dacă dau predicții aici, 6 din 7 și neamă. Puteai doar din predicțiile mele să iei skin-ul din prima zi. I really do like this comp on both sides. They're so fun. The comps are so enjoyable to watch. Da, mă, normal, Brawl Stars e greu să mai crezi eu cel puțin content. E greu să mai crezi cu Brawl Stars. The best of Brawl and I cannot wait to see who has the edge. I'm feeling a little bit more on the side of Zeta Division 0.
Deci Search cu Poco și cu colonelul Ruffs. Fiți atenție, de Z1 eu am votat pe Z0, da? Și agresivă e Z1. Oleo! Ok. Bro, ce agresivitate, incredibil. Antrenament Simon. Side of Taste Division 1 going down here. The pass surely going to come through. Oh, the stun. And Chappie there just with the support. Beautiful start. So one thing I think people forget is Știți ce are Z1? Presiune. Dacă ăștia de la Z0 o să reziste la presiune, i-a nenorocit pe ăștia de la Z1. Ok, nice. Ce meciuri, bro. Ce meciuri, incredibil așa ceva. Bă, ce agresivitate, ce meciuri. O să fie spectacol mare. Mare spectacol o să fie. Fără doar și poate. What? Nu! Ah, stai mă, m-am prostit, ești nebun, că mă așteptam să tragă la poartă, dar se poarta lor. Look, he gives up his rank 4 in order to do that, right? But definitely feels like it's worth it. Back now to level 2, which is going to be his floor because of his star power. Ce moment, frate, uite curul, ce moment are, că stă după perete. E incredibil că stau cu scotul. Incredibil, Z0, bro. No. Păi bă, ce-a fi trebuit să vină și pe ăla să-l omoare acolo. Băi, ce meci. Absolutely everybody there just on such low HP, but the aggression never ceases. It never stops. They just keep going. Tensai now trying to bring the ball forward here for Zeta Division 0. Care e chestia asta cu scutul la Buster? Să poți pușea oamenii cu scut, gen, să despre ei. Bă, și gândiți-vă ca să le dea primul meci. With 53 seconds left in the round. Chappie has that super up here, but it's going to be tough to get value now as there aren't any obstacles to really knock his opponent into. He's low. Kuru has to go for the montage here as Kenji wants to harass from the right-hand side. Kuru back it up. Let's go pop by Tensai and Moyagoku shepherds the ball forward slowly here. They collapse though. They found Kenji. 3 versus 2 now with 33 seconds left in the round. And Moyagoku's pushed out the way. Zeta Division 0 get themselves the round. Considering that on the other side of things, everyone in Zeta Division 1 were all souped up as the result of those rough supply drops. Da, se aude că se aude și la platou. 1-0 Z0. 1-0 Z0 lol. Now though, it's reset. Chance to redeem themselves. Tambo again though is going to have to really try to connect as quickly as possible. He's a very slow and sluggish. Să-i face tot, bro, dar ce-am zis? Aici la Z1 e doar și Tempo, săracul. Da, acolo e și Tensai, e și Achapi împreună. Bă, cea mai bună echipă de Zeta care nu putea să-i bată absolut nimeni era Tensai, Achapi și Tempo. Clar, dacă ar fi în situația asta, nu i-ar bate nimeni. Dar și Kuru se descurcă foarte bine. Neașteptat de bine să descurcată să scură, bro. Pe bune, sincer, chiar s-a descurcat copilul. Dar și dacă era Tempo locul lui Kuro, bro, nu mai avea nicio șansă, nimeni să-i bată. Cei mai buni jucători din lume, pot spune. Chappie flashes the super there as well. A bit of a warning sign. Saying get back, otherwise I'm going to pin you to the wall. Freeze you up. Time now for Tensai is able to return to the rest of his team, but things looking a little bit dire based on Zeta Division 0's positioning here. Kuru's in a great spot to get hit by the bouncers and he doesn't have any way to stave those off. Chitapo's approaching and rank 4 will be on number. Întrebarea mea este următoarea. Cum de nu au emoții, frate? Cum de nu au emoții și nu fac greșeli? Planotul s-a descurcat bine, n-au ajuns aici degeaba, logic, bro, așa e.
N-ai cum să ajungi aici dacă e slab, asta e clar. Să joci măcar, gen. Bine, suntem în tempo! Vezi, frate? Suntem în tempo, nu poate să facă un meci singur. Nu are șanse singur, încearcă orice e posibil. Clar, suntem în tempo, îi trage pe ăștia în sus la Zeta. State Division 1 with the Poco Kenji, and he's got another one now as well. String over to Shitampo, perfect person to have it for. Great take down the left as well. And now boy, Goku just gonna push the ball through. What? 1-1. We're all tied up. Absolutely stunning stuff there. Moya Goku, a really standout player here, right? It's just insane that every time that rough super comes around, it's going to equal some environmental destruction. And that's really devastating when, you know, the topography here really is supposed to help you defend as the team in red. Stunning stuff from Moya Goku now. We have an even set. Tambo needs those Capo heals there from Kenji to really go on the aggressive. It's a tough thing. He's not actually even running speed here, by the way, as well, which is an interesting choice. And making it work nonetheless. Bun, frumos partenele. Ce hit Moya Goku. Perfect pass coming through, but there is Tensai there to prevent this as best he can. N-are scut, gen? Să pună? N-are saci? Păi târziu saci, bro. Slăbos pe saci. Achapi a avut mai mult să-l omoare pe ăla, nu știu că pe gol. Nu m-aș fi dus cu mingea să dau superul. Bă, ce tare e Buster ăsta. Cum stau cu scutul acolo, gen. Wow! Ce-a încercat, broadere! Fantastic! The ball was just short of the goal line. It wasn't able to get through. Kenji desperately trying to throw these heals at Moya Goku. Kuru's not able to convert here. He's going to be stuck in the corner and Kenji gets the better of him. Now a chance to breathe for Zeta 1. They need to heal up a little bit, but they're not inclined to get the ball out of the corner too early. It's going to get moved now across to the left. States Division 1, they don't have time either, especially if Shitabu can be on those max stacks when it comes in, but the speed of Tensai is fierce. It's popping in now. Kuru moving spectacol curat. De erau așa toate meciurile. Deci de erau așa toate meciurile, bro, era altceva jocul, altceva. What? Ce-a încercat acolo cu trickshot? No way, man. Ce urât, bro. De ce? Why trickshot? No trick shots, no flashy plays today from States Division 0. They just want nothing but pinpoint precision. Nice stun again there from a champion to Kenji. Survives it though as well. Protective tunes going out. The speed of Tensai now as a push is inevitable. The box is going down. This is a shining moment here for States Division 0 to take this. Watch out for the Gales. Îi bate, că i-a băgat la Zeta 0. Chiar Kuro a dat gol. De Zeta 0 are 1-0. Asta, da? Cum ar fi să revină? Cum ar fi să revină, bro, îți dai seama? Asta a dat spectacol, bro, modă? Da, bă, la ultima greșeală pe care o faci, gen, te pot pedepsi ăștia, man. Deci dacă ai făcut o greșeală, ăla ai fost rip, salut. Incredibil, bro, incredibil spectacol. Dar e posibil ca Zeta Division să câștige, man. Adică Zeta Division 0. Eu pe ei am mizat și problema e că Siden Tempo e foarte bun la Zeta 1, dar Zeta 0 e peste. Mi-a 28 ca James, bun. Și-a bătut Kazi în finală, mamă. Păi Kazi a câștigat din nou turneul. Ce porcărie, bro. Kazi ăla nu mai pot să-l mai... Nu mai pot să-l mai... să-l fac să nu mai câștige și el. Bun, 28.000 de gemuri e forță. It's the one in overtime that really kind of blows my mind. Shitampo able to super pass, get the ball away from the goals, just buying enough time. You're done here. Look at that. Absolutely hammered. Now, no stun from that, but pushing them back is more than enough.
Se vede si tempo da. Tempo e foarte bun, man, dar nu-l ajută. Pensai cu Aceapi se înțeleg foarte bine. Dar și curul ăla, uite, are 10 kill-uri, ești nebun? 10 kill-uri, bro. Main skin-ul pe tare nu mai pot să mai ia acum, că e deja finalul, e finala mare. Cine are treabă cu jocul să se ducă pe Roblox? Aia pe naiba, man. Nu e chiar așa. N-are o treabă probabil în fața Spora, dar... Stai să între câte meciuri au trecut ăștia să ajungă aici în finala mare. You know, to be training partners here, they're used to this pace of play, right? Other teams, we've seen it today, right? Some from Europe and NA to some degree, but just try and slow the game down a little bit, compose themselves, gather themselves. These two teams ride the lightning. They thrive in a maelstrom of brawlers, of supers being thrown around. This is their element, and they're giving each other and us an incredible show. Avem bounty. They've got to give as we go in now into bounty in Canal Grande. Chiar sunt curios pe bounty dacă va fi de la egal la egal. Sunt foarte curios. Cred că cel mai spectaculos pentru ăștia o să fie bounty-ul cu gen grab-ul și poate puțin și knockout-ul, depinde. Dar ăștia sunt foarte agresivi, deci e posibil de la anumite echipe să moară rapid cineva. Dacă le dă de la 0 e posibil. Really coming into a nice position now. Carl's open, you know, obviously flying hook to get yourself that blue star straight away. Definitely important. Clearly not the #1 priority necessarily for Zeta Division 1, but I really do expect to see that come up. Unless something between these two teams is like, you know, push them away from wanting to play that. Maybe both teams understand that there's like a counter, because Otis is actually going to get snapped up right after. Nu, frate, că Tempo se joacă singur. E OP și colo, dar să țin să cred că Tempo la momentul de față e cel mai bun jucător din lume. Da, într-adevăr. Maxul ăsta bare mă abuzează de el de numai. Totuși Aceapi cu Eve foarte tare. Bine, e încurajată Eve pe mapa asta, că se poate duce pe centru unde e apa. You know, being able to light up enemies, whether it's like vengeful spirits or just your primary fire, making sure you're not getting crept up on, especially by Otis. Otis has super. You don't want him just walking at you out of a bush and getting an insta kill. You just can't. Am văzut Nicolas, mi-au spus băieții mai devreme. Mai de Revelion poate face 24 de ore. Aia până eu, Davide, nu cred. Pe Stumble s-au mărit gemurile până când? Da, mi-a zis mie. Că primești mai multe gemuri, o să investesc și eu niște bănuți ca să-mi iau niște gemuri și să le mut pe contul mare. Ne pregătim de Stumble Pass. Că nu prea mai rămas cu gemuri. Cred că o să bag vreo 120 de lei, nu știu. Să mai avem și de dat pentru băieți la extrageri. Și să investim. Blue Star is actually kind of left relatively open there. Goku will pick it up. Yeah, Goku. Kenji just trying to keep Kuru low, and actually that's incredibly low. Thick head being ran on the gear side of things, and going out now to keep Kuru under pressure. Bun, frumos acolo, frumos. Amazing start, really, wasn't it? Thick head, I feel so seen right now. You know what I mean? Obviously, it's incredibly powerful and hard to break down. Max can handle it reasonably well. He can just kind of auto aim it oftentimes. Uite ce movement, frate, unul nu stă după perete. Un continuu movement și presiune. Especially because of this gene. I've got to say, Aceapi as well. It's really causing Shitampo some problems. Nothing better than his opposite number trying to lay down the law. I worry for Shitampo there, because ultimately if Aceapi wins that lane, he can then just go very, very quickly over to the right-hand side. Hatchlings coming in as well. Amețiști numai când te uiți, nu știu unde să te uiți. La 20 de euro primești 6800 de gemuri și la 10 euro 2080. De ce, bro, pe Brawl Stars? That's what I love about these two teams, they play each other. The best kind of show you could ask for. Amețiști pe bune că amețiști. Nu, bro. Poate pe ăsta bă, îți preferi. Dar primești 6800 la 20 de euro.
Da, problema e că nu o să bag 20 de euro, băgăm și noi mai puțin. Adică pentru aceea sumă de 6800 băgăm și noi mai 600 per 600. Dacă banează Max câștigă Zeta 1. 6 la 4, 6 la 4, 8 la 4. Bine Zeta 1. Bine rău Zeta 1, bro. Nu știu cum nu au obosit copila și ăștia mâncava și. Cu 8 euro e 280 de gemuri și 98 de stammer tokens. Da, e bine. S-au mărit. Înainte parcă luai 1600. Tryharder. Mamă, ce l-a atras Kuro, bro, no way. 7 la 0, oare mai revine ăștia Zeta 1? Cam agresiv și și-au luat-o rău de tot. Fat splatter on the left-hand side will keep Kuro at bay for the next couple of moments. Kenji with a thick head going out. Chitaba trying to bait as many shots as they can. The 10 side does make quick work of it. Few little shots from Kenji into the mid, keeping Shappy low, but again he's able to really maneuver and mai mult la toate fetele, da, da, da. I cannot say the same for 10 side. He goes down and bine acolo, bro. Vamonos, Kuro, vamonos. Important for Kuro to find that, but again, the Gene, 6 stars on him right now. Definitely needs to be a little bit careful, but that means a Chapi Tensai especially can take some risks in trying to get even more stars. Even a trade here, if it switched to Tapo, is a net gain of 1 star, so keep that in mind. Might affect how Tensai gets aggressively. Division 0 giving up a lot of ground here though, Ark. Yeah, they are, but they can't go back this early into spawn. The Gator 1 are going to punish it. The Chappy is going to Oh, acea a sărit, vai, vezi presiune din partea Zeta 1. Dar nu reușește să-i bată acolo la un pixel, bro. La un pătrățel, 10 la 9, no way, bro. Aceapi, come on. Bă, incredibil, 10 la 9, frate, trebuie să jucă peste ei. Ce bine a jucat Zeta 1, man. Mamă, gata, GG. Frumos Zeta 1, bro. 1-1 scor, 1-1. Se bat de la egal la egal, vede. Cred că o să fie 2-2 și o să fie decisiva la un 3 la 2. Pe ceva, nu știu. Ți l-a tras Kuro? Roboți, frate, așa e, roboți. Nu greșesc. Agresivi. Totodată și pe movement. You know, definitely a feeling like Division 0 start giving ground way too early in the round. Yeah, they can benefit by grouping up from Magic Pass, but they had to the backs to the wall and it was just a shoot. Sunt best of 7? Cum bă, băiatule, e best of 7? Best of 7? Doamne! Nu e best of 5? La noapte ne culcăm. Dimineață. Doamne, primul la 4. Da, păi poate să facă și 3-3, mâncau așa. Nu cred, bă, nu cred că o să fie best of 7. Unde apare că e până la 7? Big deep breaths here for both teams now as this is playing out like a classic Z1 versus Z0 matchup that finala au best of 7. Ah, să mă uit pe site. To reiterate, last time these two teams played, it was really one-sided. Zeta Division 1 were all over it, really looked very dominant from start to finish. It's quite clear that Zero put in the work over the last few weeks, really tried to take their run-up to these World Finals seriously, and I'm glad they did because they're giving us an absolute banger of a game. You got to consider as well the fact that, you know, Zeta Division 1, they are the MSI champions. Da, frate! 7 sunt. După aia avem Haste, Bounty, Hozon, ăsta ce-i Knockout și Brawl Ball iară. Mamă, e best of 7, frățiorii mei. Păi și de-abia 1-1. Dacă ăștia se duc la 3-3,
I'm not surprised to see this. I think if either team is going to be more likely Asta to și go se for the retrezit Carl pe la as recordul technically meu. one. Bun, Morse. C0 is actually banned on multiple Nu, că occasions Siege so nu far mai e this pe joc. tournament. They've also picked it, to be fair. They just didn't want to try and pick it up straight away. We talked about the amber on double switch, right? Really important. Any map that's particularly Ce chestie. want to try and clear some of Da, that up, pe at 7 least vine create an Brawl asymmetrical situation where you have more cover than your opponents. And the Gus is going to be there to follow it up. So that also means that whoever's playing that amber can actually start to get a bit more aggressive, push forward a little bit more, because the more time you have in Undeva la connection 23, with that dacă e ability, 3-3, nu, cred că undeva la they're 10 very jumate quickly cel they burn târziu. I think it's interesting as well just how much Zeta Division 0 value that amber pick. And again, it's the Cel order in târziu, which cel they choose târziu. to draft that I just Dragon find mersi de most abonare. fascinating. Fang coming in. Și Andreea. Mamă, Feng, e primul Feng de astăzi. That is a brawler that we just have Tot tu not care ai really zis că vine seen pe much 17 și am of at the încredere. World Finals so far. Păi da, băi, bă, dar Always a venit gonna mai be devreme decât mă something that's așteptam. gonna have to keep your guard up. Zeta Division 0 now are gonna have to really keep their firm eye on Că that vine aia pe whereabouts. brosa de ți-am zis, ca în Stumble Guys cu mape de obstacole. Ar fi ceva să facă chestia asta, Nin. Să bagi mape de obstacole pe Stumble, pe Brawl Stars, ca în Stumble Guys. If anyone is too close, they're all going to get slapped for a base of 1000 damage if they do so, and that only gets worse, of course, as you sort of level him up. Here comes Poco now for Z1. This is a pretty nasty setup for Zeta Division 1. Gem carry, of course, most likely to be maxed, but we'll be able to watch Poco get aggressive at times, try and collapse those side lanes here. We'll have to be Nu very putea să wary punem of și Wipeout also sau Basketball în loc de cele două mape? Nu, că nu sunt competitive. The Boogeyman returns. Buster for Zeta Division 0, and we all know what that brawler can do. It's a very aggressive lineup. Până în alta. More so for Zeta Division 1 S-a licuit la Brawl Stars zidurile mișcătoare. the support network that really is there for Zero, you know, combining the Gus shield onto Buster. He's going to be such a difficult one to shake and take down. The positioning is really going to have to be considered greatly on the side of Zeta Division 1 to handle this situation. All right, so Stai să vedeți aici. Kenji looks like they swap here. Kenji just descends on Kuro. I love that. He knows exactly what he can get away with. Kuro thought he was dealing with Fang. Turns out the Fangs were even sharper as Kenji turned up. A Charpy here, yeah, okay, so that matchup, Shitampo, definitely not favoured in it. The Buster's going to be a problem in those head-to-head matchups. Wow! Try and start a Charpy. Dar degeaba. Yeah, Kenji as well has to retreat back away from this. He's now got to try and respond, but oh my god, speed going to come in soon. It is Zeta Division 0 that are really taking a fantastic position. Nici nu mai știu cu cine să țin. From Kenji there as well, Shitampo with as much support as he can give, but Chappy just locking it down. I love the În mod normal, când te uiți pe albastru, zici că păi ținem cu albastru, că roșu de sus nu prea. De am votat pe ea de sus. What about the Kuru? Au Buster-ul ăla, băi, ajută mult de tot. Gems are very evenly split though. Boy, Goku lurking here, waiting for that shield to go down. He goes in, but he didn't quite get as much on the back of it as he would have liked. Shield for Tansai as well, and he'll soak up some damage. Kuri pushing forwards, and this is scary now. Kenji on his own with the gems on the right hand side lane, not even in the mid, in a very precarious position here. Speed coming in for his entire team, and a chance to push to prevent this countdown. Divine Soul's there for Moy and Goku, so it's a little bit hard to get that damage to stick, but here's the countdown for Zero. They have so much map control they can. De ce nu s-a dus ea fantomița aia? Trying to chase out the 10 side. He's healthy enough for the time being, and even Kuru holds onto the gems, and this is where Ce bine a jucat-o Zeta 0. Cât a contat Buster-ul? Nu prea e bun Feng aici, doar dacă merge pe gas și Amber doar versus Buster. Nu e bun Feng versus Buster. Buster-ul, v-am zis la bun început că va fi un brawler bun pe joc și nervan. Nu degeaba și priminar și tot e jucat. Try to really make those moments count, make it that 2 versus 3 and open up some space for him and his teammates to be able to capitalize and going in now in a lovely time round. Bine acolo. Gets the takedown on Kuri now, surely not far away. Dau Poco și Poco nu face prea multe pe buș. Te-am salutat, Ibrahimovic. Kenji rotating out of the mid lane here. Tuning for, if I'm not mistaken. And it's not enough to keep Kenji standing. Kuru's able to burn him straight down with the help of that Gus shield.
And here comes a Chappie, a perennial problem for Zeta Division 1. Da, a primit un nerf mare, Buster. 4 nerfuri aici, nebun a primit. Și de super să-și încarce mai greu, și damage, și HP. Și încă ceva, nu mai știu ce mai primit. Cum se duce pe lângă peretele ăla. In a location that's close to the spawn of the gems. That's a big advantage over the Tensai and Co now. Chitapa needs to put himself in. Te n-am urât pe jocul ăsta, bro, să bușurile. Că trebuie să fii disperat să dai cu un continuu, că nu știi când vine peste tine. Și dacă ăla are mai multă răbdare ca tine, broadere, și uite, a făcut cum a făcut Achapi acolo. Te-ai dus. Da, păi au câștigat din cauza compului, frate, Zeta-ul. Zeta 0. Doar că au avut Buster-ul ăla, frate, foarte bun față de Feng. L-a omorât! Bro, l-a omorât și fură gemurile! Săracul Achapi, bro! Bă, Tensai, bă, curule! Scut-o! A, nu, că e băgat în el. Bă, băiatule, bă, ce meci. Bă, n-ai cum. Bă, dar câtă răbdare a putut să aibă. Achapi e omul meciului, clar, clar. Trebuie să-l pupe la ouă, ești nebun pe Achapi, n-ai cum. N-ai cum, frate, n-ai cum, ce spectacol, ce meci. Te duci peste ei în bază să ai răbdare astfel încât să te duci să le furi gemurile din bază, frate. N-ai, mă, n-ai, ești nebun, chiar merită ăștia să fie în finală, ambele echipe. Dumnezeu să vină pe Stamboia turneu de 15 milioane de gemuri cu înscriere 1000? Price pool la locul 1, 800.000 de gemuri, n-am văzut mai mult, nu te cred, Bronin. Păi cine va se înscrie, doar se înscrie ai. Revot turneu, mâine și are price pool de 2 milioane de gemuri. Cât a băgat intrarea? Every single member of Zeta Division 0 just doing their bit and getting around the situation. I love that from a Mamă, 20 de gemuri, really? Look at his 362 DPS, absolutely filthy. Because he is 1 versus 2, right? Da, bunicel. But Achapi is on Zeta Division 1 side of the map. So he's backing bunicel turneul de mâine, sincer. 4 de 4 e mei hard mode. Even in their direction, and it does, it slows them down just enough for the rest of the reinforcements to arrive and to get those gems dropped. Semnul Ibrahimovic, dar e bug, eu zic. E posibil să remodeleze, sincer, la gemuri, cred. Ia uite-l pe Dani. Dani! Shitapo kind of inting on him at the start of that round, right? Running and trying to take these fights over and over again. Really just trying to keep Achapi very much contained on that right side of the map. So a lot of those eliminations do come from 2-1 pentru Zeta 0. Poate primește ceva reward și Edgar, că e cel mai worst brawler, da. 18 kill-uri Achapi, a rupt Achapi. Nu, că jocul nu e de abonare. Și au mai fost cineva abonat? E doar Stelea, bine venit, Edgar. Cine va câștiga, credeți? Băi, eu am pus pe Zeta Division 0, mi se pare că sunt mult mai buni. Sincer. Că la Zeta 1 este sărac cu Synth Tempo și nu poate face prea multe singur Synth Tempo, din păcate. El încearcă tot posibilul, dar se cam chinuie, sincer. Let's have a look at how this series has played out so far as these two teams deliberate on their next moves. We're approaching the halfway point in this series. Sincer, nu prea mă interesează de cine câștigă, eu mă bucur de spectacol, așa e. Eu țin cu asiaticii.
Scorul e 0-0 Spania-Germania, bă, dar chiar joacă și Spania-Germania. Pum nu va mai veni, nu știu sigur. Nu știu dacă de anul viitor o să avem fiecare Stumble Pass cu câte un emote nou sau revin din nou toate celelalte emote-uri până mai bagă altul și așa mai departe. Nu știu nici. What can I do in the super? Spray. Spray, băieți, votați spray. Gol Germania. Ok. Mai devreme vorbeam. Deci votați spray-ul. Tu poți să dai în timpul superului spray cu Fang? Vorbesc serios? Sau despre ce era vorba acolo? Bă, stai puțin. Și naiba de întrebare au fost. S-a anulat golul? What can Fang do during his super? Spray, lol. Ce chestii. Poți dai spray când dai superul cu Fang. Potentially to bring them down. Offside. Either way, players getting themselves geared up for the next draft to come and Bă, chiar mă minunează faptul cum poate să vadă ăla, bă, atât de bine jocul cu părul ăla pe față. Uite și pe ăsta, frate, cum are părul pe față. Nu, frate, nu ar fi încurcați. Am înțeles că nu s-a validat golul. Salut, Jasonel. Eu nu aș putea, credeți-mă pe cuvânt, n-aș putea să am părul lung pe față și să mă încurce și la joc, știi, să nu pot vedea. 0-0 a fost offside? Ok. Și la un moment dat poate o să ai și probleme cu vederea, că da, te chinui ca să poți vedea bine. Dacă bagă un update mare care te impresionează, te lași de Stumble Guys? No, Stumble Guys e unul dintre jocurile mele favorite în momentul de față. Singura mea problemă pe care o am pe Stumble Guys e că trebuie să revină iară pumnul la normal, cum era înainte, și în al doilea rând să poată face, să putem să facem rumuri cu ce mape vrem noi și să activăm sau să dezactivăm emote-urile. Ar fi cel mai tare lucru ever dacă ar face asta. Bine, hackerii ce că ar fi spart baza de date și au zis că va fi un emote de banană și au avut dreptate și ci că în update-ul ăsta 0.43.1 o să mai avem rumuri private în care putem să facem noi ce vrem, adică ce setări vrem noi. Acum eu știu dacă asta va fi sau nu, pentru că eu am întrebat staff-ul și a zis, asta este tot update-ul, și a zis că nu, că o să mai vină lucruri tari de-a lungul decembrie, lunii decembrie, știi? Urmează să vină aia, uite, și Nini zice la fel. Deci e posibil că în update-ul ăsta 0.43.1 ori să avem o informație curând de room privat, ori să ne facă o surpriză. Pentru că așa dacă ar face lucrul ăsta, n-am mai avea nevoie de hackeri. Am putea face ce mapă vrem noi, să ne jucăm cu ce limită să vrem noi la roomuri, fără emote sau cu emote să mai avem și o target când ne jucăm cu abonații. Chiar ar fi foarte tare, bă. Atât, asta ne-ar trebui. Păi vă dați seama, le vis pe unul, fac un episod sau pe live. Frumos am setat romul, limită de un om, 1v1. Mă bați, primești 100 de gemuri. Țac, păc. Pui ce emote vrei tu, bă, ar fi forță rău de tot. A zis Droid că vine ceva mai special decât emote, iar nu skin special, ci ceva nou pentru joc. Atunci când am întrebat dacă e pe beta ceva wow. Da. Dar să sperăm că vine în decembrie, bun. O listă de prieteni n-ar fi rea nici lista de prieteni, dar nu prea cred că se limitează la așa ceva. I feel like it might be a safer bet. Go with something else. But this conference 8-1, it's very good. Da, mie mi se dă bine. And the Eve, it's going to be something to be trifled with. Buzz.
Live pe 7? Bineînțeles, bă, păi vine Brotar, cu logică facem. Și pe 1 decembrie facem cu turneul meu, clar. Când vine Stumble peste cu banana. Nani pe haste? E mapa aia de distanță? Deci au băgat oare Brawl Talk în timpul săptămânii? Poate că e mare update, poate că e mare Brawl Talk-ul și update-ul. Și trebuie să ne dea câteva zile bune până pe 12 când va veni cel oficial ca să-l prezentăm. Altfel nu pot să înțeleg, asta am zis și mai devreme. Bă, e mapa de-am făcut 50.000 de trofee pe Brawl Stars, man. De asta au luat Nani. Știu că eu am jucat Obit pe centru aici. Ah, s-a teleportat ăla cu Nani, are gadgetul de teleport. Da, bine jucat Moia Goku. Păi, ce damage. Ce damage, frate, well played. Și-l omoară pe ăla. Ce a jucat-o Goku, bă, well. Oh, mă, și sit în tempo, e peste tot. Pe 1 decembrie live și pe ăsta skin-o moca pe Dari? Da, nu zici rău. Și bine s-a ferit TNC, bă. Bă, ăștia cred că fac troll, frate. Uite Z1 ce a dominat pe ăștia. Cred că ăștia s-au vorbit între ei, ne-au să fac un meci așa până ajung la 3-3. Au jocurile deja făcute. Nu știu, Abi. Cred că între Stamburga și Brawl Stars OG, ce alege? Brawl Stars OG. Oricând la orice oră aș alege Brawl Stars-ul, dar cel vechi. Nu cum e acum. Eu tot nu înțeleg de ce bazi pe mapa asta. Bro, e normal că e quality contra asupra lui Buzz oricând la orice oră. Yeah, Tensai just knew there he couldn't really go in. Ultimately, he was probably going to go down regardless. He wants to be able to reserve that super at least now to have something of a high ground, but I really do feel like it's just... Trolează, man, trolează, iau compuri ciudate, rău. Almost like it's a bit of a sitting duck. He's not able to contribute really too much unless he really times this run perfectly. On the left-hand side, Kenji with a pickup, a nest egg there for insurance, and a couple of taps on the safe. Dacă ar fi să elimini ceva de pe Brawl Stars, care ar fi? Nu știu ce aș vrea să fac pe Brawl Stars în momentul de față, sincer. Nu știu. Chiar nu știu ce aș putea să fac. Da, jocul. Jocul să-i dau resetare și să o luăm de la 0, altfel nu pot. Nu știu ce aș putea. Mamă, ce-a făcut sit tempo acolo, lol. Boscheții și timul pe solo? Da, nu știu, e prea... E prea expirat, Brawl-ul. Bro, Z0 revine acolo? No way! Getting the buzz on the safe makes all the difference. Now Zeta Division 0 have got to come up with something a little bit more special to finish this off. Ce s-a ferit Tensai acolo? Mamă, ce revenire! When I watch Zeta Division, it's like I'm relearning the entire game every time. It's just a constant learning cycle. I thought it was chalks, man. I think 1 minute something doesn't work at all, and it just is showing clear signs of being a potential miss. And then you see why all the time there was a strategy, a game plan behind it. But now, the reset. Will Zeta Division 0 be able to do that again? Tensai flashing the gadget, gets the connection, he dies on his. Chitapo healthy though. He's able to get that super up, but Kuru snipes him as he backs away. Some damage on Zeta Division 1 safe though, is from Kuru, 4% to his name. Shappy healing up now, and
was surprised to see him come back so aggressively so quickly, but the fat splatter is down, and Kuru, the egg, now gonna bring out some hatchlings. Morgoth doing his best to try to defend this, but struggling a little bit. But now a peep, maybe a chance of Grace to be able to get forward. Uitați, 0 nu are cum să câștige. Eu că câștigă deja în trecut, nu face bine. Nu cred, Nicola. Nu cred asta. M-am arătat gadgetul. A omorât instant. Băi, dar cât damage a dat acolo Kuru. Kuru. Now States Division 1 coming back with some shots of their own. Jabi trying his best to be able to 2v1 this right-hand side lane. Tenzo missed, and there, I think a gadget onto the safe as well, so that's going to take a bit more time to get himself on it. Shatampo defending for his life and doing a fantastic job of it. If he can get down Kuru now and help his team. Kenji! He went down to the mute, the ticking damage eventually got him, but Chapi is winning a 1v2 lane somehow. Boy, Goku wants to pressure down, but Division 0 have the lead. Another time. Nu mai înțeleg nimic, mâncați singura dată, nu mai știu să mă uit undeva. Constantly pressuring down that safe. Eventually a Chapi falls, a valiant hold on that right-hand side, but Tenside's going to walk up on this, you know he will. He gets brought down before he has a chance to lay a hand on the safe. But a Chapi's back in business. 30 seconds left. Tambo here going to try to line up a super surely. Battle super short. Dacă câștigă cu basă mari, fraieri. Time potential here, but I don't think it's going to end that way. 20 seconds on the clock. Wow! 0 la 1%! Bă, ești nebun, ce meci, bro! Du-te, bă, că n-ai cum. Mă, cine a câștigat? A câștigat Zeta 0, nu? M-a speriat. And 1% separates these two teams, sending 0 to a match point set. What the heck, bro? Unbelievable. Oh my word, I need to just reflect. Hai mă, arată ultimul meci. These guys have one gear. Ce arată ei. Oh, it's just insane. It's just insane. There's just so little in it. It really is. Uite bă ce arată ei, bro. Arată-mă meciul final. There's nothing more you can say. It's impeccable. Impeccable skill. I mean, we're going to see how this sort of plays out. This is 11 to 11. Watch what Tensai does. Block, block, block. And Kuru walks up on that turret. No chance for the hatchlings, but he just says, I've got to go now. I don't know what my team are doing on the other side of the map, but I know I have one objective. It's to hit this damn Nici acum nu înțeleg ceva anume. Wow. Look. Deci e 3 la 1, ok, Zeta Division a câștigat. Bro, e nebun rău de tot ăla, mă. Cine Tensai a fost pe defense? Bă, nebun rău de tot, mă, cu defensul ăla la 2 oameni să păzească chestul, ăsta, haste-ul. Bă, frate, bă, n-ai cum. Ce nu seamănă că o femeie este în timpul ăla, pe ce-am zis? 3 la 1 scorul, dacă Zeta Division 0 va câștiga acum as campioni mondiali. Holds that 1 versus 2 lane. He actually gets that elimination after getting the Otis mute onto one of his opponents. Makes it a 1v1. He eventually goes down, but he does his job there. Stalwart defense combined with Kuru. Love to see it. They ignored him. They ignored the Eve so much of that round. Big mistake. What an advantage now. States Division 0. Who would have thought it, honestly? Dacă pierde echipă tot Zeta iese pe plus 9, păi da, că sunt în aceeași organizație. Oricât ai vrea tu, banii 600.000 se duc la Zeta. Doar că e diferența de bani la cât se duce la player. Dar chiar mă, Nin, cât se uită la finalele de Brostas în momentul de față? Cred că se uită peste 250.000. Locking in the Crow gear pretty much straight away. It's very hard to avoid Crow's primary fire when you're trying to catch to the point. You are going to expose yourself to slowing toxin, and that's when things can start to get dangerous.
glad to see as well that Zeta Division 0 are banning out the mech. You know, it's one of those brawlers which is so dominant in the current meta for Hot Zone Squeak. Poco as well banned out, Penny, Otis and Max banned out on the side of Zeta Division 1. I mean, you have to ban Poco Meg because Zeta Division 1 played that into Griff Squeak, a literal counter to that composition, and they still won the damn round. So if you can't counter them, just ban them. Just be done with it. You're going to be locked in here for Zeta Division 1 alongside the Ruffs. Ca o lăie, abia se fac chestii ca la borda. Da, bro! Cât sunt în total, Nin? Poco band, they actually place themselves on the side of 0. Să văd. It'll be very difficult to do much when the slowing toxin comes into play, and that does seem to be a bit of the strategy here of 0. Păi da, pe YouTube sunt 15K, dar asta de ne uităm noi pe site e pe altă platformă. Pus. So I'm looking forward to seeing who the other beneficiary of that Gus shield would be. Remember, Cookie Popper is so scary. Walking up, getting hit by that fourth shot, then taking an extra face full of damage is really very hard to anticipate. B is definitely going to have a range advantage here, but bringing Brock in will help answer that. Rocket Rain can also demolish the safe part on the left-hand side of the map for your opponents. Looks like a pretty robust draft so far. Ar veni 100k de căciulă dacă i-ar împărți între ei, da. Se uită acum 100k la finale în total, doar 100.000 mai puțin. Așteptam să fie mai mulți azi. Sincer. Dacă ieri au fost 500.000. What Zeta Division 0 can do with the Gus and just how they're able to make that support lend itself to the entire army. Both teams here opting for. Câte puncte ai? Bro, eu am luat skin-ul de mult, de ieri l-am luat. Crezi că o să mai vină pumnul? Nu știu sigur. Nu știu ce va fi în următorul Stumble Pass. Deci au luat B, Janet și cu colonelul Ruffs. Ce ciudat arată colonelul Ruffs cu skin-ul ăla de... Skin-ul ăla de cochi. Crow ăla, să știi că îmi place, arată fain skin-ul ăla de Crow. Nu e chiar atât de rău. Dacă e la reducere, cred că le iau și Oracle prin. Brock cu Gus și cu Crow, foarte ciudat. Ciudată compus. Mă așteptam la ceva Poco. Dar e banat Poco. As much as durability as possible, as Crow really can't handle the heat when it starts coming his way. Toți am luat skin-ul de 1 și de acum sunt cred că trebuie să fie minim 3 ca puncte. Da. Ai dreptate, Nim. S-au uitat mulți în primele zile și acum nu i-a mai interesat. Episodul de brosta sub verișorul tău. Nu m-am mai întâlnit cu el, cred că de peste 2 ani. Bă, și mie îmi place Brock-ul, sincer. Chiar pot spune că și Brock e unul dintre favoriții mei ca brawler. Doar că e cam nașpa la presiune, dacă vine în tine se bagă și ratezi hiturile cam joale. Deci superul Tensaiule. Săracul Tensai ce dă carry, grav de tot. Îi cară rău de tot, bă, băieți. Oh, săritură de pomană. N-a ajutat la nimic, măcar n-a dat cu poison-ul. E GG, bro. Bă, Tensai ăsta e creier, frate, i-a cărat rău de tot, bro. Săracul sistem tempo, e păcat că a plecat la echipa cealaltă. Bro, e meciul decisiv, a câștigat. Dacă vor da 4-1, nu mai au cum să mai revină el să dea. Chiar dacă fac 4-3, e degeaba. Am zis să votați Zeta Division 0. Voi nu, că Zeta 1.
Eu m-am uitat doar puțin așa, m-am uitat și am văzut, bă, ăștia sunt buni din cauza că l-au și pe Tensai și pe Achapi care se înțeleg bine. La ăștia e doar sit în tempo și cam atât. Da, totuși, au ajuns japonezii în semifinală împreună. I-am votat 0-0, da. Just 18% accrued for Zeta Division 0 here. It's okay, but they're definitely behind the 8 ball so far. Tempo favors Z1. Chappie now with Shield pushing his way forwards and slowing Toxin onto Tampo. It's a great maneuver there, like just tick down all the way. Kenji's got to go. Yeah, he's so low. Sare acolo. Mamă, vezi că n-a luat poison-ul. Bă, ce a jucat-o sit în tempo, no way. Degeaba, frate, singur nu poate. Nu le poate pe toate, săracul, bro. Dar, vezi că e posibil aici să revină. E posibil, Ken stă bine și el acolo. A, i-a dat încetine, s-a luat. Va muri în aia. Nu, chiar 80, bro. Păi, degeaba, frate, sit în tempo, e degeaba. Dacă ai l-ar stau și o freacă în cap. 55% apiece. 1 minute 30 remaining, but Zeta Division 0 trying to Ori rezistă Z1 și mai joacă, ori s-au dus. It's neck and neck. It couldn't be closer. The shield though available to Tensai is going to encourage a big meaty push coming in for the objective. Achapi doesn't have the durability, that's a problem. Tensai might need to think about using that super pretty soon. Zeta Division 0 playing it safe. Ok, Ken a rezistat. Even again. Zeta Division 1 bring it back to 62 apiece. Drop the base thrown down, but it's going to be dispatched just as quickly. Boy Goku misses the empowered 66 la 60. Fai, sare acolo. 2, 74, 75. Posibil să fie campion mondial. 82 almost for them. Zeta Division 1 now regroup a little more, but they move up once more. There is a rocket rain available here for Kuru. He's going to let it go to the right-hand side of the map. 87 now. We've got 26 seconds left in the round. More Goku's trying to push this right-hand side. Tampo's down. This could be it. Incredibil. Campion mondial. For Zeta Division 0. And it turns out, when you divide by 0, you get a problem you can't solve. N-ai, mă, n-ai ce să le faci. Prea buni. V-am zis. Din nou, la rând. La rând, 2 ani la rând. Campion mondial. V-am zis, bă, v-am zis, am văzut, v-am zis Zeta Division 0 că va câștiga. Deci astăzi am dat predict. Atenție mare de tot. În afară de Tribe, că m-am dus ca să câștige și Europa acolo și a câștigat, nu, unde mă, la SK, pardon. În afară de SK eu am dat predict la toate echipele de astăzi. Deci la toate echipele în afară de SK am dat. No, nicio șansă să în tempo să facă treabă singur. Nici cea mai mică șansă. MVP-ul, să nu uitați să votați dacă mai aveți nevoie. Tensai, cred, mai mult ca sigur. MVP-ul. Le iau pe toate, frate, ăștia aici, nebun. Și movement. Și atac, și presiune, rezistă și la presiune, și la tot, frate. A câștigat Kuru. Cine s-ar fi chinuit? Cine s-ar fi gândit că virgulă Kuru, că Kuru câștigă? Trebuie să vină acum aplicul cu bani. Trebuie să vină cecul. Cecul la băieți de 400.000. 400.000, dai seama, da, bine, le împart, dar să ai un cec de 400.000 doar pentru tine. Îți iei direct mare Lamborghini. Lamborghini de vreo 200.000 și de încă 200.000 îți iei casă și aia e tot. Ah, lol, le trebuie traducător.
Bro, ăștia nici măcar nu știu engleză. もともと最初の2つのマップが苦手で、3マップ目からは得意だったので、 Vorbe ここ adevărate. で絶対取れると思ってたんで、 Ți-ai un râs de 400 de K, hai că de italieni. So when we lost the first two, we went to the third one and we knew we were super strong on this one. So when we got that 1 point, we knew that moment, okay, we're good, we can go all the way. That's super good. One more question, of course. You know, round of applause, guys. Was it the plan to have Japan versus Japan in grand finals? There was one Zeta last year, they won, and the two Zetas are in grand finals. Was that the master plan? じゃあ決勝戦で日本チーム両チームはVorbe adevărate. Are cură o postură de se vede că bagă brawl 24 din 7. Se trezește brawl, mănâncă brawl, se culcă brawl. De noi, dar au plecat ei cu 100k de căciulă, da? 100k deja a intrat în cont. Madalin ai fi un bun traducător. And one last question for our champions. We know the Brawl Stars tour comes back in 2023. Japan just won it back to back. Can Japan go for the three peats? Can anyone stop Japan next year? じゃあ2連続決勝できましたね、日本のチームは。来年も3年連続できると思います。Trebuie să moară Brawl Stars-ul ca să iese ăștia la pensie, să nu mai joace. Dacă scot ăștia Brawl Stars-ul de pe magazin Play, mor ăștia de foame. Thank you so much everyone for joining us all weekend long. Please make some noise for our champion, Zeta. Păcat că Brawl Stars-ul e de 3v3 și nu e de 1v1, îți dai seama. Fi avut 400.000 de căciulă la solo. Bă, totuși, sunt mai bucuroși și sunt altcumva față de ceilalți. Ailalți sunt mai triști, adică ați văzut când câștigau ailalți, nici măcar nu schițau o bucurie, ceva. Ăia sunt mult mai ciudați față de ăștia. Bine, și curul ăsta... Hai că... Da. Ceilalți măcar sunt mai ok. Se apucă în side de Stumble Guys. Ce se apuce, bro, că câștigă gemuri și nu face nimic cu ele. Astora le trebuie cash-ul. Vin să joace pe gemuri. Toți ăla de și albi. Bine că nu-i cheamă pe toți Kim. Kim. Crezi că Brawl Stars o să mai revină? Depinde de update, bro, depinde. Ne mai dă și nouă ceva, bă, sper că nu are copii la melodia asta de final. Kim și Cam. Kim, Osulingin. Cum o zicea Boradri, că nu mai știu că era ceva amuzant care suna și în română. De comenta ăla de echipa Coreei de Sud, că chema pe aia numai Kim. Nu mai știu, bro, nu mai știu. De ce sunt două Zeta Division? Pentru că ăștia sunt finalistele. Ambele echipe japonezi. Japan Studio. Va mai veni o mapă nouă pe Stumble Guys? Eu știu. Sperăm că da, dacă nu, cred că doar cu emote pe decembrie o să avem. GG, sunt pro players. Când va veni skin-ul cu un gem de curcan? Mâine. Dacă n-au fost coși astăzi încă curcanii de pe J-Walk. Dar de ce se numesc aproape la fel echipele? Pentru că fac parte din aceeași organizație. Thank you for watching, see you in 2023. Hai că în ritmul în care e Brawl Stars acum ne mai vedem în 2023. Vezi să nu. Ești nebun la cap. Bă, nici o artifică? Păi cum mă, că da cu artifică? Ia dați-mi o secundă. A, da cu artifică, bro.
Când au câștigat acolo. Să nu scoată curcanii mă țin pe joc. Ba da, curcanii se vor scoate. La câlă, mă, da, aoleo, bă, mai jucăm la câlă. Măcar pe contul mare să joc, apare stop, pause. Eu nu știu, retrogradăm. Vreau să iau skin-ul. Pătara. Dacă tot am făcut rost. 7 ore de live, oh, da. Îmi pui rank 35 vreodată, nu știu ce să zic. Ia vezi web-ul. Web-ul ăsta fantastic. Ia mă, pe aici l-am pe ăsta pe... Oh my god. Sau pe pic scurt. Ce vremuri. Ce vremuri, bă, băiatule, bă. Se vede bine jocul așa? Nu se vede bine. Ah, dar nu mai știu ăsta aici, care cum era. Ah, ok. Deci asta de aici era. Și acum trebuie să se vadă bine jocul. Oh my god, ce frumos. Ia uite. Bam. Easy. Skin-ul pe Tara este aici și Rage Quit Tara War Finals 2022. Ce tare este tăricuța. Deci avem pe Tara. Avem emote-ul ăsta. Ah, și mai avem și pe ăsta așa. Ok, l-avem pe ăsta, pe ăsta. Și player icon nu cred că ne-a dat, nu? Și Tara pin. Ți-l dau automat, vamonos. Ce frumusețe. Numai pinuri. Câți bani au făcut de castană ăia finaliștii? Vreo 100 de căciulă. Mă ia cu 100 ca în 2023. Curu ne ia toți banii. Rămânem noi în curul gol pe Brawl Stars. Se poate acum să următoare zile. Bă, cred că facem următoare zile. Nu mă mai stau acum. Joc la călă și atât. Am să iau și eu skin-ul ăsta. Cred că mai iau și pe conturile celelalte. Skin-ul. Ia să vedem. Jucăm și noi ca ăia de la campionatul mondial. Campionatul mondial de darts. Banez Janetul că suntem pro player. Să știu și o tableta asta că e jales. Ok, Stumble Guys ia. Mâine cred că o să facem pauză și o să venim marți sau miercuri cu live din nou. Sau nu, cred că marți revenim cu un nou live. Și după aia joi, că va fi ziua României și încerc să fac, să programez turneu, dar să mă gândesc de mâine. Bă, Nina, adevărat, bro. Să facem ceva cu asta, cu ziua României, bro. O poză. Hai, bro, că joc cu ăsta, să vedem cum e. Cum e skin-ul, dacă merită sau nu. Trebuie să facem ceva aniversar. Pe Clash s-a băgat o ligă cu emote exclusiv, cu curând se duce sezonul, nu te joci. Ligă cu emote exclusiv. Te uiți la parada de 1 decembrie, ia nu. Că mergi la Cupa Mondială. Ce să faci la Cupa Mondială, bro? Când mai facem turneu? Joi. Să nu pui la turneul la Valent și laser? Laser trebuie, bro. Ce ciudat mi se mișcă când efectiv nu sunt conectat. Păi aveți, mă, frățior meu, ce gadget am. N-am gadget de umbră. Forță. Ok. Cât va costa turneul tău de pe 1 decembrie? Cred că 50 de gemuri. Că dacă pun puține gemuri, ați văzut cât de puține gemuri o să fie câștig.
Ce mai bine pe bursa asta e să ai conexiune directă prin cablu. Ca internet, dacă nu o să ai ping mare de tot. Să fim niște nașpa. Să le pui de dimineață că e liber și să intre numai românii la turneu? Păi nu, că nu o să-l pun de dimineață. O să-l pun după amiază pentru că la 12 vine Brawl Pass-ul. Ăsta, Stumble Pass-ul. Și trebuie să luăm banana. Iară Brawl Volvere. Crezi că e cel mai bun player din lume pe Brawl Stars? Cred că s-o aceabi cu sit în tempo cu ăștia. Turneu maxim o persoane. Da, pun turneu de 7v7. V7, vamonos. Mai să-și pun cu Baștar. Acolo e cel mai bun, marți vine challenge-ul cu pin, pe muc, pe cără. Da, chiar să joc și eu la triple elixirul ăla să iau chesturile. Va fi turneu de 2v2, bagă de solo. Nu știu ce turneu să bag. Aș face de echipă. Da, nu știu ce să zic. Sau poate solo, only banana. Only banana emote. Only bananos. E bro, îmi lăsați aici locul liber, ați nebunit? Bagă de solo turneul. Nu știu să văd dacă mai bat de solo. Sit în tempo să transferă la Z0? Nu știu, nu cred. Nu cred, bro. Bine, băieți, vă joacă. DVD mă fără bloc dash? Lasă-mă că mă disperă și ăștia de afară străinii ca să nu mai bat bloc dash. Bro, suntem pe 6, n-au jucat, ai de viața mea, n-au jucat oamenii mei deloc. Și în total noi suntem pe 6 ca puncte? Ah, ok. Hai că mai joacă și ceilalți. Stumble Guys. Ăsta, Brawl Stars, pardon. Stumble Guys. Deci noi cu locul 6 în ziua asta, toți suntem pe locul 1 în total. Pentru că am luat locul 1 în celelalte zile. Bro, wow, mai joacă Brawl Stars și oamenii. Mai joacă Club League. Mai joacă dacă e ceva. Stumble Guys. Bă, ce ai 13.000 de club points-uri? Da, bro, și n-am ce să fac cu ele. Culmea e că am mai cumpărat și skin-ul pe Ash și am mai cumpărat și skin-ul pe Rico. Și tot mai am.
Pus și pe la ei cu Brawl, nu știu să zic. Ce să luăm, ce să luăm, ce să luăm noi, ce să luăm? Broc e banat, gin buni. Ba, și Belo nu era, sincer. Într-adevăr. De ce nu le iei pe Squeak? Nu prea îmi place Squeak, o să joc cu el, sincer. Ce să fac dacă am rămas cu 995 la club? Mamă, nu te cred. Atât ai rămas cu 995, păi n-ai ce să mai faci, bro. Trebuie să iau mortis. Din păcate, dacă n-ai luat 5. Se plâng străinii că de ce nu bagă modelin turneu cu bloc de și de aia. Da, se plâng mult, am văzut străinii. Când le bag bot base în bracket, se enervează rău de tot. Se plâng. Gotta do everything myself. Oh, so you think you're tough, huh? Cool. That's gonna leave a mark. Where there's a will, there's a will. Oh, so you think you're tough, huh? Cel puțin sunt pe movement la fel ca aia de la Zeta. Bro, am mai pus... mă vorbesc serios că am mai pus-o la o turetă. Și gândiți-vă că n-am cablul ăla conectat, cablul șmecher. Dacă aș avea și cablul șmecher milific, s-ar schimba problema. Did you burn yourself? Oh, so you think you're tough, huh? Bang. Pe 7 faci la ei? Bineînțeles, bro, că facem. Dacă vine Brawl Talk, cum să nu facem, e întrebarea. Sunt curios la ce oră o să programeze Brawl Talk. Că niciodată n-am mai făcut în timpul săptămânii. Cred că tot la fel, după amiază. Piatră. Da. Hai pe pro swing. La plânge străinii zic că nu au cum să farmezi la gen la turneele tale cu blogul, deci pe bune. Dacă fac un cal trofee pe săptămână, da, ești forță, bro. Nu mergi la turneu? Ce turneu, Edi? La turneul tău pui ce vrei, bro. Logic, nu o să ascult de ei. Pun ce pot și eu să joc. Să fac performanță. Am pus două astea una lângă alta. Bro, gata, au renunțat băieții? Ați renunțat băieții mei. Dacă te uiți,
te uiți pe live la YouTube Brawl Stars, la ora 5 cineva vorbește de Brawl Stars și Omega Box. Păi da, bro, Omega Box pe 1 decembrie o să primim skin-ul. Skin-ul gratis cu toții. Salut, băs. 1-0 Spania. 1-0 Spania versus Germania? Bun și auto-aim ăsta la ceva. Săra cu Dana mai calat pe pauză. Eu am fost cu Ibor în școală, dacă vrei întreabă, ok. Oh my god! Ce tare este Brawl Stars. Ce mai am eu aici pe contul ăsta? Ah, ok, aici nu mă interesează. Boss fight. Asta cu Brawl Ball, Win of Battles. Asta cu Brawl Ball pare că e ok. Ca să termin așa la șustă, per șustă. Și uite, joc chiar cu Buster. Am trofeu. Gol Spania, Morata, mâine turneu de 4v4, price pool 6 milioane gems, lol, da, poate să joc și eu, dar cred că nu o să fac live. Poate iau o echipă să mă joc la el. O ia pe băieți să vedem care se bagă. Poate ajutorul nostru de mâine este să facă și ăștia update și să modifice... Să modifice pumnul. I-am tăiat 63 deja. Mamă, ce-au jucat-o și ăștia. De ce nu pușez Buster? O să pușez Buster-ul, dar... A, că n-am mai făcut live, man. Off camera parcă nu-mi vine. Îmi ziceam Roberto că era bun la fotbal. Roberto Carlos. Nice. Frate, mai face Clash? A, mai intrat pe Clash. O să facem un live probabil. Special de Clash. Dă-i vere, hai băi. Bro, erai în el și tu dai în scut. Bagă solo full bot bash. Sincer m-ar bate gândul la un nou turneu de full bot bash. Cine vrea să joace bine, cine nu iară bine. Pe bune. Chiar mă gândesc. Mai ales că mi-a venit și monitorul ăsta, parcă se mișcă totul mult mai bine. Și aș băga așa un turneu full bot bash de solo. Să facem performanță. Tier 50, vai șamar. Vai șamarus. Și avem și bounty astăzi, mă? Bravo tot, păi nu jucăm și la bounty. 2 meciuri. E Club League, nu cred că mai are sens. Salut, Filip. Tomarus. Hai că nici nu sunt boții ăștia dacă ceva. Uite, degeaba stai așa. Dacă tu ești băgat în el, adică el e băgat în mine și poate să-mi dea damage lejer. Și eu trebuie să termin meciul, mi se pare. Cu stele cât mai multe. Deci n-ai făcut live cu finala, adică Robert, ce finală, bro? Ai nebunit? Până acum am făcut live. 7 ore. Unde ai fost până acum?
1500 viață, doamne. Participă la un campionat de Brawl Stars. N-ai cum, bro. Am mai participat în trecut la campionate de astea cu înscriere și maximum meci 2 câștigam. Deci e drept, acum aș fi alt jucător dacă aș avea echipă, dar nici nu mai am antrenamentul ăla. Salut, Filipe, salut, bro. Îmi gândesc să mi-am auzit pe ce trebuie să doi ce zici. Mă, nu știu modelul, dar mouse-urile de la Logitech în general chiar sunt bune. Ei nu sunt ăștia boți, 70 scolo. Hai pe camelia. Ok, și mai am un match de finish aici. Vreodată turneu fără emote-uri? Da, o să mai facem clar. Ai intrat pe Clash Mini să vezi ce de mișto a făcut? N-am intrat, bro, n-am intrat. Probabil să intru, dar nu astăzi. Bro. Iar am problema asta cu screenshot. Mă, de ce naiba de actualizare mi s-a făcut la tabletă? Că apăs de 2 ori pe ecran și mi se face screenshot? Cum pot să scot și eu setarea asta, e întrebarea. Trebuie să mă uit prin setări neapărat. Că mai am ticul ăsta să apăs pe ecran. Nasol este fiecare pe cont propriu. Exact. Deci mine la Revo House? Da, dar nu cred că voi face live. Hai că am dat și o scotul degeaba. Hai că ăștia nu sunt boți. Da, 4v4 e Revo. Sincer, eu mi-aș mai dori pe jocul acesta turnee de solo. Turnee de solo, dar fără emote-uri. Și probabil că foarte, foarte curând o să-mi schimb numele și o să încerc să caut un nume invizibil pe cont. În schimb să farmez și eu la niște gemuri așa că m-am săturat să-mi dea target copiii, nu mai pot. Peste tot îmi iau target, ești nebun. Bă, da, la orice turneu. Că mă joc de 3v3, că mă joc de solo, că mă joc de duo. Toți vin pe mine să mă moară pe mine primul, ești nebun. M-am săturat, frate. Ah, uite, ăsta era emote-ul, bro. Vezi că e șmecher rău, era emote-ul. Chiar e tare. Merită. Boss fight solo, gas. Am și reroll quest, clar, cu Bo. Defi 24 NS Sandy. 5 meciuri cu Francos Mancos. Cam mult cu Sandy 24. Da, păi cu Buster Leger ăla, că la am trofee puține. Deal damage, aș mai putea să mai dau la ceva next, dar cred că las așa. Da. Uite, dau la asta. Aoleu, ce mi-au dat. Forță. Noapte bună, Cosmin. Hai bine, lăsăm așa. M-am mâncat în funia, uite aici. Răi cu itara. Bam, după aia avem 100 de coins. Tokenuri.
Pinul ăsta. 25. 50 de coins. 10 coins. Pin event din nou. Oh, mi-a expirat și codul pe Chopin. Vamonos. Am skin-ul de ieri seara, e mișto. E cineva aici la să joace la CL? Să mă scap și de contul ăsta? Hola, darlings! Așa la rapid. Ar fi Cut, dacă Cut al meu joacă la solo. Petru cu Claudiu sunt împreună, Ace Roller Răzvan împreună. Dacă nu jucăm în 2 oameni. Solo cu full bot bești este cel mai bine, stai că revin imediat. Nu cred că s-a lăsat Bonan. E nevoie de nerf la Grif. Nu știu ce să zic. Și aici a expirat, mă, mâncați. Doamne, că trebuie să dai scroll ca să te duci până în stânga. Să nu mai zi de cât durează să încarce shop-ul. Pui și pe Brawl că mai facem? Nu știu, dacă săptămâna viitoare. Vedem ce și cum, că vreau să fac și un episod de Zuba. Pe 1 decembrie ce turneu faci? O să fac cu banană, cu emote de banană, dar nu știu, sincer. Nu se bagă, mă, cătă. Nu pot abia intrat mădă. George nu poate, cătă, dar asta băiatul meu, cătă, joacă la solo. De ce mai face să am un turneu de 6 că erau tare rău? Au, joacă la team, cătă. Ușează cătă, brother, n-are stresul. Cât are max? În 914 îl face teaming ca la nebuni. Asta, da. Închem pe Ace. Pune clubul pe family friendly și să dai kick să intru cam 44k. De ce să-l pun pe family friendly? Că mă rupe după aia. Dacă îl pun pe family friendly. Broc a luat la Zana, ăla a luat Bibel Melchel. Aș lua Carl, mâncam aș. Dar cred că ar fi o bună idee să iau ceva de distanță. Da. O să fac un turneu de full bot bash, dar nu cred că pe ăla de joi. Cred că următorul, fac unul full bot bash, 100 de gemuri intrarea. Că cu siguranță ea pro nu o să intre la turneu. Și aia, cine intră, intră, îl face pentru noi. Dar vreau eu așa ca să dau tot ce se poate din mine, tot ce se poate să câștig și eu, să fac o performanță bună. Că îmi place mult bot bash-ul, sincer, e pentru mine făcut game-ul ăla. Să stau așa liniștit în banca mea.
Hai mă, Zana Brazi. Zana Brzi. Bine, Zana Brazi. Foarte bună, Dragoș. Bună anul, Madalin, Veto, Ibor, Nevi, Bogdan, ce mai echipă? Mama, dacă ar fi de 6v6 să ne strângem cu toții, cred că am rupe. Așa m-am gândit și eu. M-am gândit chiar eu să fac un turneu de genul ăsta. De 6v6. Și să-i strângem pe cei mai buni din România. Să facă spectacol. Vreau ăsta încă e aici. A murit? De 24 de ore, vamos. Majesta Măreț mă dă Mars, cred că facem live. Nu de abonați chiar să fac live de 24 de ore, da mă, gaming. Hai să fac 1.000.000. Fresh, dacă tu vii după 7 ore 36 pe live, logic. Mă dă mai bine faci full bot bash? Salut, Remusa. Ia uite mă, Răzvan are 2. Hai, Răzvane, la jiuacă. A intrat ca să iese, mă. Câlă, da, bravo. Joi solo. Ce să banăm, ce să banăm, ce să banăm, ce să banăm. Bro, hai da, nu știu ce să zic. Unu a dat și Germania gol. Și ce minut este? Botbeș 3v3 ca pe America. Da, și fără emote-uri. M-am gândit și la asta, mă crezi? Și păi am și vorbit și mă gândisem așa. Să fac un turneu în primele 3 faze de bloc dash, laser la Valent. Și în finală să pun botbeș. Să ne strângem cei mai buni și să luăm și pe Ciocan, care se pricepe foarte mult pe botbeș. Și pun fără emote-uri. Și încercăm să facem performanța acolo, mâncați-și curat. Aia, că așa face și Cortus, mâncați-și. Așa face și Cortus. Ia toți străinii, bagă numai bloc dash și se bazează că o să câștige turneul sau o să câștige niște gemuri frumoase. Uite așa. O să mă pun și eu pe turnee șmecher. Mâine cu mine Iago și Ibor la Revo. Bă, n-ar fi rău, Alexandra. Da, vedem dacă îi băgăm de un episod. Iorpic, hai să dăm și meciul ăsta, tăticuțu. Că e târzius. Max, hai că Max. Cu pingul pe care l-am, numai Max nu joc. Bă, dar vezi că au luat ăia com bun rău de tot. Da, Samu e român plecat în Spania. Dar eu nu înțeleg ce și-o fi pus acolo, bro. Și-o fi pus ori aparat din ăla, nu știu, ori și-a pus căști. Nu înțeleg, îl văd pe Samu cu de-alea pe lângă urechi. Cred că aparat de la de auditiv ca să audă mai bine sau ceva de genul ăsta, că nu înțeleg. Nu cred că sunt căști alea. Te-ai uitat, Nina, ai văzut?
Nu m-am uitat. Skin-ul cu urcare mâine trebuie să vină. Oh, sweetie. Mâine nu, Alexandra. Bine acolo, Răzvan. Bine, brota pe 7 decembrie, vamos, da. Chiar că. Chiar e școală doar luni și marți. Cum adică doar luni și marți? Zic că la finală, cu modă jucând, finala mondială. Dragoș, o să mai fac, bro, clar. Ca nu știu când. I'm detecting seismic activity. Eureka! Când faci puși pe Brazil Stars, pe Brașov Stars. Mai bine spus. Păi dar cum ar juca ea japonezii, frate, în jos, așa cu capul? What? Ce misiune am făcut? Să joace așa. Pe margine. GG, bro. Look at the eyes, Chico. They never lie. Ți-am dat să rămân în Discord. Că vrei să intri unde mi-ar face mare plăcere. Poate că o să intru când o să am timp pe Discord, Alexandra. Ce banează la, mă, baz? Bă, Diana, tu e destul de enervant.
place mai mult Stumble sau Brawl Stumble, clar. În momentul de față. Trebuie să iau Buster. Deci că săptămâna asta se învață doar luni și marți? Cum naiba? Deci e 27, 28, 29, 30. Păi miercuri și joi e pauză? Și vineri? De ce și pe 30? Deci miercuri pauză, joi pauză, vineri, sâmbătă și duminică? Nu știam. Hai, Sfântul Andrei. Știu că pe 1 decembrie e ziua României. Ce tare. Îmi dau înapoi de mici la turetă. Și Sfântul Andrei și 1 decembrie. Nice. Înseamnă că mai bine facem live miercuri decât să facem mâine. Sincer. Miercuri live, joi live. Ca așa marți dacă aveți școală. Am văzut jocul ăla Bomber Ground. Sincer l-aș testa așa puțin. E o copie între Brawl Stars. Am văzut, bro, Bogdan, mi-au zis băieții, GG băieții. Da, păcat că v-a bătut Cardi. Bro, n-am pus emote azi pe cont secundar. Dar jocul e foarte greu. Bun jucători. La 0. GG. Și am urcat pe locul 2. No way, bro. Petru Cătă e cu Claudiu. Nu știu dacă să mă mai joc și pe celălalt cont, poate ulterior. Citește mai sus. Copia brosaza Antonia și la stamă sau unele. Am văzut! Am văzut că l-au copiat la greu. Aoleu, chat-ul nu mai merge. Mi-apare o maimuță. Maimuța Cita. Care e zăpăcita. Da, cam asta a fost și live-ul. Vă mulțumesc o dată pentru sine și că ați fost alături. Ne vedem miercuri, dacă ziceți că e pauză și e Sfântul Andrei. Miercuri și joi cu turneu. Trebuie neapărat Nin ca să facem poză pentru ziua României. Să facem o poză, știi, ceva aniversar de ziua României. Că nu cred că au ăștia ceva împotrivă că e ziua României și vom face noi turneu și punem poză. Până la urmă.
Marți, cred că pauză, nici nu bagă ăștia turnee marți, aia e problema. A, și joi e turneul și lui Samu, dar nu e problema că nu. Noi o să facem dacă e joi dimineață. Adică dimineață, la ora 12 dau drumul la live și turneul să fie undeva la ora 2-3, cam așa. Deci nu o să ne intercalăm cu Samu în niciun caz. Pentru că noi avem pauză, ăștia de afară n-au nicio legătură cu noi, că ăștia de afară doar nu e ziua și în Italia, Franța, Spania, e doar ziua României. Deci ne interesează să joace românii cât mai mult. You know? Aș pune mai puține gemuri intrarea, dar ne dă și reward-urile mai puține dacă e. În fine, toate cele bune, ne vedem cu episod mâine clar și cu live vedem. De miercuri încolo probabil, mâine cred că o să bag dacă e un episod și vedem cu ce echipă, dacă e poate joc cu Alexandra. Noapte bună tuturor, seară minunată, vă doresc, pa, pa!